Fă 3 cruci și zi, Doamne ajută, când treci pragul casei, fie ca să ieși, fie ca să intri, căci lumea din întâmplări se alcătuiește, iar întâmplarea e noroc sau nenorocire, și nimeni nu știe dacă e rău ori bun ceasul în care a pornit, nici dacă va face ori nu ceea ce își pune de gând. Busuioc însă, bogătoiul, era om care știe ce voiește, pe vrute, pe muncite, pe chibzuite. El ajunsese gospodar ce ară, cu 4 pluguri, 10 zile de-a rândul, și seamănă brazdele numai cu grâu bobales, și de aceea se putea simți destoinic a scoate la capăt lucruri pe care alții nici măcar de gând a și le pune nu se încumătau. Se ivise holera în țară, iar Busuioc nu voia să știe de dânsa. Holeră în timpul secerișului? La aceasta nu s-a gândit și nici acum nu voia să se gândească. Avea 40 de iuguri de pământ, acoperite cu grâu, un singur lan ce șovăie mereu, sub sacina de spicuri grele. Holeră, neholeră, el trebuia să-și adune rodul în timp de 3 zile, căci puțin se scutură de la cei săraci, dar mult de la dânsul. Și de la mulți, mult s-ar scutura în fiecare an și încă mai mult, an și an de-a rândul, dacă n-ar fi brațele pădurenilor flămânzi. Simțind apropierea timpului de secere, pădurile se pun în mișcare, colibă cu colibă, sat cu sat se adună, văile pornesc întregi spre câmpia întinsă și în câteva zile, cât ține locul din Mureș, până în părțile orăzii și până la izvoarele crișurilor, nu mai rămân prin sate decât moșnegii neputincioși, babele bătrâne și copiii nevrâsnici. Setea de viață îi ia și îi duce pe toți la sărbătoarea cea mare, ce se ține în fiecare an, odată pentru împărțirea pâinei de toate zilele. Acum, stăpânirea oprise această sărbare. Se dăduse de știre și cu toba prin sat și în auzul oamenilor adunați la biserică, precum că nimeni nu are voie să părăsească hotarul satului său, nici să primească de seceriși oameni din alte sate. Să văd eu cine mă oprește pe mine, am strânge rodul muncii mele, striga Busuioc. Curată nebunie! De unde ia stăpânirea puterea de a ne opri pe noi pe toți? La asta nu s-a gândit? Într-o mână e, măi, omule, vrei să mor de foame, iar în cealaltă, bagă de seamă ca nu cumva să dai de holeră. Apoi tot mai bună e holera. Parcă dacă mi-a fi dat să mor de holeră, stăpânirea o să șteargă data mea de acolo unde s-o fie aflând. Ți-e scris, ți-e scris, nu ți-e scris, nu ți-e scris, și sănătate bună. Socoteala lui Busuioc era făcută. N-avea decât să puie caii la câteva căruțe, să plece la păduri, ca să-și aducă oameni, și apoi ar fi vrut el să știe care e acela, un om din Curtici, care ar îndrăzni să facă gură. Măi, taică, eu zic să mă duc eu, grăi Iorgovan, iar Iorgovan era feciorul tătânesu. Busuioc nu prea stătea de vorbă cu oamenii și unul dintre oamenii cu care mai ales nu stătea de vorbă era fiul său Iorgovan. Iorgovan era cei drept mai tânăr decât taică său, însă tocmai fiindcă era mai tânăr și fiindcă îl avea pe Busuioc, bogătoiul tată, învățase mai mult în viața lui și era oarecum mai cu minte. Asta o simțea Iorgovan, iar Busuioc o știa și în fundul inimii lui se bucura de ceea ce știe. Iorgovan umblase 5 ani de zile la școlile din Arad. Era vorba să se facă domn, fiindcă avea pe ce. Și Busuioc visa nopți întregi de domnia feciorului său și nici n-avea de ce să nu viseze, fiindcă feciorul său era bun școlar. Într-o bună dimineață se pomenește însă cu el acasă. Taică, eu m-am gândit să mă dau și eu la plugărie, îi zisese el atunci. Busuioc s-a uitat lung la el, a mai stat pe gânduri, apoi l-a întrebat. Care va să zic că rămâi și tu plugar ca mine? De ce nu mi-ai spus-o tu asta mai înainte? Pentru că îmi ziceam, a răspuns Iorgovan, dacă îl întreb, știu că n-are să voiască. Dacă o fac, știu că are să-i pară bine odată. Iar dacă aștept până ce s-o mai gândi și el, mă tem că o să-mi treacă pofta. Așa-i, gândise Busuioc în el, tot mai bine plugar de frunte decât boier de rând. Însă Busuioc era om însurat, el unul și cu nevasta 2, iar nevasta lui îl avea frate pe popa din Socodor, o avea soră pe preoteasa din Otlaca, mai avea și veri și verișoare, și e greu lucru să ai neamuri multe și să te temi de gura lor. Busuioc nu știe să-și ție feciorul în frâu. Asta n-ar fi voit Busuioc să o zică neamurile nevestei sale despre dânsul,
pentru că avea și el neamuri, și acestea se supărau când acele îl grăiau de rău, și apoi se supărau și acelea când știau că acestea s-au supărat, încât Busuioc se bălăbănea cât un an de zile până ce ajungea să le împace. A se bălăbăni, a se trudi, a se lupta cu cineva, a se certa. El se duse dar la Popa, fiindcă Popa era cel mai cu minte dintre toți. "Lasă-l, frate," a grăit Popa, "că el știe mai bine la ce-l trage inima." De atunci Iorgovan tace, face și așteaptă ca taică-său să se bucure, iar Busuioc e tată și se bucură chiar și atunci când nu prea are de ce. Cu toate acestea, acum Busuioc stete pe gânduri. De mai cu minte era fiul său mai cu minte. Acum însă nu era vorba de minte, ci de trecere, și trecere tot el, tatăl, avea mai multă. Știa pe toată lumea și toată lumea îl știa pe el. Nu intra în mintea lui gândul că i s-ar putea pune cineva în drum când îi zice: "Eu sunt Busuioc de la Curtici." Așa era. Lui nu îi se punea nimeni în cale. Însă Iorgovan era mai mult ca dânsul, feciorul lui Busuioc. "Bine, băiete, dar bagă de seamă," răspunse tatăl. Și nici nu ar fi fost rău dacă Iorgovan, tot ca și alte dăți, ar fi fost povățuit numai de gândul că îi va părea odată bine bătrânului. Era cu minte Iorgovan, însă mintea este și ea după timpuri și împrejurări. Băietul era de 20 de ani și mai ales în timpul secerișului ar fi slabă de tot mintea de 20 de ani, prin care nu trece, fie chiar numai pe fulgerate și câte un gând zburtalnic. Secerișul este o sărbătoare și Iorgovan voia ca pentru această sărbătoare el să-i aleagă pe oameni, și cosași, și legători, și fete ce trec de-a lungul brazdei să adune în urma cosașului mănunchii sub secere. Lucrul fusese minunat. Erau flăcăi sprinteni și la vorbă și la lucru, un cimpoieș și 2 lăutari, era și o gură spartă, erau și fetele tot una și una, încât iarna toată Iorgovan numai seceriș a visat. Iar în mijlocul secerătorilor îi se ivea totdeauna Simina, fata crâsnicului de la Zimbru, și îndată ce îi se ivea Simina, el trecea cu gândul de la seceriș la trier și de la trier la culesul viilor, fiindcă Simina nu a plecat decât abia pe la fiertul vinului. Crâsnic, paracliser, țârcovnic. La casa lui Busuioc e totdeauna de lucru pentru o Simină, pentru tatăl ei și pentru încă 2-3 oameni ce se țin de dânsii. Dar cu Simina n-ar mai fi voit Iorgovan să deie față. Asta și-o pusese el de mult în gând. Prea așeșise din fire pe atunci, era bine că s-a dus. Nu-i vorbă, de câte ori se gândea la dânsa, el își făcea mustrări că n-a sărutat-o nici măcar odată. Nu era băiet rușinos de felul lui și chiar în cele dintâi zile a voit să o facă. "Tu știi că eu te las de bunăvoie," îi zisese ea atunci. "De ce vrei să o faci cu Deasila?" De acolo înainte el nu mai voia să o sărute, iar acum, cu un an mai bătrân, îi era ciudă că n-a voit și n-ar fi vrut să deie față cu dânsa, pentru ca nu cumva să-l împingă păcatul, a arăta că poate voi, dacă vrea, chiar și mai mult. Nu dar la Simina se gândea Iorgovan, ci numai la un fel de Simină, care vine și trece și nu lasă în urma ei decât o scurtă părere de bine că a fost. Lui Busuioc însă nici măcar atât nu-i trecea prin minte, și când Iorgovan și-a făcut cele 3 cruci și a zis Doamne ajută, tatăl se gândea la cele 40 de pogoane ale sale, iar feciorul la secerătoare. Doamne ajută, grăi și șofron, sluga, care nu se gândea decât să facă treaba în care îl trimisese stăpânul său. Busuioc avusese dreptate. N-avea stăpânirea destulă putere spre a-i opri pe oameni pe la casele lor. Serile de iarnă ei își petrecuseră timpul, povestindu-și unii altora cele ce văzură peste vară la câmpie, primăvara îi opreau mereu pe drumeți în cale, ca să afle de la dânsii cum stau sămănăturile de pe șes, iar acum știau cu toții că anul a fost mănos și așteptau cu nerăbdare să le vie vestea că spicul a îngălbenit. Îndată dar ce le-a venit vestea, ei s-au pornit la vale. Și adică de ce să nu pornească? Pe la dânsii nu era holeră. Porunca stăpânirii? Stăpânirea nu cerea nimic de la dânsii. Îi oprise numai pentru că voia să le facă bine, ferindu-i de primejdie,
și treaba lor era, dacă voiesc ori nu, să se împărtășească de această binefacere. Așa înțelegea toată lumea treaba și de aceea, când oamenii au început să plece, slujbașii satului, care erau și ei tot oameni ca lumea, se făceau că nici nu știu, nici n-aud, nici nu văd, iar după ce drumurile s-au umplut, i s-au trimis stăpânirii răspuns, precum că n-a fost cu putință să-i oprească pe oameni pe la casele lor. Drumul de țară de pe Valea Crișului Alb, ajungând în apropierea șesului, la Maghierat, se despică în două și o parte din cete o ia prin Pâncota spre mijlocul șesului, iar alta apucă spre Șiria ca să înainteze la Arad și să treacă Mureșul în Banat. Sosind la Șiria, cetele trec de-a curmezișa prin sat și se opresc în bătătura de la marginea câmpiei. Aici e începutul. Satul se întinde la poalele celui din urmă șir de dealuri, din sus de sat locurile sunt sădite cu vii și mai sus coastea e acoperită cu târși. Tufă. Pe culmea plaiului se vede marginea pădurilor, iar într-un vârf ieșit înspre câmpie, cel mai înalt dintre toate, se ridică zidurile părăsite ale Vilagășului, o cetate veche, de unde ochiul străbate toată câmpia, cât pătrunde zarea de lumină. Iorgovan plecase de la Curtici, înspre amurgul serii, și mâna drept spre țuguiul Vilagășului și mâna iute, fiindcă îl mâna și pe el ceva înainte. Iar Șofron se necăja că Iorgovan mâna așa de iute și zicea mereu, ce-o fi având de așa de neastâmpărat? În curând apoi se însără și Iorgovan îl lăsă pe Șofron departe în urma sa. Dealurile se ridicau ca niște ziduri întunecate în fața lui. Se iviră apoi unul câte unul și focurile băieților ieșiți cu vitele la pășune și iar se vedea cetatea, care acum stătea în zarea roșiatică a unui foc mare, ca o mogâldoață nemișcată. Era înspre miezul nopții, când el ieși dintre holdele din hotarul Șiriei și apucă drumul cel mare. Plecat cu gândul de lungă călătorie în treburi grele, el era dus cu gândul lui, departe înainte, și de câte ori vedea cetatea înaintea sa, îi era parcă n-a plecat încă și iar mai îndemna caii la pas iute. Însă om era și el. În cele din urmă începu să moțăie și caii, obosiți și ei, simțind că li se slobot frânele, o deteră în pas domol de tot. Apropiindu-se de sat, el deodată se trezi din oboseala lui. De mult încă îi păruse că aude așa, din când în când, cimpoi și ceteră, și fluier, și chiote zburdalnice. Trecând acum un pod de piatră, îi se iviră și focurile de la marginea satului, dinpreună cu lumea ce se îndesuia prin zarea lor. El sări în picioare ca să vază mai bine, apoi strânse frânele și trase cu biciul între cai, iar aceștia, nedeprinși cu biciul, își luară zăbalele în dinți și îi se întinseră drumului, încât oamenii de pe la focuri, speriați de goana lor, grăbiră din toate părțile să li se puie în drum. Oprind caii, Iorgovan se uita amețit împrejur. Lume, lume și iar lume, sute și sute, mii de oameni, un bâlci întreg și tot nu era bâlci, fiindcă la bâlci sunt și care, sunt și șetri, iar aici nu erau decât oameni vii, oaste întreagă și tot nu era oaste, fiindcă aici erau pe câți flăcăi, pe atâtea fete. Și precum privea și precum asculta din drum, el nu putea să înțeleagă nimic. Pe aici, pe acolo, câte un foc și oameni, grămezi, unii întinși pe jos, alții îndesuindu-se, cei mai mulți jucând, cimpoi, lăutari, fluierași, cântece, chiote și vorbă, vorbă, care le leagă toate și le împreună în o singură bâșbăitură. Iorgovan era foarte nenorocit. Plecase în cale lungă și plecat abia, se simțea la sfârșitul călătoriei. Știuse el că va găsi pădureni la Șiria, dar că va găsi atât de mulți, încât să nu mai aibă nevoie de a merge mai departe, la asta nu s-a gândit. Dar acum era vorba să vadă ce era de văzut. El sări din căruță, desprinse caie pe delături și plecă spre mulțime. Oamenii erau veseli și Iorgovan își speriase somnul. Văzându-se dar în mijlocul gălăgiei, repede îi trecură prin minte 3 gânduri deosebite. Bani ai? Am. Aici nu te cunoaște nimeni
și nimeni nu te bagă în seamă. Cine știe dacă o să-ți mai fie dat a vedea încă o dată un lucru ca și acesta. O să-l trimit pe șofron cu căruțele la vreun birt din sat și o să mă duc eu ceva mai târziu. Căci erau aici multe pe care omul trebuie să le știe și să le vază. Câțiva pași de la drum, el dete peste o grămadă adunată, împrejurul unui foc de vreascuri. Unii ședeau pe jos, iar alții stăteau în picioare, dar toți ascultau neclântiți cântecul unui moșneag ce ședea pe un fedeleș de lângă foc. Fedeleș, butoiaș de diferite forme, în care se ține și se transportă apa și vinul. Era cântecul lui Novac. Iorgovan îl mai auzise, pare însă că nu tot astfel, și se năcăjea că nu poate să-l auză destul de bine în gălăgia cea mare. În dosul lui, un fluieraș și un lăutar cântau ardeleana, iar un flăcău de cei cu gura spartă luase 5 fete și le juca. Lumea adunată împrejurul lor izbucnea la toată șotia lui în hohote și iar se stăpânea, ca nu cumva să-i scape vreo vorbă pe neauzite. Iorgovan, auzind chiotul și hohotele, se întoarse în călcâi, apoi tresări, rămase o clipă nemișcat și se dete câțiva pași înapoi. Îi trecuse ca o săgeată prin inimă. Una dintre cele 5 fete era Simina. Nu era Simina. Era numai o pădureancă, o fată, și pădurencele și fetele, mai ales pe la miezul nopții, seamănă unele cu altele. Dar dacă nu era Simina, putea să fie. Era un lucru firesc să fie. Trecuseră luni de zile de când nu o mai văzuse în gândul lui. Știa numai că a văzut-o, știa cum fusese, dar nu mai simțise acreala de care i-a fost cuprins tot sufletul în timpul cât a stat dânsa la curtici. Acum, dinpreună cu oamenii de la păduri, îi se ivi și chipul pădurencii și simțământul de acreală, nu amărăciune, acreală ca și acreala vinului stătut de fiert și încă nelimpezit. Cât a stat dânsa la curtici, zâmbet în fața lui nu s-a evit. Mâncarea lui n-a fost mâncare și somnul lui n-a fost somn. Și totuși, de câte ori era vorba de plecarea ei, îi venea să râcnească și își înfigea ghearele în șolduri. E grozav lucru când vrei să nu voiești ce vrei și simți că nu poți voi nimic, ci te duce altul după cum te poate. Și lucrul ăsta grozav îl simțea Iorgovan și acum. Tremura în tot trupul. N-ar fi voit să deie față cu dânsa, dar voia să o vază, să o găsească, să afle dacă e aici ori nu, pentru ca nu cumva să-l zărească ea pe el și să se lege de dânsul. Și fiindcă sufletul îi era plin de dânsa, oriunde se uita, tot pe dânsa o vedea și de câte ori se încredința că tot nu e dânsa, iar o vedea în altă parte. Trecuse în lung și în lat, în cruciși și în curmeziși, mergând la început îngrijat și fricos, și apoi mai iute și tot mai iute, dând cu cotul la dreapta și la stânga și vârându-și mereu capul printre oameni. Pe cine cauți câmpiene?" îl întrebă un flăcău. Iorgovan rămase încremenit. Eu? Pe nimeni," răspunse el. Am venit și eu să văd." Se dăduse de gol, se făcuse de rușine, își arătase slăbiciunea. Dar de unde îl cunoștea pădureanul? De unde? De pe port. Dar prost mai sunt, strigă el. Fiește care sat are portul lui. N-avea decât să caute un zimbran, pentru ca să afle de la el dacă Simina este ori nu aici. Nu era Simina și nici nu era vorba să vie. Nu era, știa că nu poate să fie, dar el cu toate acestea o vedea mereu. Se uitase parcă prea cu din adins în soare și îi scăpărau ochii. În zadar, o Simină, o pădureancă era pe lumea aceasta și de aceasta el nu putea scăpa. Se temuse că o va găsi aici, iar acum, după ce știa că nu o poate găsi, era nemângâiat și venea să plece drept la Zimbru. Șofron, găsind căruța în drum, s-a năcăjit că Iorgovan a lăsat caii plini de spumă în răcoarea nopții, a dus apoi căruțele la birt, le-a dat cailor nutreți și s-a întors și el în bătătura de la marginea satului. Ei, ce zici, cum îți place?" întrebă trezit și el din somn. Mai știu și eu," îi răspunse Iorgovan. Prea îi păreau molatici pădurenii. Erau veseli, nu-i vorbă, jucau, chiuiau, râdeau, dar Iorgovan ar fi voit să-i vază ieșiți din fire, ca să-l iei și pe el pe dinainte. Degeaba, veselie adevărată fără de vin nu se poate. Haid să facem noi una, încât să-i meargă vestea," strigă el. A dovadă de vin, tovarăși o să ne găsim noi."
O vadră, două, multe vedre putea feciorului Busuioc, dacă voia, iar tovarăși, slavă Domnului, se găsesc tovarăși. În amurgul zilei, flăcăii frământau pământul, iar Iorgovan ședea pe fedeleșul de lângă focul de vreascuri, bătea din palme și striga mereu: "Hupa, țupa, hupa, țupa, hop!" Abia odată de 2 ori atinsese bocala cu vin, era însă amețit, rău amețit. Deodată ochii îi se umplură de lacrimi. "Nu mai vreau!" strigă el îndârjit. Apoi se ridică și o luă spre sat. 3. Șofron, om ca de 30 de ani, fusese cătană împărătească și era de mai mulți ani acum slugă cu simbrie. Știa dar ce este datoria și porunca stăpânului. Câtă vreme vedrele erau pline, și-a făcut și el parte cuvenită din ele, iar partea lui era mare. Tocmai mătăhală nu era șofron. Te uitai însă la el și simțeai că nici cu parul, nici cu păharul nu-l poți doborî. Înalt nu era afară din seamăn. Era însă ciolănos, lat în numeri și greu în tot trupul, un om care duce la tăvăleală. Cu toate acestea, întorcându-se la birt, pământul îi se legăna sub picioare și drumul de țară îi era prea îngust. Ajuns la ușa grajdului, el se opri și-și adună toate puterile ca să stea drept. "Sunt amețit, nu-i vorbă," își zise el. "Rău amețit, dar beat nu sunt. Busuioc e om cinstit, Iorgovan e băiet de treabă, jupâneasa Vica e bună și ea, de tot bună. Ei, și cei mai departe. Prea puțin îmi pasă, tot mă însor la toamnă." Și putea șofron să se însoare. Avea bănișori dați cu împrumutare, avea un loc de casă în Curtici, intrase slugă la Busuioc pentru ca să și-l câștige nași. Toate erau gata, numai nevasta mai lipsea. Iar acum nu era beat șofron, era însă amețit și ar fi voit să aibă nevastă ca să poată săruta pe cineva. Așa era el când era amețit. Îi era dragă lumea toată. "Bună dimineața!" zise el intrând în grajdi. "Bună să-ți fie inima!" răspunse tot el, deoarece caii, cărora le zisese bună dimineața, nu-i puteau răspunde. "Dar fân mai aveți dumneavoastră? Ia vino, mă rog, și te uită." "Bun, bun," zise el iar, încredințându-se că este fân. "Da, bun." Însă vulpoi, unul dintre caii de la căruța lui Iorgovan, stătea gânditor și nu mânca. Șofron își încreți sprâncenele, îl apucă de urechi și îl țuțură, apoi se dete înapoi și grăi: "Șofroane, lasă, nu te năcăji. Culcă-te să tragi un pui de somn. Dar bagă de seamă să nu te fure somnul, șofroane, că e ziua, șofroane, și ai treabă, șofroane." Culcat apoi în ușa grajdului, cu capul pe prag, el în curând începu a zâmbi prin vis. Când se albea de ziua, el sări sprinten în picioare ca să ada pe caie și să-i țesele, iar când soarele se ivea din dosul dealurilor, el se întorcea în bătătura de la marginea satului ca să vadă ce-i și cum și să-i poată da stăpânului său răspuns pe când se va scula. Șofron, pădurean și el, știa să vorbească cu pădurenii, tocmai de aceea însă în curând simți că a nevoie se va înțelege cu dânsii. Nici nu voiau pădurenii să stea de vorbă cu dânsul. Cei mai mulți ziceau că nu rămân pe aici, ci trec în Bănat, unde ziua se plătește mai bine. Alții îl amânau pe mâine, pe poimâine, zicând că nu știu încă cum se vor hotărî prețurile. Iar puținii care erau gata de a merge chiar de pe acum la lucru, cereau niște prețuri de te spăriai de ele. Trebuia să le plătești, zilele pierdute pe drum și osteneala drumului. Apoi anul era bun, dar din dar se face. Apoi veniseră mai puțin ca într-alți ani, apoi și mai ales era holeră și degeaba omul în gura morții nu intră. Dar toate acestea calea valea. Vorba era că nu se găseau oameni pe placul lui Busuioc. Busuioc își făcuse socoteala câți cosași, câți legători și câți mănucheși îi trebuiau pentru ca să-și poată aduna rodul în timp de 3 zile. Pădurenii aveau însă alte socoteli. Voind a pleca la seceriș, ei se adunau în cete de câte 5 până la 100 de inși. Fiecare din aceste cete are apoi un om al ei care se învoiește pentru ceata lui. Oameni răsleți nu se găsesc, deoarece pădureanul, odată cu capul, nu se desparte de ceata cu care a plecat. Degeaba se căsnea de-al șofron să adune numărul poruncit de Busuioc. Odată erau prea mulți cosași, altădată prea mulți legători.
Dar ceea ce era mai rău, se nimereau totdeauna prea mulți care nu fac nicio treabă. Fiește care ceată de cel puțin 8 inși are câte un cimpoieș, o lăutar și câte un băiet care poartă fedeleșul cu apă în urma secerătorilor, iar lăutarul e socotit drept cosaș și băietul drept mănucheș. Busuioc hotărâse un cimpoieș, un lăutar și 2 băieți, iar lui Șofron se nimereau câte 4 lăutari, 2-3 cimpoieși și câte 5-6 băieți. Să facă Iorgovan ce voiește el, grăi Șofron, și se întoarse necăjit la birt. Mai rău se năcăji când află că Iorgovan tot nu s-a sculat încă, iar după ce se duse la grajdi, el începu a se scărpina la ureche. Vulpoi stătea cu urechile dăbălate și făcea zâmbre. Zâmbre, boală a cailor. Am zis eu, grăi Șofron. Are ceva Iorgovan, trebuie să aibă. Ziceam eu încă de ieri că omoară caii. Astă noapte i-a lăsat asudați în mijlocul drumului, iar acum doarme ca nealte dăți. Îl știa om care nu primește să fie purtat de slugile tătâne său. Dar Vulpoi era bolnav și năcăjit cum era, Șofron nu mai avea răbdare și trebuia să-l trezească. Iorgovan dormea și nu dormea. Nu știa nici el singur ce face. Obișnuit a se scula de dimineață, el s-a trezit deodată cu Șofron, dar nu-i venea să se scoale. Îi era greu să mai deie față cu oamenii care îl văzuseră peste noapte și închise iar ochii pentru ca să fugă din lume și să nu mai știe nimic. El se uită dar cam supărat la Șofron când acesta-l trezi. Ce-ți pasă?" îi zise apoi. Nu cumva ai voi să-mi stric și cheful, ca să nu rămâi numai cu paguba. Lasă-l să piară, dacă n-are zile." Și iar închise Iorgovan ochii. Ar fi voit să doarmă mereu și să nu se mai trezească tot el însuși. Dar el nu mai putea să doarmă. Un cal, puțină treabă, dar nu era bine. Tot n-ar fi vrut Iorgovan să păgubească. Însă el voia să-i arete lui Șofron că prea puțin îi pasă și nu s-ar fi sculat ferească Dumnezeu, nici n-ar fi întrebat, după ce se sculă, despre Vulpoi. Ce-i cu oamenii?" întrebă el, uitându-se așa cam pe furiș în fața lui Șofron. Să vii să vezi," îi răspunse Șofron. Sunt ori nu sunt? Sunt și nu sunt." Vorbește-mi cum se vorbește," grăi Iorgovan mai răstit. Ai fost? N-ai fost? Ai găsit? N-ai găsit?" Am găsit și n-am găsit," îi răspunse Șofron. Așa cum cere nenea Busuioc, n-ai putea să-i adun decât în sat, din plin. Atât îi mai trebuia și lui Iorgovan. Dacă nu putea să doarmă, ar fi voit să meargă mereu înainte, până ce nu va ieși din lume. Atunci pune cai ca să mergem mai departe," zise el hotărât, și se duse ca să facă socoteala conacului. Șofron puse cai la căruța sa 3, iar la a lui Iorgovan numai 2. Iorgovan se urcă în căruța cu 2 cai, întocmai cum s-ar fi urcat când ar fi fost cu 3. Slavă Domnului, feciorul lui Busuioc n-avea nevoie să-și piarză rostul pentru atâta treabă. Dar omul tot om rămâne. Cu pielea cum rămâne?" întrebă feciorul lui Busuioc. O să o găsim aici," îi răspunse sluga. Mână tu înainte." Șofron ieși cel dintâi din curte, iar Iorgovan rămase în urma slugii. Mare minune," grăi Șofron. Firar să nu-i fie de ochi." 4. Noaptea pe la cântatul cocoșilor, Iorgovan era la Cil și se bălăbănea cu Iuțu, un om de acolo din sat, în vreme ce Șofron dormea la locul lui, în ușa grajdului, cu capul pe prag. Care va să zică, mâine dimineață ești cu oamenii aici. Las pe mine, grăi Iuțu. Dacă nu găsesc în Cil, caut prin satele de prin prejur. Am până dimineață timp să cutrier toate satele, până în Dulcele și Zimbru. Iorgovan tresări. Nu e departe Zimbru de aici?" întrebă el fricos. Cale de 1 ceas și nici atâta," îi răspunse Iuțu. Țiu mereu drumul de țară până la Iosășel, iar de aici apuc valea la stânga și ies drept în Zimbru." Haid, pleacă, nu pierde timpul," grăi Iorgovan cuprins de neastâmpăr. Rămânând apoi singur, el începu să se plimbe prin curtea mare și deșartă. Avea destul timp până dimineață. Putea să meargă și să se întoarcă, fără ca să știe Șofron în ce treburea umblat. Însă caii erau obosiți, păgubise odată și Șofron dormea în ușa grajdului. Era o nebunie. De ce să se ducă? De ce să o vază? Ce avea el cu dânsa? Nimic, nimic, nimic.
Era o mare nenorocire pe capul lui pădureanca aceea, dar îi ieșise odată primejdea în cale și nu se mai putea feri de dânsa. Îl apucase odată gândul de a se pune călare și nu mai putea. Răcoarea nopții, lumina lunii, umbrele copacilor, toate la dimeneau. Culcă-te și dormi, zise el îndârjit. Apoi se duse drept spre o claie de fân, ce se afla în fundul curții, își găti un culcuș și se culcă și închise iar ochii. Somnul însă e câteodată primejdioasă scăpare. S-a căznit cât s-a căznit, a și adormit de la o vreme, dar îndată ce l-a cuprins somnul, el a și pornit la drum, iar în vis căile sunt scurte și pornit odată, nu se mai opri decât acolo unde îl ducea gândul lui. În cele din urmă se trezi speriat din somn, se uită zăpăcit împrejurul său și, dându-și seamă că tot n-a plecat încă, sări în picioară și se duse la grajdi. Nu era decât pe jumătate treaz și dacă s-ar fi culcat iar să doarmă, dimineața n-ar fi putut să-și dea seamă. A visat oare lucrul acesta, ori l-a făcut în aievea. Cu toate acestea, el îl luă de la scară pe cel mai prost dintre cei 5 cai. Șofron sări în picioare gata de a-l umfla. Stai pe pace că eu sunt, grăi Iorgovan încet. Ce vrei să faci? Mă duc să caut secerători. Șofron așteptă să iasă cu calul, apoi se culcă iar cu capul pe prag și dormi liniștit mai departe. Nu o să mai fac eu în viața mea lucrul ăsta cu atâta poftă, își zise Iorgovan după ce se văzu ieșit în drumul cel mare. Drumul până la Iosaș e plăcut, chiar și ziua, dar încă în zor de zi, pe răcoare, la lumina lunii, și Iorgovan îl trecea ca prin vis. Însă numai de la Iosaș înainte era, mai ales pentru el, omul crescut la câmpie, țara minunilor nespuse. Aici, drumul apucă pe o vale mai strâmtă, țiindu-se mereu de țărmurii unui râuleț zgomotos, acum printre țarine și fânețe, mai departe printre livezi și rariști și iar mai departe prin păduri, deseori pe sub stânci, ce atârnă greu de coastea piezișe, presărată pe aici pe colo cu câte un fir de mesteacăn. Se albea de ziua și păsările începuseră a zbura din creangă în creangă. Din când în când se auzea câte o gaiță ori câte un sturs, turturica gurăia, ciocănitoarea bătea în scoarța copacului, cocoșul sălbatic cânta de zori, iar privighetoarea, care îl însoțise pe Iorgovan în tot drumul lui, spăriată parcă de lumina ce începuse a se revărsa peste culmile dealurilor în vale, își urma cântecul cu îndoită patimă. Crescut la câmpie, Iorgovan n-ar fi crezut niciodată că sunt cu putință atâte frumusețe îngrămădite la un loc. Însă el n-avea timp pentru ele. Ceasul lui Iuțu ieșise de tot lung și Iorgovan își îmbărbăta mereu calul ca să nu-l apuce ziua pe drum. Era ziua mare, când valea se lărgi. În fund se ridica Moma, un munte înalt, cu coastele piezișe și acoperit de sus până jos cu pădure deasă, la dreapta un deal stâncos, iar la stânga alt deal mai prelungit, pe care se întinde satul cu biserica și cu morminții din sus de ea. Morminți, cimitir, țintirim. Iorgovan se opri și parcă venea să se întoarcă. Aici era Simina. Ce să-i zică, ce să-i facă, ce voia el cu dânsa? Putea el, om în toată firea, să-i spuie că a venit atâta drum de dragul ei? Ori putea să-i spuie că numai din întâmplare a nimerit pe aici? Dar de unde știa el ce poate și ce nu poate? Simina, fată harnică, se sculase des de dimineață, căci avea urzeală în război și la război hărnicia se măsoară cu cotul. Neacșu, tatăl ei, ieșise în pădure să caute lemn de juguri și ea ședea singură la războiul pus în opoiată din fața casei. La moarte s-ar fi gândit Simina, dar la Iorgovan nu. Nu-i vorbă, era un timp când se gândea și dânsa mult și pe când se gândea, se pomenea că plânge. Însă fetele nu pot porni ca flăcăii pe urma gândului lor, ci stau și se gândesc și așteaptă și plâng, iar gândul te părăsește când vede că nu te iei după el și atunci se curmă și plânsul. Era frumoasă Simina și se știa frumoasă. Încă pe când era copilă, simțea că toți se uită după dânsa, iar de când se făcuse fată mare, îi spuneau alții în fiecare zi că e frumoasă și se vedea și ea însăși în ochii flăcăilor. Iar fetele frumoase pot să aleagă din plin. Cu toate acestea, Simina nu și l-a ales ea pe Iorgovan. S-a nimerit așa. Pe când alți flăcăi se ațineau mereu după dânsa,
Feciorul lui Busuioc stătea deoparte și numai din când în când îi zicea câte o vorbă, pe care numai dânsa putea să o înțeleagă, și nici aceasta nu era vorbă de dragoste, ci vorba scurtă a omului ce vrea să-și ascunză durerea. Astfel a stat timp de 3 luni aproape de dânsul, iar când era să plece dânsa, el 3 zile de rândul n-a mai dat pe acasă, pentru ca nu cumva să dea față cu dânsa. Văzându-l acum intrat pe portiță, ea își curmă lucrul, aruncă ochii la el, puse încet suveica pe pânza întinsă, apoi se ridică și-și făcu cruce. Un fior, unul singur, îi trecu tot trupul și o aruncă cu 1 an în urmă. Îi venea să închiză ochii și să se răpea de la el. El însă venea zâmbind și liniștit, ca și când abia ieri s-ar fi despărțit de dânsa. Așa-i că te miri?" zise el oprindu-se în fața ei, însă fără de a privi drept la dânsa. Nu știu," îi răspunse ea, începând să tremure. Știu însă că îmi pare bine. Am venit să te iau la seceriș." Mai știu și eu," zise ea. Taica n-avea de gând să meargă ăst timp. Dar tu aveai?" întrebă el. Nici eu," răspunse ea hotărât. Atunci te-am văzut macar," grăi el cu glasul înnecat. Poate că e mai bine așa." Mai știu și eu," zise ea și lacrămile o năpădiră. Iorgovan își mușcă buzele și se uită împrejurul său. Ar fi voit să rumpă, să frângă, să spargă. Nu puteza să se uite drept la ea. Îi se închideau ochii când o vedea, căci simțea că îndată ce o vede și sare să o apuce și să o strângă în brațe, încât să-i piară pofta de a mai plânge. Degeaba te uiți," grăi dânsa, că nu-i nimeni acasă. Și chiar dacă ar fi, mie nu mi-e rușine să plâng." Atunci de ce plângi?" grăi el, apropiindu-se de dânsa. Am venit eu ca să te văd plângând." Mai știu și eu de ce ai venit," răspunse ea așezându-se și întorcând fața de la dânsul. Iorgovan începu să-și rumpă cu o mână unghiile de la cealaltă. În cele din urmă, el o apucă cu vârful degetelor de mânecă și îi zise: Simino, auzi tu, Simino? Fii cu minte. Uite, zău că am pierd și eu sărita. Și de ce?" Ea își șterse ochii și se întoarse spre el. Tot am vrut să te întreb," îi zise apoi, și nu știu de ce nu te-am întrebat. Ce vrei tu cu mine?" El dete din numeri. Nimic, știu numai că mi-ești dragă de mi s-au urât zilele." Dragoste în săc," zise ea. Eu dragă și tot eu arsă de dor." Așa-i," răspunse flăcăul, știu că e așa." Atunci dă-mi pace." Dar tu de ce nu-mi dai mie?" Ea se uită lung la el, dar nu-i răspunse nimic. Așa e," grăi Iorgovan strâmtorat. Tu nu ai alergat după mine, dar m-ai făcut pe mine să alerg. Dar cine știe, poate că e mai bine așa." El ar mai fi voit să-i zică multe și multe ar mai fi avut ea să-l întrebe. Dar mai departe urmau lucruri despre care el nu putea să vorbească și pe care ea ar fi voit să le afle oarecum pe sâmțite. Rămaseră dar tăcuți, ea șezând pe război, iar el răzămat de stâlpul șurii și cum stăteau așa, fiește care simțea că este un lucru de la sine înțeles să stea așa și să tacă. Așa i-a găsit Neacșu când s-a întors de la pădure. Adică-te cum vine lucrul ăsta?" se întrebă el, uitându-se nedumerit la Iorgovan. Nu știa nici el, se bucură ori se năcăjește. Dar de aceasta nici nu-l întreba nimeni. Vorba era să-și iei fata și să o ducă la câmpie. El stete pe gânduri. O singură fată avea. Dacă nici pentru asta n-ar fi avut slăbiciune, ce mai de om era și el? Să plece el singur la drum atât de lung? Asta nu mai făcuse niciodată în viața lui și nu putea parcă nici acum să o facă. Cine știe câte îi se pot omului întâmpla? Și totuși, tocmai în drumul acesta, el n-ar fi voit să aibă tovarăși om din satul lui. El se uită împrejurul lui, la casă, la șura cu războiul și cu sculele lui de dulgherie, la grădina cu pomi și la portița curții sale, se uită cu un fel de înduioșare, apoi grăi. Se înțelege că o să mergem. Trebuie să o facem și asta, ca să nu zicem că n-am făcut-o, adăugă iar mai încet, așa pentru dânsul. Iorgovan se simțea ca popa ce a ajuns cu chiu cu vai să-și puie patrafirul și când e vorba să înceapă slujba, nu știe să citească. Îi venea să le zică, uite, dar dacă ați venit la anul. Însă nici de asta n-avea destulă inimă. El porni călare înainte, iar pe dânsa o lăsă ca să vie în urma lui pe jos, până la Cil, se înțelege, numai până la Cil. De la Zimbru până la Cil, Iorgovan își ținea mereu calul în frâu,
deoarece cu cât mai mult se depărta, cu atât mai rău îi părea că a plecat. Sosind în sfârșit la Cil, el se plimba neastâmpărat și se uita mereu în drumul din care sosise, dar se uita pe furișate, hoțește, ca nu cumva să-l zăpsească Șofron. Parcă lui Șofron îi treceau de de-astea prin cap. Șofron, când o văzut pe Simina, se uită la ea așa din întâmplare, apoi se uită mai cu din adins, apoi rămase cu gura căscată și în cele din urmă simți parcă i s-ar fi stricat toată viața cât îi mai rămăsese și întregul suflet i se strânse într-un singur gând. S-o ascunză ca numai el să știe de dânsa. "Hai, soro, tu vii cu mine," îi zise el, când oamenii începură a se urca în căruțe. Sări apoi sprinten, își scoase sucmanul de sub sacul cu grăunțe și îl întinse pe scândură lângă dânsul. Simina mai stete o clipă nedumerită, mai trase cu coada ochiului înspre Iorgovan, apoi se urcă și se puse pe sucman, lângă Șofron. Iorgovan le vedea toate și se năcăjea, dar nu putea el să-și dea în fața slugii slăbiciunea pe față. Apoi pe Simina nu o perdea el, ori și unde ar fi lăsat-o. Îi era destul că o știa aproape și poate să o vaze în tot minutul. Simina ar fi voit cu toate acestea să fie singură, ca să poată plânge. 5. Busuioc moștenise de la taică-său o moară de vânt și e bună sculă moara de vânt, mai ales la Curtici, unde cale de o zi de jur împrejur, apă curgătoare nu se pomenește. Bătută însă mereu de vânturi, moara lui Busuioc s-a hodorogit în cele din urmă și pe când el umbla să o pornească din temelii, cumnatul său, Popa, i-a dovedit că îi vine mai bine să-și cumpere o moară cu foc. Acum, Busuioc avea o locomobilă ușurică și ieftină, care lucra cu foc de paie și mâna vara o mașină de trierat, iar în alte timpuri, moara cu 2 petri, pusă în grădina de la marginea satului, în locul celei de vânt. Pupăză făcea focul la căzan. Acest Pupăză, un om de vreo 40 de ani, era mai scurt decât toți oamenii scurți, cu capul de tot mare, cu fălcile ieșite și cu ochii înfundați în cap, și îi ziceau Pupăză pentru că era cam tont de felul lui și umbla crăcit, încât parcă șchiopăta de amândouă picioarele. El se trezise la moara lui Busuioc, unde lăsase maică-sa, o femeie fără de căpătâi, de care abia câte un bătrân își mai aducea aminte. Și precum e lumea, se vorbeau multe despre Pupăză, mai că este rudă, mai că frate din Flori lui Busuioc. Destul că nu e la slugă cu simbrie, ci om care se știe la el acasă. Și nici nu-i poruncea nimeni lui Pupăză. El făcea tot numai ce-i plăcea lui. Se pomenise la moară, crescuse la moară și acum nu-și mai putea închipui el viața lui altfel decât la moară, întocmai precum nici Busuioc nu și-ar fi putut închipui moara fără de Pupăză. Cu toate acestea, tocmai Pupăză era omul care nu trebuia să stea la moară. Mânca Pupăză ce apuca, dormea unde îl prindea somnul, dar ținea la curățenie de ți se făcea milă de el și dacă Busuioc punea cioareci și peptar de postav civit, Pupăză ținea să aibă și el cioareci și peptar din tot acel postav. Altfel se ducea în lume. La moară însă și la gura cazanului, curățenia vesmintelor nu se poate păstra. Pupăză era mereu plin de făină, de praf, de funingine și de ulei, de te fereai să nu te atingi de el. Nu-i vorbă, el avea treabă multă și nu-i venea timp să-și dea seamă despre aceasta. Se găsea însă din când în când câte un om, care neavând altă treabă, se lega de el și îl necăja. Plecând Iorgovan, Busuioc făcu rânduială ca să macine grâul ce mai era la moară, pentru ca după seceriș să poată pune mașina de trierat neîntârziat în lucrare. El puse oameni să curățe locul de arie în mijlocul grădinii și hotărâ locurile pentru șirele oamenilor învoiți să triere cu mașina lui. Era dar lume multă la moara lui Busuioc. Pupăză crescuse la moară umblă mulți oameni știu multe și multe învățase Pupăză în viața lui. Roata morii tot se mai oprea câteodată, dar gura lui nu. Spunea mereu și spunea tot prostii și prostii puține, câte învățase el de la alții, dar le spunea mereu la alți oameni și iar la alții, încât morarului îi venea să fugă în lume, iar oamenii ziceau că nu e om mai de haz decât Pupăză. Verigă, om de aci din sat, aștepta de 2 zile să-i vie rândul la moară. Auzise odată de 2 ori prostiile lui Pupăză și îi se urâse de la o vreme cu ele.
Ar fi voit să facă ceva ca să-i treacă de urât. El se uită lung la Pupăză și îi zise: "Bine, măi, Pupăză, cum ai ajuns tu?" Pupăză nu se supăra când îi ziceau Pupăză, fiindcă acesta îi era numele. El se uită însă la cămașa de pe trupul său și era foarte strâmtorat. "Ce-i?" întrebă el uitându-se la ceilalți oameni, ca să vadă dacă sunt ori nu și ei de părere că nu e curată cămașa lui. Oamenii se siliră să nu râză, dar nu era cu putință să-ți stăpânești râsul când îl vedeai pe Pupăză uitându-se astfel, când la cămașa de pe trupul său, când la oamenii ce o văd. "Râdeți," grăi Pupăză, apoi se scutură pe mâini, ieși din moară, se puse pe un buștean și rămase busunflat. Îi era sărită țandăra și când îi sărea lui țandăra, era sărită și pace bună. Acum, degeaba se trudeau oamenii să-l încredințeze că Verigă vorbește săcături, că n-au râs de dânsul și că la moară nimeni nu poate să aibă cămașă mai curată decât a lui. El era om cu minte, cu judecată și vedea cu ochii lui. Muncea cât 10, iar Busuioc nici nu-l îmbrăca măcar cum se cade. Asta era o nedreptate. Nu putea Pupăză suferi ca oamenii să-i spună că nu i s-a făcut nedreptatea aceasta. În curând, dar, el se ridică și se depărtă spre sat, ca să le spună altor oameni mai cu inimă că l-a părăsit pe Busuioc, că l-a lăsat pe el singur să facă dacă poate. Așa făcea Pupăză totdeauna când îi sărea țandăra și fiindcă lumea știa cum face, oriunde se ducea, toți se mirau de curățenia vesmintelor lui, iar copiii se luau droaie după dânsul și îl întrebau mereu dacă este ori nu flămând. Flămând? Vorba aceasta Pupăză nu o putea suferi în urechile lui. Era mai bucuros să moară de foame decât să primească o bucată de pâine de la cineva. Și cu toate acestea, cutrierând ulițele și colindând iute și tot mai iute de la casă la casă, el își făcea poftă de mâncare, iar pofta de mâncare îl înduioșea pe Pupăză. Înspre seară, el începu a li se plânge oamenilor că Busuioc l-a alungat de la casa lui. Iar Busuioc se plimba năcăjit prin casă. Nu, năcăjit nu, mâhnit până în adâncul inimii lui. Avea poftă de ceartă și cu toate acestea acum, tocmai acum, nu s-ar fi legat, Doamne ferește, de nimeni. Îi era greu a ieși din casă. Nu știa el cine e Pupăză, dar știa ce zice lumea despre dânsul și îi venea să deie cu toporul când se gândea la droaia de copii și la oamenii ce râd de-a lungul ulițelor. Iar el nu putea să facă nimic. Mândărătnic din fire, Pupăză rămase noaptea întreagă pe uliți, umblând de aici până acolo și vorbind mereu așa singur, și abia a doua zi pe la prânz, stăpânit în sfârșit de foame, el începu să deie târcoale prin preajma casei lui Busuioc. Era târziu după amiazi, când el deschise portița, intră fricos și se opri la intrare. "Du-te, frate, că a venit," grăi Busuioc, care nu putea să-l vază. Vica tăie un coltuc de pâine și ieși cu el afară. Când o văzu, Pupăză începu să plângă, să facă mătănii și să sărute pământul. Luând apoi coltucul din mâna ei, se întoarse și se depărtă iute și tot mai iute, vesel și tot mai vesel, spre moară. Abia se închise portița în urma lui Pupăză și se deschise poarta cea mare, ca să intre Iorgovan cu cele două care de secerători. Și nici n-ar fi putut Iorgovan să sosească în ceas mai potrivit decât acesta. Se întâmplă câteodată, grăi Busuioc în el, când văzu că la căruța lui Iorgovan sunt numai 2 cai. Un lucru de nimic. Ar fi vrut să nu-l fi băgat de seamă. Și totuși îl știa pe Iorgovan om cu socoteală și nu se putea dumiri ce oare i se va fi întâmplat, deși a pierdut rostul, căci numai așa din senin paguba nu vine, ci omul trebuie să facă și el ceva, ca să-și o aducă ori să-i deschiză măcar drumul. Busuioc nu era acum dintre oamenii în curtea cărora poți să intri, fără ca să fii băgat în seamă de stăpânul casei, și nici Simina nu era femeia care poate să treacă pe nevăzute pe dinaintea cuiva. Ieșind în calea celor sosiți, el trecu odată cu privirea peste oameni și ochii lui se opriră la dânsa. Îl ardea parcă la inimă. O știa de tot bine și îi era destul să o vază, pentru ca să înțeleagă o mulțime de lucruri, căci iute se descurcă lucrurile în mintea omului când li se ivește căpătâiul. Încă în anul trecut simțise Busuioc că-i plac feciorului său ochii pădurencii și s-ar fi mâhnit, poate, dacă nu i-ar fi plăcut,
fiindcă erau făcuți pe plăcute, dar că a trecut anul și nu i-a uitat, dar că îi plac atât de mult încât își pierde rostul și-și omoară caii de dragul lor, asta îl punea pe gânduri. Ăsta era dar gândul care l-a făcut să meargă el după secerători și s-a dus cale de 2 zile ca să o aducă pe dânsa. I se făcea lui Busuioc o mare nedreptate. Chiar feciorul lui îi făcea o mare nedreptate. Și când îi se făcea nedreptatea aceasta? Acum, chiar acum, după ce îi se făcuse o altă nedreptate tot atât de mare. Abia ieșise Pupăză din curte și intra Simina în ea. Dar Iorgovan era feciorul lui. Busuioc îi făcu fetei semn să se apropie. Simina își rândui prin o singură scuturătură hainele pe trup, apoi înaintă cu capul ridicat până la el, se plecă și îi sărută mâna. "Să fii sănătoasă," îi zise el. "Bine ai făcut că ai venit. Du-te în casă, că Leichiti o să-i pară bine." "Vico!" striga apoi întorcându-se spre casă. "Ia vino de vezi și tu ce oameni au sosit la casă." După aceea, el se duse la Neacșu, îi dete mâna și îl întrebă de sănătate, în vreme ce Simina se depărta cu pas liniștit spre casă. Iorgovan își făcea de lucru la căruță, iar Șofron stătea nemișcat și se uita. În 7 ani de zile, cât a muncit cu simbrie, și-a adunat bănișori, frumoși bani, și i-a dat lui Busuioc să-i pună cu camete bune pe la oameni și mai avea și 2 iugăre de pământ, drept parte de simbrie, semănat unul cu grâu, iar altul cu porumb. Aceasta era mulțumirea vieții lui, începătura tuturor visurilor ce-și făcea despre ziua de mâine. Cum stătea acum și se uita, ar fi vrut să-și strângă într-o clipă tot ce are, să-și cumpere paie, multe paie, și să le dee foc paelor și să râză, încât să se prăpădească. "Să desprindem cai," îi zise Iorgovan, care se mira că trebuie să-i o zică. Șofron se uită spărios la el. "N-am poftă," îi răspunse. "Să-i desprinză cine are." Iorgovan rămase o clipă uimit, apoi se uită împrejurul său, ca să vadă dacă nu cumva a auzit cineva vorbele aceste. "N-am acut timp de ceartă," îi zise după aceea. Desprinse caii și îi luă de căpăstru ca să-i ducă în grăjdi. "Ce faci cu caii?" întrebă Șofron aspru și sări de-i luă căpestrele din mână. "Nu-i vezi că sunt înfierbântați de drum?" Grăind aceste, el trase caii după el și începu să-i plimbe prin curte. Iorgovan era feciorul lui Busuioc și putea să facă ce vrea el cu caii tătâne său. Însă sluga avea dreptate. Sluga era mai cu băgare de seamă decât chiar și fiul stăpânului. El se duse, dar, desprinse caii de la căruța slugii, îi luă de căpăstru și începu și el să-i plimbe. Astfel se plimbau amândoi prin curte, privind mereu, când unul, când altul, la scările casei, ca să o vază pe Simina ieșind. Iorgovan ar fi dorit să stea cât de mult în casă, pentru ca să nu-l găsească în curte când se întoarce, căci n-ar fi voit să dee față cu dânsa, iar Șofron ar fi fost gata să plimbe toată noaptea caie prin curte, pentru ca nu cumva, ducându-i la grăjdi, să-i ducă și Iorgovan pe ai lui și să meargă în casă mai înainte de a se fi întors Simina. De aceea, pe cât era de liniștit Șofron, pe atât de neliniștit Iorgovan. În cele din urmă, el nu se mai putu stăpâni și duse caii la grajdi. Șofron ar fi vrut să-i spuie că nu i-a plimbat încă destul, dar aceasta nu era adevărat și așa nu-i rămânea decât să plece și el în urma lui. Din grajdi, ei nu puteau să vază dacă Simina se întoarce ori nu. Erau dar ca înțeleși să-și facă iute treburile și să iasă cât mai degrab la lumină. Busuioc avea slugi destule și feciorul lui n-ar fi avut nevoie să desprinză caii, să-i plimbe prin curte și să-i ducă la grajdi, însă nimeni nu-l putea opri de a le face toate aceste, dacă așa era pofta lui. Iar acum, după ce le făcuse toate și Simina tot nu-și mai isprăvise vorba cu stăpâna casei, el mai putea să tragă și căruțele în șopron, să vază dacă boii au nutreți, dacă sunt toate în bună rânduială. Multă treabă își poate face un om harnic în o gospodărie ca lui Busuioc. Dar în cele din urmă, el era feciorul părinților săi și se întorsese din drum. E bună hărnicia, dar tot nu te iartă să vii așa ca din pușcă și să-ți cauți de treburi, fără de a fi schimbat mai înainte o vorbă măcar cu părinții tăi. Voia nu voia, n-avea încotro. El trebuia să se ducă în casă. Și era greu lui Iorgovan să dee față cu părinții lui. N-ar fi vrut ferească Dumnezeu ca ei să creează că el umblă cu gândul de a-și o lua de nevastă pe Simina,
dar o iubea și mai puțin a vrut ca cineva să simță că este dragă și nu voiește să o iei. Mai bine ar fi fost dacă o lăsa unde a găsit-o. Dar Iorgovan se știa stăpân la casă și dacă era vorba, putea să dea față cu oricine, fără ca să îi se încleșteze inima. El se depărtă cu pas hotărât. Șofron se uită cât se uită în urma lui, cum te uiți în fața puhoiului ce vine de avalma peste tine, și apoi când îl văzui intrând, se lăsă răzămat de ușchiorul de la ușa grajdului și rămase amețit. Era ca și când i s-ar aprinde casa în cap și s-ar prăbuși toată lumea peste dânsul. Rău mai bătut, Doamne, zise el într-un târziu. Apoi intră oarecum ușurat în graști și începu să-și caute de treburi. El însă nu mai putea să facă nimic. Nenorocirea îl ajunsese năpraznic. Era fermecat și nu altă. El ieși iar în curte, dar în zadar, căci nu putea să vază nimic din cele ce se petreceau în casă și nu-i rămânea decât să aștepte și să dorească și atât de tare îi era dorul, încât îi părea că el trebuie să o ajungă, să o iei și să o aducă. Și cine știe dacă nu cumva chiar dusă de dorul lui Simina, ieși în cele din urmă din casă și se uită peste curtea în care nu mai rămăsese niciunul dintre tovarășii ei. Șofron o dorise pentru ca să nu mai știe aproape de Iorgovan, dar nu voia nici să o vază, nici să dea față cu dânsa. Văzuse destul, prea destul. El grăbi dar să-i spună că ceilalți s-au pus la odihnă în șura cea mare, ce se afla pe aria din dosul grajdurilor, iar Simina șezuse tot drumul pe sucmanul lui și acum era greu de dânsul. Ea nu mai întrebă dar nimic, ci se duse încotro socotea că îi va afla, spre portița de la capătul despre case al grajdurilor. Acum șofron răsufla mai ușor, dar el tot nu putea să se depărteze. Era în amurguri serii. Încetul cu încetul se înseră de tot. În cele din urmă răsări și luna și el stătea mereu la ușa grajdului și câtă vreme vedea lumină în case, îi era peste putință să-și părăsească locul. El trebuia să vadă când iese Iorgovan, dacă ar trebui să iasă și să știe unde se duce. Și precum stătea așa, gândurile îl mânau mereu înainte și nu îl îngăduiau să se oprească la ziua în care se afla. Putea el să-l împedece pe Iorgovan de a se întâlni cu Simina? Trebuia să-l poată. De câte ori și-i gândea pe dânsii singuri împreună, simțea că și iese din fire și că trebuie să fie moarte de om. Și totuși, Iorgovan era feciorul lui Busuioc și în casă, el, sluga lui Busuioc, nu putea să-l urmărească. Iar Simina îi spusese că a stat 3 luni de zile în casa lui Busuioc și dacă a stat odată, mai putea să steie. Apoi, dacă Iorgovan voia să fie singur cu dânsa, putea să-l trimită pe el undeva. Trebuie să-i o spun, grăi șofron hotărât. El auzi cheia în broasca de la ușa casei. Busuioc își încuia ca în toate sările ușile de la casă, mai înainte de a se culca. Acum se putea pune și el la odihnă. Nu se putea. Stătuse toată seara în fața casei și îi văzuse pe toți care au intrat ori au ieșit. Cu toate acestea acum, când văzu ușa încuiată, îl izbi gândul. Dar dacă Simina ar fi și ea în casă? Trebuia să o vază el cu ochii lui, ori lua în tăciune și îi dădea foc casei. În șură era liniște. Oamenii își făcuseră culcușuri de fân și dormeau toți, afară de 3, care stăteau de vorbă împrejurul unui foc de la gura șurii. Între aceștia era și Neacșu. Nu era un bătrân, tatăl Siminei, însă vara toată suferise de friguri și boalele se întovărășesc și multe se adună unde s-a pus odată una. El n-avea poftă de mâncare, tușea cam des și nu putea să doarmă. Iar omul care se simte odată slăbănog, mereu la boala lui se gândește. Neacșu vorbea cu ceilalți de coleră și le spunea că se teme de dânsa, firar să nu o fi zis în ceas rău. Văzându-l pe șofron, el își schimbă vorba. Tatăl unei fete frumoase, Neacșu era obișnuit cu oamenii duși cu gândul la însurătoare și îi fusese destul să schimbe o vorbă cu șofron pentru ca să-l știe unde bate. Îi spusese șofron îndeamănunt ce are și ce nu are, ce poate și ce nu poate, își dăduse toată silința să se puie bine cu dânsul și nici nu nimerise rău. Dar tocmai de aceea Neacșu ar fi voit să fie culcat când îl văzu pe șofron. Dacă ar fi fost un om ca toți oamenii, treacă, ducă-se.
Nu era însă și venea greu să-l vază că degeabă vine, degeabă se duce. Șofron simți și el că bătrânului nu-i prea pare bine de dânsul și după ce se încredință că Simina nu este în casă, se porni pe ducă. Dar una e să o vrei și alta e să o faci. Venind, el stricase vorba oamenilor, care mai steteră cât mai steteră, apoi începură să caște și în cele din urmă se duseră și ei să se culce. Șofron rămase singur cu Neacșu și acu nu se mai putea depărta. Stăteau tăcuți la foc, se uitau din când în când unul la altul și cum stăteau așa, ei se înțelegeau unul pe altul. Rău am ajuns, nene Neacșule, grăi Șofron într-un târziu, eu, om, în anii mei. N-aș fi crezut niciodată că se poate una ca asta. Știu, îi răspunse Neacșu dus în gânduri. Mai departe, ce să vorbească? Așa era cum zicea Șofron și așa era cum zicea Neacșu. Steteră, dar cât mai steteră, apoi Șofron se ridică și plecă, fără ca să zică măcar o noapte bună, iar Neacșu luă câteva surcele și le aruncă una după alta în foc. În vremea aceasta, Busuioc se plimba prin casă, uitându-se din când în când la Filip, feciorul lui Miezin, un băiet de vreo 18 ani, care ședea la masă cu peana deasupra hârtiei. Scrie, grăi părintele, în sfârșit, cumnate dragă. Dar de ce să nu-i scriu eu din partea mea? Întrebă băietul. Scrie așa cum îți zic eu, grăi tatăl așezat, că tot vine mai bine. Mâine încep secerișul, urmă el apoi dictând, și mi-am adus oameni de la pădure, 52, câți îmi trebuie. Tu știi însă că e o opreală din partea stăpânirii. Te rog dar să pui cai și să vii cât mai neîntârziat la mine, ca să ne sfătuim ce trebuie să fac. Nu cumva să întârzi, căci am mare trebuință de tine. Atât, zise el după aceea. Apoi își scoase pecetea din saltarul mesei, detecuia în perna cu vopseală și o puse sub scrisoare. 6. Nopțile de vară sunt scurte, dar ele despart zilele lungi, una de alta, căci multor bucurii, multor dureri și năcazuri, multor gânduri, și bune și rele, li se pierde firul prin vis și dacă ți se întunecă gândul, culcă-te și dormi, că ori te vei deștepta înveselit, ori firea ți este posomorâtă și întristarea îți priește. Pe la cântatul cocoșilor, casa lui Busuioc era în picioare, lăutarul își strunea coardele, Cimpoieșul își potrivea piscoiul, iar oamenii se găteau de sărbătoare, luându-și flăcăii coasele pe umăr, iar fetele se cerea la brâu. Piscoi, partea de sus a cimpoiului, fluier. Ziua nu era încă dezvăluită de tot din noapte, când ei erau strânși cu toții în fața casei, așteptând să iasă gazda, ca să-i ureze de secerătoare. Îndată apoi ce cheia răsună în broasca ușii de la casă, Cimpoieșul își umflă cimpoile și lăutarul începu să tragă cu arcușul. Vioară și cimpoi cât îți place, dar și vioara și cimpoile sună pustiu, când nu sunt însoțite de glas omenesc, și parcă nu erau zori de zi de vară, ci amurgul unei neguroase seri de toamnă. Erau porniți oamenii spre veselie, nu-i vorbă, dar la casa altuia, omul așteaptă să vie gazda, să-i deschiză inima. Iar aici, gazdele erau toate puse pe gânduri. Simina, dacă ai fi întrebat-o, îi este inima bună ori nu, ar fi dat zâmbind din numeri. Îi era parcă îi venea să zboare ca pasărea ce se vede întoarsă la cuibul ei și să cânte și să facă toate nebuniile, și totuși umbla ca printre ouă și cuțite și era frică să vorbească, să se uite la unul ori la altul, se temea să se ducă de aici până acolo, căci mulți erau pe care îi putea supăra și mulți care puteau să-i strice voia bună. Dacă ai fi tăiat cu cuțitul în carnea ei, ea s-ar fi legat iute și ar fi mers veselă mai departe, numai pe alții să nu-i vază posomorâți. Ar fi voit, dar, să intre la învoială cu dânsii. Mâne-i mâne, dar azi să le uităm toate, fiindcă nimeni nu știe dacă sunt adevărate. Șofron știa un lucru, că e zi de seceriș. Și omul care muncește zi cu zi tot anul și muncește cu drag, în ziua secerișului nu se mai târguiește. La nuntă tot mai poți sta pe gânduri și la cumetrie, pentru că nunta și cumetria sunt începuturi, dar la secerătoare niciodată. Însă Șofron era vesel, pentru că nu știa să fie trist. El se năcăja, se mânia, își ieșea câteodată din fire, dar asta nu-l ținea și cât dai din palme, iar îl vedeai cum îl știi, așa nici zăr, nici smântână.
În timpul cât Șofron petrecuse pe drumuri, Petrea și Matei, sluji la carele cu boi, suciseră din paie de săcară, legători de snopi și le încărcaseră într-unul din care, ca să le scoată la câmp. Erau multe, căci multe trebuiesc la 40 de juguri de grâu, și erau grele, fiindcă le stropiseră cu apă ca să fie jilave. Ei se căsneau să întoarcă carul cu proțapul spre poartă, dar locul era strâmt și nu puteau să-i vie de hac, iar Șofron, care se coborea din pod cu un sac de porumb, se opri la mijlocul scării și privea zâmbind la casna lor. Femeile sunt cam fricoase din fire și, văzând că scara se îndoaie sub Șofron, Simina simți toată greutatea sacului și se apropie cam cu frică de scară. "Dă-te jos, că-mi vine rău," îi zise ea lui Șofron. "Mai bine te duce să le ajuți lor." Șofron stete o clipă rușinat, apoi coborî scara și puse sacul jos. Îi părea bine că desde dimineață Simina l-a văzut și i-a vorbit și i-a spus să facă ceva. Trebuia să-i zică și el o vorbă. E însă greu să o nimerești precum gândești. El o apucă de amândouă mâinile și se uită nedumerit în fața ei. "Știi că îmi vine să te sărut?" îi zise apoi. Simina era o fată de 18 ani și crescuse în sărutări. O sărutare mai mult ori mai puțin nu scotea din apele ei. Însă Șofron era om de 30 de ani și fetele tinere se simt în strâmtorare față de oamenii de 30 de ani. Apoi Șofron nu era flecar. "N-ai decât să voiești pentru ca să o faci," îi răspunse ea, "fiindcă ești mai tare decât mine, dar sărutatul cu deasila nu are nicio noimă." "Asta nu știi tu," grăi el, apoi îi luă capul între mâini și o sărută drept pe buze. Simina își strânse buzele. Așa nu voia Șofron, așa nu era mulțumit. Când e uscat de sete, omul nu se satură cu roa de pe frunze. El își lăsă brațul peste umerii ei și o strânse la pieptul lui, apoi îi sărută gâtul și ochii și iar gura, și cu cât ea își strângea buzele, cu atât sărutările lui erau mai lungi. Ea își puse mâna pe obrazul lui ca să-l depărteze de la dânsa. "Lasă-mă," îi șopti înnecată, "că mi-e rușine și îmi vine greu." "Sărută-mă și tu," îi răspunse el, "că nu te las până ce nu mă săruți." Simina își închise ochii și își întinse buzele. O sărutare, dată de silă, de bunăvoie, dar o sărutare. "Dumnezeu să-ți răsplătească," grăi Șofron, dându-i drumul. "Om în toată firea," zise ea turburată, "și fără toate mințile. Du-te acum și le ajută." Șofron se aruncă din o săritură la car, îl apucă de inimă, între roatele de dinapoi, îl ridică și îl suci, încât ceilalți doi n-aveau decât să-l cârmească din proțap, pentru ca să-l întoarcă spre poartă. "Ce să-mi fac dacă e așa de tare?" zise Simina în ea. Și la urma urmelor, gaură în cer pentru o sărutare nu se face. Însă Iorgovan le văzuse toate. Stătea și se uita, dar se făcea că nu vede, ori că prea puțin îi pasă. Și mult nici nu-i păsa lui Iorgovan. Știa el că Simina nu s-a lăsat de bunăvoie și că ea s-a supărat de sâla ce îi se făcuse, și atât îi era destul. Un lucru nu știa dânsul, că Simina, de sâlă, bucuroasă, l-a sărutat și ea pe Șofron. Și oricine cine i-ar fi spus-o aceasta, el i-ar fi răspuns că minte. Simina însă o știa și aceasta și de aceea începu să tremure în tot trupul când dete cu ochii de Iorgovan. Ea însă nu era supărată pe Șofron, nu-și făcea sieși însăși mustrări, ci se întorcea cu pas hotărât spre casă, uitându-se drept în ochii lui Iorgovan, ca și când ar fi voit să-i zică: "Tu ar trebui să faci ca alții să nu îndrăznească a mă săruta." Iorgovan îi înțelegea privirea și, fiindcă se simțea vinovat, se făcea că nu înțelege și se arăta vesel. Un singur om era care s-ar fi mâniat rău dacă ar fi văzut cele petrecute. Acesta era Busuioc. Să-l puie păcatul pe un slugoi să sărute fata de dragul căreia feciorul lui își omoară caii? N-ar mai fi avut ochi să-și vază feciorul, nici inimă să o mai poată răbda pe sluga aceea un ceas măcar în preajma casei sale. Dar el nu știa nimic. Știa numai că e zi de secerătoare și că satul vede când ies oamenii lui în câmp. "Voioși băieți, nu vă lăsați fete," le strigă el închinând paharul. "Simino, Șofrane și tu, măi Iorgovane, dați înainte, voi sunteți de casă." Flăcăii prinseră fetele în joc și începură să chiuiască, apoi ieși Vica, stăpâna casei, ieși Filip cu pușca în spinare,
Ieșiră și copiii mai mici și după ce se întrămă veselia, fetele începură să cânte și secerătorii plecară cântând și jucând la câmp. Iar veselia e bună și plăcută și când o găsește, omul cu una, cu două nu o părăsește. Atât erau de veseli oamenii, încât Șofron uitase că trebuie să se simță nenorocit când Iorgovan se află în apropierea Siminei. El nu cânta pentru că nu știa să cânte, nu făcea glume pentru că nu știa să le nimerească, nu spunea minciuni pentru că n-avea de unde să le scoață. Le ținea însă celor ce cântau isonul, mornăind și el din când în când, râdea de se prăpădea când făceau alții glume și asculta cu gura căscată minciunile altora. Treaba lui era să adune snopii și să așeze în cruci bine încheiate, ca nici vântul să nu le răstoarne, nici ploaia să nu strice bobul. Și de câte ori lua câte un snop în furcă și îl simțea că e greu, inima îi râdea de bucurie și pentru ca bucuria să-i fie mai mare, lua câte 2 și 3 snopi deodată și se ducea cu ei, ținând furca în sus ca un steag. Iar când se nimerea să scornească vreo plepeliță adăpostită sub snop, el se lua după dânsa și mare îi era mirarea când a prins-o din zbor. Simina și Iorgovan nici somn nu le țineau celor ce cânta, nici de glume nu râdeau, nici la minciuni nu ascultau, nici prepelițele din zbor nu alergau să le prinză. Ei își trăiau ziua lor albă. Cosașii mergeau înainte pas cu pas, culcând lanul greu în brazde lungi și groase și oprindu-se din când în când, ca să-și scoată cutea din teacă și să tragă cu ea de-a lungul coasei, ce răsună departe sub bătaia pietrii. În urma lor, fetele sprintene adună cu secerea harnică brazdele în mănunchi. Vin apoi flăcăii cu brațe vânjoase, întind legătoarea, adună mănunchii pe ea și o strâng sub genunchele lor greu, ca țeapăn să fie snopul. Tocmai în coadă sunt cimpoieșul, lăutarul, băieții cu fedeleșul și Șofron cu furca în 3 coarne de fer. Și merg mereu înainte și precum merg, lanul se culcă în calea lor și crucile li se ridică pe urmă. Iorgovan merge și el cu dânsii, mai leagă aici un snop, mai colo altul, mai stă fără de nicio treabă, mai se uită dacă crucile sunt bine clădite, e stăpân și stăpânul trebuie să-și puie mâna la toate. Ca din întâmplare, se duce să strângă în snop mănunchii adunați de Simina și mai cu drag îi adună decât alții și mai cu drag adună ea alții, pentru că din mâna ei trece în a lui. Ea se uită din când în când peste secere la el și el din când în când peste snop la dânsa și așa vorbesc pe neauzite și se înțeleg unul pe altul. Nu te-ai supărat," îi zice ea în cele din urmă. Șofron e un nătărău," îi răspunde el și se depărtează, pentru ca peste câtva timp iar să se întoarcă. Simina îl urmărește cu ochii și îl cheamă și îl aduce și îl ține aproape de dânsa. Iar tac și iar își trec de la mână, mănunchii cu spicuri grele. Dar vezi," îi zice ea, tot ea cea dintâi, obraznicul mănâncă praznicul. Iorgovan scăpă legătoarea din mână și rămase privind nedumerit la dânsa. Nu te înțeleg," îi zise el. Vrei să fac și eu ca dânsul?" Nu," îi răspunse ea râzând. Eu să fac." Iorgovan se făcu roșu ca bujorul. Îi era rușine și nici el însuși nu putea să-și dea seamă de ce. Pentru că e atât de slăbănot, încât lasă ca o fată să-i zică vorbele acestea, ori pentru că este dragă fata care le zice. Destul că îi era rușine și nu-l mai ținea locul. Mai legă un snop, apoi se depărtă. Simina se făcu acum și ea roșie. Era fată mare și se mustra că a grăit vorbele acelea și era mâhnită că el a îmbrâncit-o la ele. De aceea, fața îi se întunecă din ce în ce mai mult și ea nu-l mai căută cu ochii, ci se apropie pe încetul de celelalte fete și intră în vorbă cu ele. Iorgovan trase de câteva ori cu ochiul spre dânsa și văzând că nu mai întâlnește ochii ei, iar nu-l mai ținea locul. Fata știa că iar trec mănunchii din mâinile ei în ale lui și se depărtă cu încetul de celelalte fete. Ea însă nu mai îndrăznea să se uite la el, nici să-i vorbească. Leznete superi," îi zise el într-un târziu. Simina se îndreptă spre el și se uită liniștită în fața lui. Eu?" îi răspunse apoi. Un lucru să știi, poți să mă nenorocești pe toată viața, dar gând rău n-am să-ți por niciodată." Nu știe omul care o să-i fie gândul de mâne," grăi flăcăul turburat. Ba știe," îl întâmpină fata, adunând un nou mănunchi.
Știe, zise iar, după ce își ridică secerea de pe brazdă, fiindcă simte ceea ce nu se poate ști. Nu-i mai păsa acum dacă cei de prin prejur îi aud vorbele ori nu, căci toate le răbda, afară de una, ca Iorgovan să-i pună dragostea la îndoială. Știu, urmă ea tot liniștită, o văd, o simți în tot ceasul că ți-e rușine de dragostea ce o ai către mine și te ferești, ca nu cumva lumea să afle despre ea. Dacă nu mă pot supăra de asta, Iorgovane, nu o să mă supăr de nimic în viața mea. Lui Iorgovan îi venea să râcnească. Nu mai zice vorba aceasta, îi zise el înnecat, că mă omor. Lasă, hai să tăcem. Uite, mie mi-e destul să știu că mi ești în apropiere, fără ca să te văd, fără ca să-ți aud glasul, și pământul pe care ai călcat tu îmi saltă sub picioare când îl ating, și spicul care a fost în mâna ta, spicul ăsta mă farmecă. Doamne, cât de tristă e viața mea și tot aș fi gata să sufăr muncile iadului de dragul unei singure zile din trânsa. Și eu, Iorgovane, grăi Simina mișcată. Atunci, hai să tăcem, zise el iar, că vorbele sunt făcute ca oamenii să-și ceară cu ele până de toate zilele. Pentru aceasta nu s-au făcut încă vorbe și nici nu-i nevoie de ele. Uită-te în ochii mei precum mă uit eu în trai tăi și dacă nu mă înțelegi, atunci n-ai în tine ceea ce-ți dă înțelegerea. Te înțeleg, Iorgovane, răspunse ea, dar uite, adăugă arătând spre Șofron, care alerga tocmai după o prepeliță. Aș voi să te văd și pe tine alergând să prinzi pasărea din zbor. Iorgovan se uită lung după Șofron. E nebun, grăi el zâmbind. Eu aș fi umblat să o prind din cuibul ei când ridicam snopul. Dacă a început odată să zboare, ori nu mai prinzi, ori o strivești când pui mâna pe ea. Unde dai și unde crapă, zise ea. Eu cu gândurile mele și tu cu ale tale. Aș voi să te văd și pe tine vesel ca dânsul. Se vede că are de ce să fie vesel, îi răspunse Iorgovan. Simina se uită în fața lui și se încredință că el n-a grăit aceste vorbe ca să o mustreze pe dânsa și nu se gândea Iorgovan la cele ce se petrecuseră dimineața. Dar se gândea dânsa și obrajii iar îi se roșiră. Nu are, zise dar, ci crede numai. Are cine crede că are, nu cine are numai, grăi Iorgovan. Atunci crede și tu. Iorgovan se întristă și rămase pierdut în gânduri. Lesne e nădejdea când ți-e puțină dorința, zise el în cele din urmă. Dorința mea e mare, Simina, și mă tem de nădejde. Astfel, din vorbă în vorbă, iar ajunseră acolo de unde nu puteau să meargă mai departe. Șofron, el îi vedea schimbând din când în când câte o vorbă, dar ce-i pasă lui de un papă lapte ca Iorgovan? El i-ar fi crepat lui Iorgovan în două capul, dacă l-ar fi văzut sărutând pe Simina, iar Iorgovan nici nu era măcar supărat. Tot așa zicea și Neacșu, pentru că dragostea e dragoste și dacă ți-e dragă o femeie, nu prea te pricepi la glume. Ei, e frumoasă fata și e deșteaptă. Îi place să petreacă cu dânsa și nici dânsa nu prea ține la el, căci altfel s-ar fi supărat pe Șofron. Așa zicea Neacșu, așa credea el și fiindcă așa credea, era vesel, tușea din când în când, îl treceau într-una sudorile, se obosea la tot pasul, dar era vesel toată ziua. Seara târziu, după ce oamenii începură să se aline, el își căută rost să fie singur cu fiică sa. O iubea și el pe Simina, ar fi iubit-o chiar și dacă nu era frumoasă, iar așa cum era, ar fi iubit-o chiar dacă nu i-ar fi fost fată. Niciodată însă el n-a simțit atât de viu că o iubește, ca și acum, după ce se întorsese de la secere obosit de-l dureau toate încheieturile. Seara toată el a șezut la o pate pe un petroi de la colțul șurii, răzămându-și spatele de stâlpul cel mare. Era dus în gânduri, dar ochii lui nu se depărtau de la fiică sa. Îl apucase deodată dorul de casă, de satul lui, de oamenii cu care și-a petrecut viața, de biserica în care s-a cuminecat atât de adeseori, de morminții în care atât de des a aprins de ziua morților luminările de ceară galbenă topită din pagurii stupilor săi. Mulți și lungi ani trecuseră de când s-a spart cea din urmă oală de pragul casei lui și numai ca din poveste își mai aducea aminte de părinții și de frații săi, de soțul și de copiii săi, dar cum se uita acum la fiică sa și cum se gândea la dânsa, morții lui, unul câte unul, înviau. Taica, fie iertatul taica întreg,
își zise el, oprindu-și privirea asupra ochilor ei. Nu erau tot acei ochi, nu tot acele gene, dar din o singură căutătură a lor se întrăma întregul om, așa cum el fusese odinioară. Maica, fie iertată, maica întreagă, își zise apoi, când privi la buzele ei. Și totuși, urmă el, iar, parcă o văd pe Saveta, când mă uit la dânsa. Așa își dădea fie iertata părul din față, așa își surgea buzele. Ăsta era glasul în tinerețe și tot ca dânsa rostea vorba, zise el iar. Toți erau în sfârșit rămași întrânsa, dar niciunul mai mult decât el însuși. Pe sine însuși nu se vedea neașun fiică sa. El își simțea sufletul trecut în trupul ei cel tânăr și plin de viață. Plecări bune și rele, slăbiciuni și apucături, firea cea așezată și îndărătnică, toate erau rupte din el și de aceea toate mângâieri pentru sufletul lui. El îi făcu Siminei somn să se apropie. "Ce-i, taică dragă?" îl întrebă ea cuprinsă de îngrijare. "Nimic, Simina, tati," îi zise el, făcându-i loc pe piatră. "Șezi aici lângă mine, aproape, de tot aproape. Sunt obosit și mi se întramă puterile când mi te simt aproape." Simina ar fi vrut să-și puie capul pe umărul lui, dar ăsta nu era obicei la dânsii. "Nu mai lucra dacă te simți slab," îi zise ea mustrându-se în inima ei, că l-a făcut să plece de acasă. "Nu e așa, fata mea," îi răspunse el. "E de mult de când n-am lucrat și de aceea obosesc așa de lesne. Simt însă că munca îmi prinde bine. Nu mor eu așa de lesne." "Nu vorbi de moarte," grăi ea cu inima încleștată. "Zic numai așa," îi întâmpină el și timp îndelungat rămaseră tăcuți. "Nu-i vorbă, mai curând ori mai târziu, trebuia să moară și el și să rămâie dânsa singură." Ei nu vorbiseră niciodată despre Iorgovan. Așa pe nesimțite, luaseră înțelegere între dânsii ca lucrul acesta să-l lese neatins. Acum el o prinse de mână și se uită lung în fața ei. "Crezi tu," îi zise apoi, "că Iorgovan o să te iei de nevastă?" Simina își opri răsuflarea și bătăile inimii îi slăbiră. Îi era greu să răspunză, dar îi părea bine că e cineva în lume căruia poate să-i vorbească și despre aceasta. "Nu cred," răspunse ea. "Ești cu minte, fata mea," grăi tatăl. "Rău ar fi dacă ai crede și mai rău ar fi dacă s-ar întâmpla una ca și aceasta." "De ce, taică?" îl întrebă ea uimită. "Pentru că însoțirea făcută fără de voie nu-i pentru oamenii plămădiți ca noi," îi răspunse el. "Cum, fără de voie? Cine să-l silească?" "Slăbiciunea lui," grăi bătrânul, "și asta nu ține toată viața, nici nu au cu toții pentru tine." "Nu te face, fata mea, pui de cuc în cuib de cioară," urmă el peste puțin, "că nu-ți este firea pentru aceasta. Tu ai dormit astă noapte aici, întinsă pe un braț de fân, și ai dormit bine, dar ei au dormit în paturi cu perine de puf și n-au să uite niciodată că ai dormit în șura lor." "Nu-mi pasă, taică." "Poate că nu-ți pasă acum," zise el, "dar o să vie vremea când o să-ți pese. Tu nu știi să șezi la masa lor, nici să mănânci cu lingura lor, nici știi să te îmbraci în portul lor, nici să vorbești în limba lor." N-a crezut Simina niciodată că Iorgovan o va lua de nevastă, cel puțin așa zicea, că nu crede. Acum însă, când îl vedea pe părintele ei atât de îngrijat, ea începu a se teme că tot o va lua Iorgovan și ar fi voit să-i arete bătrânului că n-ar fi o nenorocire pentru dânsul, nici pentru dânsa. "Taică," îi zise ea, "m-am gândit și eu la toate, dar vezi, slujnică să-i fiu, tot m-aș simți fericită. E om cu minte și cu inimă bună." "Dar e slab de înger," îi răspunse bătrânul. "Dacă ar fi om ca Șofron, ai putea să treci și prin foc și prin apă," alăturea cu dânsul. "Dar grea e tovărășia cu un om care nu se uită mereu înainte, ci caută la tot pasul în dreapta și în stânga, ca să vadă cum vor alții să-l ducă. Dar ce vorbesc eu?" adause peste puțin. "Cum ți-a fi data, așa-ți va fi norocul. Dar tot aș vrea să știu cum o să-ți fie." Ce să vorbească mai departe? Știau ei oare care este și care nu este adevărul ca să stăruiască asupra lui? Neașul ar fi voit să nu fi grăit vorbele pe care le-a scăpat, iar Simina ar fi voit să plângă și nu putea. "Dumnezeu să te poarte în căile tale," zise el în cele din urmă și se ridică. "Mai rămâi, taică," îl rugă. "Cine știe când ne-o mai veni să stăm așa împreună?" El se așeză din nou lângă dânsa și o întrebă ce voiește. "Nimic, taică,"
răspunse ea. Apoi își puse capul pe umărul lui și începu să plângă. Fata mea, draga mea fată, plângi că e bun plânsul, grăi el mișcat, uitându-se mereu în fața ei și scoțându-i din când în când perii din obraz. 7. Cumnatul lui Busuioc era popa Furtună de la Socodor. Nu-l chema Furtună pe părintele Ioan, dar așa îi zicea lumea și lumea știa ce zice. Primind scrisoarea cumnatului său, el începu să zâmbească. Unde l-o fi strângând-o pinca de este așa de mare grabă? Căci de coleră nici nu putea să fie vorba. Doctorii dovediseră că nu mor de coleră decât cei ce se îmbolnăvesc și n-au unii destulă putere pentru ca să se facă iar sănătoși. De aceea stăpânirea își schimbase poruncile și o rânduise ca oamenii să nu mănânce castraveți, nici pepeni, nici poamene coapte și dacă cu toate acestea ar muri, să li se facă groapa cu o palmă mai adâncă decât la ceilalți. Asta Busuioc trebuia să o știe și chiar dacă nu știa, n-avea el nevoie de barba lui popa Furtună pentru ca să se descurce cu colera. Popa începu să-și scarmene barba. Ăsta era obiceiul lui când îi venea vreun gând bun. Avea și el vreo 20 de iugăre sămănate cu grâu și aștepta să-i vie secerătorii ca să nu fie silit a se căciuli pe la poporeni. Era lucru minunat, n-avea decât să ieie pe cei de la Busuioc. Apoi era vorba să pună caii la căruță și grozav îi plăcea lui popa Furtună să meargă și să vie, să bată drumul și câmpurile. Preuteasă, preuteasă, strigă el, uitându-se prin casă, spre a-și alege cele ce-i făceau trebuință la drum, pușca, pătașca, cornul cu praf, scăunelul între picioare, păhărelul de apă și dighisul cu tacâm, căci fără de acestea nu se putea. Pătașcă, tolbă, cartușieră. Ieșea după prânz cu gândul de a se întoarce în Amurg, însă el le lua toate cu dânsul, pentru că altfel nu-i pria vânătoarea. Dacă ar fi să cauți cu deamănunt, nu prea îi ședea popii pușca, dar dacă i-ar fi trecut cuiva prin minte să-l oprească de la vânătoare, el și-ar fi ras barba și ar fi făcut ca nepotul său Iorgovan. Fără de câine și fără de pușcă, nu putea trăi popa Furtună. Ce-i, popă, s-a aprins casa?" întrebă preuteasa ei vitănușe. El se uită spărios la ea. Așa-i, te-am chemat," zise el iute. Foarte bine. Lasă că fac eu, nu mai am trebuință de tine." Stai, ce mai trebuie?" urma apoi peste puțin, oprindu-se în mijlocul casei și puindu-și mâna pe frunte. Dar unde vrei să pleci?" îl întrebă ea râzând. La Curtici," răspunse el, adunându-și boscârțele. O să aduc și secerători." Boscârțe, boarfe ca trafuse." Uite," urma apoi dându-i scrisoarea, citește și tu. E vreo treabă la mijloc. Acum mă duc și acum mă întorc." Grăind aceste, el o apucă în semn de ziua bună de ureche și ieși, iar pe când preuteasa se ivi în curte, el ședea în căruță cu pușca la dreapta, cu trăista la stânga și cu prepelicarul la picioare. Haid!" îi strigă apoi vizitiului și nu dormi, dobitocule." Încotro, părinte." La Curtici." Cât ținu drumul prin sat, popa ședea popește la locul lui, uitându-se mereu la cai, ca să le vază mersul. Îndată însă ce ieșiră la câmp, el se ridică în picioare și luă frânele din mâinile slugii, ca să-i arete cum se mână caii, dacă vrei să înveți la treapăt bun. Zboru prepelicarul, sări și el în locul popii și se așeză țeapăn, uitându-se drept înainte și tresărind mereu, când se ivea câte o pasăre în calea lor. Și iar se așeza popa și se dădea jos prepelicarul, și iar se ridica popa și sărea prepelicarul în locul lui. Zborul știa apucăturile stăpânului său și niciodată ei nu-și steteau unul altuia în cale. Busuioc simțea că se apropie cumnatul său. Îl vestiseră câinii satului, care se țineau totdeauna haită de căruța ușurică a lui popa Furtună, în vreme ce popa îl punea pe slugă să tragă mereu biciul între dânsii, supărat că nu poate să facă el însuși treaba aceasta și mulțumit de câte ori se nimerea ca sluga să piște pe vreunul din ei. Cei, ce s-a întâmplat?" întrebă el chiar mai înainte de a se fi dat jos din căruță. Toate la timpul lor," îi răspunse Busuioc. Acum îți mulțumesc numai că nu ne-ai uitat." Dar popa Furtună nu era omul care poate să aștepte. El voia să știe acum neîntârziat pentru ce l-a chemat Busuioc.
Intrând în casă, el îi zise surorii sale bună ziua, își dete mâna să-i o sărute nepoată sa Persida, apoi îl luă pe cumnatul său la o parte ca să-l descoase. Busuioc era om trecut de 40 de ani și cu vreo 10 ani mai bătrân decât cumnatul său, însă Iorgovan mergea pe urma lui și aștepta la tot pasul să-i vie rândul. Dar tu cine ești?" o întrebă el pe una dintre fete. Fata-i sărută mâna, își spuse numele și satul și părinții. Prea bine, grăi popa și se duse la alta. Simina îl știa pe popa Furtună. Odată îl văzuse, dar atunci, mai multe zile de-a rândul, își făcuse de lucru cu el, întrebând mereu pe alții cei și cum și de unde, iar despre popa Furtună, oamenii știau multe și mărunte. Dar îi era destul să-i auză glasul și să-i vază pasul, pentru ca să-i cunoască firea. Ăsta e om care se ceartă toată viața, dar nu se supără niciodată, își zise ea, și văzând că el vine pas cu pas spre dânsa, lăți un mănunchi ca să-i poată vedea spicele. Alese apoi câteva dintre cele mai frumoase, le înnodă paiul, potrivindu-le în chip de aripă, și rupse în cele din urmă paiele, o șchioapă din jos de nod. Când se apropie popa, el aștepta cu legături de spice în mână. Iorgovan simți că îi se aprind obrajii. Ce-i asta?" întrebă popa privind cam pierdut la dânsa. Seceriș, părinte," răspunse ea, întinzându-i legătura de spice. Popa își luă pălăria din cap ca să puie spicele la ea, apoi o apucă pe fată de mână și o întrebă cu voie bună. Dar tu de unde ai răsărit?" Simina îi sărută mâna. E a noastră, părinte," îi răspunse neacșul. Părintele Ioan se întoarse și se uită lung la bătrânul slăbănoc și uscat de boală și de arșița soarelui. A ta e fata," îi zise, și de unde ești tu?" De la Zimbru suntem, părinte. Suntem crâsnic la biserică." De la Zimbru? Foarte bine. Ce mai face părintele Teodor?" E bine, slavă Domnului," răspunse bătrânul. Tocmai acum, în postul Paștilor, a vrut bunul Dumnezeu de i s-a nimerit noroc la casă. Popa Furtună se duse mai departe la alt om și iar la altul, el înainte, ducând-o de o mână pe Simina și țiindu-și în cealaltă pălăria, iar după el Iorgovan și frate său Filip. Și e lucru, nu știu cum, să te iei cineva și să te poarte așa, trăgându-te după dânsul. Simina abia își mai putea stăpâni râsul, iar lui Iorgovan îi venea să intre în pământ de greu ce era. În cele din urmă, ei trecură toți oamenii și, ajungând la o cruce de grâu, popa se opri. Dar tu ce mai zici?" o întrebă el pe Simina. Eu, părinte?" răspunse ea zâmbind, de ieșeau toți dinții mărunți la iveală. Eu zic să-ți pui pălăria în cap că te arde soarele." Popa își puse pălăria, apoi lăsă mâna Siminei ca să se scarmene în barbă. Prepelițe sunt?" întrebă el, întoarcându-se spre Iorgovan. Foarte multe," îi răspunse flăcăul. Atunci, haid, ia-ți și tu pușca și vino cu noi." Îi plăcea grozav popii să împuște prepelițele din zbor. Iorgovan ar fi voit să spuie că și-a uitat pușca necurățită, că nu-i prea știe rândul, că trebuie să rămâie la secerători, dar cu popa Furtună multă vorbă nu se putea face. Ori te lua cu sila, ori te lăsa în mijlocul drumului. Plecă dar popa, îi plecară și nepoții și Simina rămase singură la crucea de pe Miliștea țepoasă. Iorgovan se uită odată înapoi. Nu mai știa să se întoarcă ori să se ducă și să nu mai vază. Haid, grăbește," îi zise popa. Pară mi se că-ți umblă mințile într-altă parte," adăuga apoi peste puțin. Măi, Iorgovane, bagă de seamă că dai de dracul. Tu mă știi pe mine. Să nu te puie păcatul să te legi de fată. Dacă ți-e de fete, are tăică tu destulă stare să te însoare și destule neamuri să-ți dee părechea potrivită. Mai înțeles? Fata nu-i slută și mai vicleană decât o șerpaică cu pui. Să nu aflu că umbli după ștrângării. Ce-ar fi putut el să zică? Nu știa el oare că unchiul său nu poate să-l scoată din ale lui? Asta o știa, dar nu știa Iorgovan cum judecă unchiul său despre dânsul. Ștrângării? Asta era vorba. El umblă după ștrângării. Atât, numai atât? De alta nu le este bună Simina. Parcă nu tot a mea e vina, își zise el amărât și se duse mai departe la vânătoare. Erau 3 inși și cu zborul 4, dar numai zborul era în apele lui. Popa dădea mereu greș, Iorgovan se trezea totdeauna prea târziu,
iar Filip nici nu înțelegea cum e cu putință ca cineva să creadă că poate nimeri o pasăre care nu doarme pe creangă. Îi era lui Popa Furtună destul să dea odată greș, pentru ca să-i intre în cap gândul că n-a plecat cu noroc de acasă și să nu mai poată nimeri. Mi-ai stricat tot cheful, îi zise el răstit lui Iorgovan, apoi își aruncă pușca în spinare și se întoarse în sat, certându-l mereu pe Filip că e papă lapte, că e prinde muște, că e mămăligă nefiartă și câte și mai câte. "Cei?" îl întrebă Busuioc, după ce se văzu singur cu dânsul. Popa își aruncă pușca și cornul și păhărelul și pătașca și dighisul cu tacâm, toate una peste alta în pat. "Știe dracu ce să mai zic," zise apoi aprins. "Și adecă de ce să le iau tot eu toate în spinare?" "Nu ți-am spus?" grăi Busuioc așezat. Vorba aceasta Popa Furtună nu putea să o sufără. "Ce mi-ai spus?" îi întâmpină el, trăgănind vorbele. "Așa-i cum am zis eu. De unde? Nici vorbă. L-a încurcat fata, atâta e toată treaba. Dar vezi, l-a încurcat rău." "Asta o zic și eu," grăi Busuioc nedumerit, "și de aceea te-am pus pe tine să-l descoși, fiindcă mie nu venea bine." "Lasă-i, frate, să se descurce ei," strigă Popa mânios. "Ce te amesteci în trebile lor? Lasă-o să-și spargă capul de zid." "Dar dacă și-l sparge și el?" "Îmi rad barba," răspunse Popa hotărât. Și n-avea Popa jurământ mai greu decât acesta, fiindcă nimic nu l-ar fi durut mai puțin decât să-și rază barba. Însă Busuioc nu era mulțumit cu barba cumnatului său. "Nu s-a lămurit încă," își zise el, "să-l mai lasă să se mai gândească." Și-l vedeai pe Popa că nu e lămurit, fiindcă se plimba mereu prin casă și muta la tot pasul câte ceva din loc. "Cine dracu a adus-o pe pădureanca aceasta aici?" strigă el în sfârșit, adunându-și unul câte unul boscârțele. "Eu am adus-o, cumnate," îi răspunse Busuioc cu inima îndoită, "chiar eu, și uite, îmi aduc aminte că îmi părea bine când am găsit-o, fiindcă oamenii lucrează mai cu inimă când au de aceste în preajma vederii lor." "Atunci nu te mai plânge," grăi Popa și plecă strigând să-i se pună cai. "Vii mâine să te pui la cale cu oamenii?" strigă Busuioc. "Viu." "O să mai vorbim atunci." "Eu nu mai am nicio vorbă." Busuioc tot ca mai înainte, căci în zădar, omul cu copii tot părinte rămâne și părintele, oricât de bătrâni i-ar fi copiii, tot copiii știe și nu poate crede că ei vor face ca oamenii cu minte. Îl chemase pe Popa pentru ca acesta să-l facă să o crează aceasta și acum nu putea să-l crează pe Popa. "Eu în tinerețele mele aș fi făcut prostia aceasta," își zicea el, "iar feciorul meu e tânăr." Uita Busuioc că el era feciorul tătâne său, iar Iorgovan era feciorul lui Busuioc. Întorcându-se de la vânătoare, Iorgovan călca rar și măsurat. Trăise în timp de câteva zile mai mult decât alte dăți în luni întregi și îi se părea că au trecut ani de zile de când a plecat după secerători. Noaptea petrecută în bătătura de la Șiria, drumul făcut de la Cil la Zimbru, întâlnirea lui cu Simina, toate îi se păreau depărtate și despărțite prin multe și însemnate întâmplări de clipa în care se afla. Și trecute erau toate, toate. Simina era mai tristă, de cum fusese toată ziua. Avea de ce să fie. El nu era trist, n-avea de ce să fie. Alte dăți îi era groază să se apropie de dânsa. Acum nu-i păsa dacă este ori nu aproape, dacă o vede ori nu, dacă îi vorbește ori nu. Simina se uita din când în când la el și simțea că nu mai e omul cuprins în luptă cu neastâmpărul său. "Iorgovane, vreau să vorbesc astăzi cu tine," îi grăi dânsa, când secerătorii plecară spre sat. "Astăzi e și acum," răspunse Iorgovan. "Acum nu pot," grăi dânsa. "Cum vrei," zise el. "Când vrei, nu o să mai poți zice că mi-e greu când mă vede lumea cu tine." "Mi-e greu mie," șoptia înnecată, și ei își urmară calea mergând tăcuți, unul lângă altul, neacșul în urma lor, iar șofron când 3 pași la dreapta, când 3 pași la stânga. 8. Seara, după ce oamenii au început a se alina, Simina umbla cuprinsă de neastâmpăr de aici până colo și nu putea să se depărteze, pentru că bătrânul nu-și mai lua ochii de pe dânsa. "Taică, eu mă duc și mă întorc," îi zise ea voind să se depărteze.
El o apucă de mână și o întrebă unde se duce. Am o vorbă cu Iorgovan, răspunse ea cu inima deschisă. Bătrânul îi strânse mâna mai tare, dar nu-i zise nici da, nici ba. Ea știa mai bine ce o duce. Ar fi voit să o pună înaintea sa și să se uite mereu la ea, până ce nu îi se vor fi stâns vederile. Simțea totuși că dacă ea voiește, voiește și el, și dacă ea nu poate rămânea, îi pare și lui bine când o vede plecând. Și Simina o știa aceasta. I-o spuse bătrânul nu cu graiul, nu cu ochii, ci cu mâna cea uscată. Ea se pleca asupra lui, îi sărută părul de pe frunte, apoi se depărtă, iar bătrânul rămase liniștit la locul său. Liniștit? Nu, asta nu e vorba. Rămase cu viața oprită în loc. Iorgovan, da, el era liniștit. Aștepta și el, dar aștepta ca omul care știe că nu în zadar așteaptă și are timp să aștepte. Își făcea băietul de lucru prin curte. Șofron stătea în ușa grajdului. Acolo îi era locul. Aștepta și el însă ca omul care ar dori ca zadarnică să-i fie așteptarea. Când Simina se ivi în curte, el tuși odată. Simina se dete cu inima încleștată înapoi. Nu știa dacă el a zăpsit-o ori nu, dar odată cu capul n-ar mai fi ieșit. Iorgovan plecă după dânsa. Ea ridică mâinile și făcu semn să se depărteze. El se opri în loc și privi împrejurul său. Șofron ieșea în mână cu furca de fer din grajdi. Se ducea să coboare din pod o furcă de fân pentru cai. Nu, tot n-ar fi voit Iorgovan ca sluga tătâne său să-l vază stând noaptea de vorbă cu Simina. Trebuia să mai aștepte. Șofron coborâ fânul și-l duse în grajdi, iar Iorgovan se întoarse spre casă. Nu știa ce să facă. Era supărat. Intră. Te pomenești că Simina nu se mai întoarce, crezând că el nu mai iese, ori se întoarce și nu-l găsește. Nu intră. Ce-o fi gândind sluga? Oamenii cinstiți își fac treburile ziua, la lumina mare. Era supărat pe Simina, pe Șofron, pe sine însuși, supărat pe toată lumea. Mai mare însă decât supărarea, îi era rușinea de lucrul pe care îl făcea și nu putea să-l facă. Busuioc avea fecior și n-avea stâmpăr. Nu i-a trecut niciodată prin minte să-l întrebe pe feciorul său unde se duce și când se întoarce. Asta era treaba lui. Acum însă tatăl nu-și găsea locul. Ar fi voit să știe unde se află și ce face, ar fi voit însă fără ca să întrebe pe cineva. În cele din urmă, el se ridică de la masă, unde stăteau cu toții de vorbă. Par însă că toți știau de ce iese și cu ce gând pleacă. În clipa când întinse mâna spre broasca ușii despre curte, el se întoarse, intră în casa cea mare, se duse la fereastră și se uită în noaptea luminată de luna plină. Șofron se coborea din pod cu o furcă de fân, Iorgovan se întorcea spre casă, iar la capătul grajdurilor, Simina stătea înaltă și nemișcată. Îi era și lui Busuioc rușine de ceea ce făcea, dar nici el nu putea să nu o facă, avea datoria de a ști cele ce se petrec. Acum tremura și el, tremura și Iorgovan, tremura și Șofron, tremurau cu toții în trupurile lor și neastâmpărul pornit de la Simina îi cuprinsese pe toți. Dedeau toți din prisosul vieții lor. Unul singur dădea din lipsă și tocmai acesta tremura mai tare, Neacșu, care nu mai avea timp să aștepte. El se ivi la colțul șurei, privind țintă la fiică sa, care înainta iar spre curte. Șofron iar tuși. Care va să zică ăsta stă la pândă, grăi Iorgovan în el și plecă hotărât spre Simina. Șofron ieși cu furca în mână. Iorgovan se făcu că nu-i bagă de seamă. Acum Șofron aruncă furca cât colo și o luă drept spre feciorul stăpânului său, care se opri în cale și l-așteptă. Simina rămase încremenită, iar Neacșu plecă spre cei doi flăcăi. Ce vrei tu cu fata aceea?" întreba Șofron liniștit, de tot liniștit. Ce vrei tu?" îl întrebă Iorgovan. Eu vreau să o iau de nevastă," răspunse Șofron. Eu nu vreau să o iau," grăi Iorgovan deschis. Atunci lasă-o în pace. Nu mă lasă ea pe mine." Șofron se dete un pas înapoi. Acum era acum. Ce putea el să facă? Minți!" strigă el. Minți! Minți! Simina, cuprinsă de frică, făcu un pas înainte și se puse între amândoi. Nu minte, Șofroane," grăi dânsa ridicând mâna.
De când e lumea nu s-a spus adevăr mai mare. Șofron rămase cu ochii țintiți la pământ și pământul nu se deschidea ca să-l înghiță. Ridicându-și apoi privirea, se uită lung și la Iorgovan și la Simina. Ar fi vrut să vadă ce este în el, de ce ea îl iubește atât de mult și ce lipsește în ea de el, nu este gata să intre în foc pentru dânsa. Nu s-a sfârșit încă, grăi el întorcându-se înapoi. O să vedem, o să mai pățim noi multe. Neacșul rămase neclintit între Simina și Iorgovan. Era dus Șofron și era parcă dus pentru vecie. Simina îl alungase și nimeni nu-i mai putea zice să se întoarcă. Bătrânul se uită drept în fața lui Iorgovan. Multe ar fi vrut să-i zică, dar cu o singură vorbă Simina îl dezvinovățise. Și dacă nu vrei, de ce nu vrei?" întrebă el în cele din urmă. Iorgovan știa de ce nu voiește, dar era bătrânul acela slăbănog, căruia nu voia să-i o spună, pentru că îl durea grozav cuvântul său în urechile lui. De ce nu vrei, dacă vrei, că vrei?" întrebă neașul stăruitor. Pentru că nevastă mea nu are să-mi fie numai mie nevastă," îi răspunse Iorgovan, ci și părinților mei noră și rudelor mele om din casă, și ar trebui să fie moarte de om." Pe Simina o necă plânsul. Iar Busuioc n-auzise nimic din toate acestea și era bine că n-a auzit, pentru că n-ar mai fi avut ochi să-și vază feciorul care l-a osândit atât de greu. Când îl văzuse pe Șofron mergând spre fiul său, deodată a-și înțeles ce-l duce pe slugă și, cuprins de spaimă, începu să pipăie prin întuneric și tot cu mâna goală ieși. Când s-a ivit în pragul casei, Șofron se întorcea înapoi, iar ceilalți trei stăteau la potrivite depărtări, unul de altul. El îi spuse lui Iorgovan să încuie ușa când se va întoarce în casă, apoi se duse să se culce. Intrat abia, el auzi cheia ambroască și pașii lui Iorgovan prin tindă, dar tot nu putea să doarmă. Feciorul lui și sluga lui se certau asupra unei fete și feciorul lui n-avea destulă vârtute în el ca să-și rumpă gândul de la o fată după care umblă și sluga. Popa Furtună însă tot el cel mai cu minte. Nu ți-am spus eu?" zise el după ce Busuioc îi spuse cele ce văzuse. Așa e cum am zis. Dacă i-ar fi de însurătoare, nu s-ar ascunde când voiește asta de vorbă cu dânsa. Lasă-l, frate, să-și trăiască și el tinerețele." Ba nu-l las," grăi Busuioc scurt. Îl vedea parcă pe pupăză făcând mătănii și sărutând pământul. Ia-o cu tine," îi zise apoi hotărât, și grija mea e să nu se mai întoarcă." 9. Când popa ieși la câmp să se tocmească cu secerătorii, plecă și Busuioc cu el până în grădina de la marginea satului, ca să vadă cum stau treburile cu mașina de trierat. Mașina era scoasă în mijlocul grădinii și oamenii se căzneau tocmai să mute și locomobila, un lucru care nu se poate face fără de gălăgie. Mai domol!" strigă Busuioc, că nu vă gonesc tătarii." Oamenii urmară a-și face treaba cu mai puțină gălăgie, dar cu mai mult zor. Și nu e bun zorul când umbli cu lucruri primejdioase ca mașina de trierat. Grăbit era mai ales pupăză, care n-ar fi voit deloc să se mai supere Busuioc și acum. El se uita mereu, când la mașinist, când la Busuioc, gata să puie mâna la toate și să sară de aici până colo, și dacă i-ar fi zis Busuioc, el n-ar mai fi stat pe gânduri, ci s-ar fi aruncat cu paie cu tot în focul cazanului. Căci era bun om Busuioc, milos și iertător. După ce mutară locomobila și o așezară în dreptul mașinei, umplură cazanul ei de apă, îi deteră foc și pe când mașinistul o potrivea din aburi, pupăză se uita țântă la el. Trage Kinga!" îi strigă mașinistul. Pupăză lucra de 3 ani și mai bine la mara cu foc, dar tot se mai temea de roate și inima îi se făcea cât un purece de câte ori se apropia de vreuna din ele. Voind dar să tragă Kinga peste roata ce pune mașina în mișcare, el închise ochii, își ținu trupul departe, potrivi iute Kinga și se dete iute înapoi. Roata se învârti de câteva ori, apoi Kinga scăpătă și mașina se opri. Prostule, grăi Busuioc, și se duse el însuși să potrivească mai bine Kinga. Asta pupăză nu o putea suferi asupra Kingii. O apucă și o potrivi mai bine pe roată, dar mâna lui rămase strivită sub Kingă
și precum se învârti, roata îl smânci și pe el cu dânsa, îl ridică în aer și îl aruncă în celelalte două roate, care îi sfărâmară într-o clipă oasele și îl aruncară în cealaltă parte. Locomobila scoase un șuier de se spărie tot satul și mașina se opri, iar Busuioc puse mâinile în cap și își întoarse fața ca să nu vază carnea de om ce se zbătea la picioarele lui. Oprește-o!" îi strigă el mașinistului. A furisit să fie ceasul în care am adus-o în curtea mea." Grăind aceste, el se întoarse iar și se pleca asupra lui Pupăză. Nu mai trăia, dar nici mort nu era încă. Trupul lui tot se mai zbătea, buzele îi se mișcau, răsuflarea nu îi se oprise. "O luminare!" zise Busuioc, "o luminare!" strigă el iar, uitându-se în toate părțile, ca să vadă dacă tot nu îi se mai aduce luminarea. O luminare? Puțin lucru. Însă tocmai fiindcă e puțin, oamenii nu se gândesc totdeauna la el. Nu e clipă în care moartea să nu-l poată ajunge pe om și oamenii tot nu-și poartă luminarea la dânsii. Pupăză muri fără de luminare și Busuioc se întoarse zguduit acasă. Mort cu moarte năprasnică, strivit de roatele mașinei de trierat. Ăsta era un lucru nemaipomenit în Curtici și pe cât de iute se duse vestea despre dânsul, pe atât de îngrabă alergară și oamenii la moara lui Busuioc. Murind, omul încetează a mai trăi, dar nu pierde din lume. Sufletul omului rămâne și petrece cu cei vii, umblând pribeag de la om la om, ca să-și ceară de la fiecare dreptatea, să mângâie pe cei care i-au îndulcit viața și să mustre pe cei ce i-au amărât-o și vai ție, dacă vei fi greșit de dânsul, căci pretutindenea unde se ivește el, stai și tu, ca să fii judecat. Ce ție omul, grăi fuștei bătrânul. Om cu minte ca Busuioc. Să nu se gândească el că la treburi de acestea nu se pun oameni ca Pupăză. Dar bine a făcut săracul, Dumnezeu să-l ierte, îi întâmpină Petrea lui Feregă, care știa că așa i-o fi fost data și ținea ca lumea să nu arunce asupra lui Busuioc vina pentru cele petrecute. Să-l ierte Dumnezeu? Adică de ce să-l ierte? Ce-a făcut el în viața lui? Satul întreg, mic și mare, toți îl știau ca și când le-ar fi fost om din casă, toți simțeau că în viața lor nu-l vor uita, căci singur el fusese în felul lui și le plăcea tuturor să vorbească de dânsul, de mila pe care atât de adeseori a deșteptat-o în sufletele lor și de hazul ce și-au făcut cu el. Iar Pupăză murise fără de luminare. Saveta lui Șoric știa bine că, întocmai ca în viață, va cutriera și după moarte tot satul și va da mereu târcoale prin preajma casei lui Busuioc, încât o să-ți fie groază a mai ieși noaptea la uliță. Așa zicea și Vica și îl vedea mereu făcând mătănii și sărutând pământul. Și fiindcă nici Busuioc nu zicea altfel, ținea să-l îngroape cu toată cinstea, să-l întinză în casa lui, să-i facă toate pomenile. Vica însă ținea ca mortul să rămâie, după cum cere obiceiul, unde i s-a stâns viața, iar Vica era stăpâna casei și avea tot dreptul de a stărui să nu îi se aducă strigoiul pe cap. Așa zicea și popa. Era năcăjit popa Furtună că nu s-a oprit și el la moară, ca să fi putut vedea cu ochii lui cele petrecute, căci așa lucru nu în toate zilele se poate vedea. Nu se poate, grăi el hotărât. Poți să-l întinzi pe perin de mătase, să-i aprinzi 1000 de luminări. Dacă a murit fără luminare, nu o să-ți vie oameni la priveghie și popii n-au voie să-l prohodească, nici să-l îngroape în pământ sfințit. Poți să-i dai pomeni peste pomeni, dar nu o să ți le primească nimeni. Asta e treaba mea, îi răspunse Busuioc. La asta nu te pricepi tu, îi întâmpină popa. Dacă Dumnezeu ar fi vrut să îi se facă toate, l-ar fi lăsat să moară cu moarte firească. Se întâmplă câteodată și lucruri pe care nu le-o fi vrând Dumnezeu, grăi Busuioc, și îl lăsă pe popa cu soră sa. Era mojic Busuioc când îi sărea țandăra, dar și popa era îndărădnic când se supăra. Să-i facă ce vrea, grăi Vica, dar eu plec și nici nu mă mai întorc până ce nu vor fi măturat casa în urma mortului. Ba tu rămâi, zise popa, și plecă și el să-i arete lui Busuioc că tot nu va face precum voiește el. Și peste un ceas tot satul știa că Busuioc s-a pus în pismă cu Vica și cu popa Furtună și că popii nu vor nici să-l prohodească pe Pupăză, nici să-l îngroape în pământ sfințit. 10.
La câmp, secerătorii culcau ca mai înainte lanul în brazde lungi, adunau brazdele, strângeau snopii și șofron clădea crucile. Venia apoi și popa să se puie la cale cu oamenii. Iorgovan, care în tot timpul fusese liniștit și oarecum aspru, începu să râză dușmănește când află că popa o ia și pe Simina la socodor. Simina își ridică cu îndărătnicie capul. Așa-i găsi vestea despre cele petrecute la moară. Mașina l-a frânt pe pupăză de l-a făcut, mare minune cum l-a făcut. Ei, și? Întrebă Iorgovan. Nu înțelegea el că atât nu mai poate să fie destul spre a scoate pe om din ale lui. Când el plecă dinpreună cu popa, ca să vază cu ochii săi, Simina a făcut o mișcare, ca și când ar fi voit să-l oprească. Îi era frică, singură nu știa de ce. Nu voia să-l știe aproape de locul unde un om a murit cu moarte năprasnică, nu să-l știe văzând roatele care l-au strivit pe acel om, nici omul, nici locul, și parcă îl vedea mereu pe el în roate și simțea că dacă ea însăși l-ar vedea, nu s-ar mai putea stăpâni, ci s-ar arunca orbiși în ele. N-avea însă Simina de ce să se teamă. Sosind la moară, el se uită la mort. Era pupăză, tot acel pupăză pe care îl știa din copilărie, care îl purtase în cârcă, pe care atât de adeseori îl necăjise și care pe el nu l-a năcăjit niciodată. El se întoarse spre mașină. Kinga, roatele și dulapul erau pline de sânge. Vedea că aici s-a petrecut lucrul. Dar nu înțelegea Iorgovan cum au putut roatele acestea să-l răsucească pe pupăză, încât să-i stoarcă viața din carne și oase, căci grozav de țeapă îi părea lui intrată viața în carnea și în oasele omului. Mașinistul îi arătă cum l-a apucat roata pe pupăză, cum l-a aruncat în celelalte roate și cum i-au sfărâmat aceste oasele. Acum Iorgovan înțelegea, vedea cu ochii. Se întoarse iar spre mort, ca să vază și naievea. Era pupăză și era mort, dar era mort și nu mai trăia. Asta se întâmplă în toate zilele. Asta o pot toți oamenii. El se mai uită odată la roate, apoi se depărtă dus ca să nu le mai vază și tot le vedea mereu, stând tăcute, nemișcate, pline de sânge și ademenitoare în osile lor de fier. Simina se uita în calea lui. Venea drept, cu capul sus, cu pasul ușor, iar ochii nu îi mai erau ascunși sub genele dese, ci se aruncau îndrăzneți în lume. Acesta era feciorul lui Busuioc Bogătoiul, omul mândru și încrezut în el, care nu se sfiește niciodată. Eu nu pot pleca, grăi Simina. Nu pot eu să-l văd așa și să mă depărtez. O lovise greu acest om, dar simțea că dacă ar călca-o în picioare, ea ar săruta călcâiul ce o apasă. Ea se uită și iar se uită la el, cum te uiți la omul pe care ai voit să-l siluiești a intra în voile tale. Iorgovane, îi zise ea în cele din urmă încet, tu ai mințit aseară și minți și acum. Eu, îi răspunse el zâmbind, am o deosebită slăbiciune de a minți și dacă i-ar veni dracului pofta să mi se puie călare în spete, zău, m-aș făli că eu l-am călărit pe el. Pagubă numai că dracul nu are poftă. Ba are dracul poftă, mare poftă, îi întâmpină ea. Știi tu că e vorba că eu să plec mâine de aici? Știu, răspunse el. Simina tăcu. O durea nepăsarea cu care el rostia acest cuvânt și venea să se depărteze ea de la dânsul. Iorgovane, îi zise apoi peste puțin cu amărăciune, dar liniștită ca totdeauna. Tu știi ce faci și fii având cuvintele tale și nu te mai întrebi ce s-a întâmplat de te-ai făcut cum ești. Nu crezi tu însă că lucrul ăsta trebuia să fie făcut altfel? Nu simți tu că rușinea mea e mai mult rușinea ta? Așa mi-e pofta, îi răspunse el, râzându-i în față. Și dacă te-ai pomeni că eu nu voie să plec, îi zise ea îndărătnic. Iorgovan se uită spăriat la dânsa. Și dacă taică tău zice să pleci? O întrebă el. Nu zice, dar vrea. Tocmai pentru că voiește, trebuie să fac după cum mă trage inima mea și mă povățuiește gândul meu, zise ea. E vorba de viața mea, Iorgovane, de norocul meu și nu voiesc să blastem pe nimeni. Mai bine să mă căiesc toată viața. Rămâi, soră, grăi el râzând iar. Eu te-am adus și trebuie să te țiu. Tot omul să poarte beleaua pe care și-a luat-o din draga lui voie. Grăi Simina și se întoarse înscârbită de la dânsul. Scârbă îi era Siminei, nu însă de el,
ci de sine însăși. De el îi era groază. 11. Seara era priveghe la casa lui Busuioc, iar la priveghe se cere voie bună și multă gălăgie. Și era gălăgie la casa lui Busuioc. Ținuse Busuioc să se știe că moare cu cinste cine a trăit la casa lui și să-i arete popii că poate el când vrea. Casa era plină de oameni. Popii erau gata să-l prohodească pe mort, iar de pomană, grija lui. Însă nici popa nu stătuse cu mâinile în sân. Mortul nu era întins în casa cea mare, ci jos într-una din odăile slugilor. Vica, stăpâna casei, ședea înfundată într-un iatac și nu voia să știe de nimic. Groapa nu se săpa în lăuntrul morminților, ci tocmai la șanțul de împrejmuire. Popii ziceau că o să-i facă prohod, dar prohodul nu era decât o moliftă de iertăciune, iar bocitoare nu găsise Busuioc, căci femeile sunt fricoase. Oamenii jucau dar cărți, se băteau în palmă cu cârpa împletită, spuneau povești, râdeau din când în când. Dar popa zisese că lucrul acesta nu poate să aducă noroc, iar popa era popă. Ei le făceau toate la porunceală și cu frică, uitându-se mereu la ușă și la ferestri, ca să vadă dacă nu cumva se ivește fie ucigăltoaca, fie vreun strigoi, ca să le ceară socoteală pentru gălăgia ce-o fac. Nimeni însă mai mult ca Busuioc nu simțea că nu sunt a bine cele ce se petrec. Era frânt și muiat, atât de mâhnit, încât neacșul se uita cu milă la el și nu se mai îndoia în sufletul lui că pupăză i-a fost frate. Hotărându-se a intra la mort, pădureanul își scutură picioarele, își netezi părul și își puse pălăria jos lângă ușe. Dar el se opri cuprins de sfială în prag. Era singur mortul. Nimeni nu ședea la dânsul, nimeni nu-l bocea. Să-i dea Dumnezeu odihnă, grăi neacșu, făcându-și cruce. Iartă-mă, Doamne, dacă-ți calc voința. Adause apoi peste puțin și intră, luă un scaun și se așeză într-un colț al casei. Nu putea el să vază casa pustie. Mortul acesta îi era parcă lui frate și cel mai apropiat om din lume. Simina ședea pe un buștean de la capătul casei, dusă în gânduri. Din când în când îi curgea câte o lacrămă peste obraz. Ea o lăsa să se usuce pe el. Într-o casă era mortul, într-alta Busuioc, iar într-alta Vica și Iorgova nu era nicăieri. Întorcându-se de la câmp, el a stat cât a stat, apoi s-a dus. Era vorba că s-a dus la moară ca să vadă cum stau lucrurile acolo. Îl aștepta Simina, îl aștepta mereu să se întoarcă și, precum îl aștepta, inima îi se strângea tot mai tare și pământul tot mai tare îi ardea sub picioare. Ce face el? Unde se află? De ce nu se mai întoarce? Nu cumva i s-a întâmplat ceva, Sfinte Doamne? Nu cumva i s-au urât zilele? Trebuia să-l vază și să nu-l mai scape din preajma vederii sale. Ea șterse lacrămile și se ridică. Dar unde să plece și cum așa fără de veste? Bătrânul era la mort. Ea nu putea să intre la el, n-avea în ea destulă inimă să vază acum un mort întins pe masă. Șofron stătea în ușa grajdului, răzămat de ușchior. Ea se duse drept la el. Șofron se cutremură când o văzu apropiindu-se de dânsul. Șofroane, îi zise ea, dacă ar fi să mă caute taica, spune-i că mă întorc în curând. El o apucă de mână, o strânse și o ținu câtva, apoi întrebă, unde vrei să te duci? Tu știi, de ce mă mai întrebi? De ce mă silești să ți-o spui? Răspunse ea înnecată. Șofron se uită lung la ea. Uite, zise el, am fost obraznic cu tine, dar să nu mă crezi așa. Nu știu de ce, dar atât de bine îmi pare că ai venit acum la mine, încât grozav de bine îmi pare. Lasă că mă duc eu și ți-l aduc. Știu eu ce e asta, Simino, adăugă apoi depărtându-se. Simina își acoperi fața cu amândouă mâinile și intră înnecată de plâns în grajdi. Șofron în fugă se duse și în fugă se întoarse. Nu vrea să vie, grăi el amărât. Simina își șterse lacrămile. Unde se află? Întrebă ea. Aici, la un loc. Unde? Nu poți tu să te duci acolo. Unde? La birt, îi răspunse el turburat. Simina se îndreptă, făcu o mișcare, ca și când ar voi să se întoarcă, apoi întrebă cu sfială. Îi este aceasta un obicei? Șofron nu era dintre oamenii care înțeleg și ceea ce nu li se spune, dar era om cu multă inimă și simțea când nu putea să înțeleagă. Da, îi este un obicei. Îi place să meargă la birt și dacă intră odată nu mai e chip să-l scoți.
Ăsta era răspunsul care îi dădea Brânci. Nu-i adevărat, strigă el îndărătnic. Ce nu-i adevărat? Îl întrebă ea mirată. De 1 an de când sunt aici, o singură dată l-am văzut și pe el la chef, și acum de-a 2-a oară. Haide, haide, zise ea plecând înainte. Haid, ca să nu mă duc singură. Șofron plecă cu pas hotărât în urma ei. Iorgovan petrecea. Într-o odaie retrasă de la birtul cel mare, ședeau 5 inși, împrejurul unei mese încărcate cu sticle și păhare de tot felul, unele pline, altele răsturnate. Iorgovan era singur pe o canapea din fund. La dreapta lui ședea Vasilică, scrietorul notarului, la stânga Șarica, o fată de aci din Curtici, pusă sus pe colțul mesei, între sticle și păhare. La ușa odăii cântau 5 țigani, iar Buții Arpad, un prieten de școală al lui Iorgovan, juca în mijlocul odăii un ceardaș cu Borișca, o altă fată de aci din Curtici. Iorgovan bătea mereu din palme, șuiera ceardașul și era vesel. Un chelner veni să-i spuie la ureche că a trimis taică său sluga să-l cheme acasă. N-am vreme, răspunse el și-și urmă aș petrece. Am spus că n-am vreme. Chelnerul ieși mulțumit de acest răspuns, dar peste puțin se ivi Șofron în ușe. Iorgovan sări mânios în picioare, Șarica se dete jos de pe masă, iar Buții dete odată din pinteni și se opri în loc. Spune că nu mă duc, strigă Iorgovan. Să nu-mi strice cheful, că le dau dracului toate. Să-ți spun eu ție o vorbă și rămâi cât îți place, grăi Șofron. Apoi se duse la el și îi spuse încet că Simina e afară și vrea să-l bază. Iorgovan stete o clipă cam scos din sărită. Ei, striga apoi, dând cu pumnul în masă. Foarte bine. Să vie și ea să petreacă cu noi. O aduc aici. Pe cine? Pe cine? Strigară ceilalți. O să vedeți voi, le răspunse el și ieși. Simina se dete un pas înapoi, când îl văzu apropiindu-se cu pas șovăitor de dânsa și parcă îi era rușine de a fi venit. Haid, fă, îi zise el apucând-o cu brațul. Acum e acum. Acum ca niciodată. Fata se simți cuprinsă de groază, dar nu încercă să îi se pună împotrivă, ci rămase sfiită înaintea lui, ca prepelița ce se vede apucată fără de veste. Șofron simțea că nu e de vorbit cu Iorgovan. E însă mare treabă când omul se știe tare. Lasă fata, grăi el apăsând cuvintele, că e pagubă de 2 oameni ca noi. Nu e fata asta de seama ta. Nu e de seama mea? Întrebă Iorgovan întorcându-se spre el. Cum așa? Dar adică ce cauți mereu lângă dânsa? Ce vrei, mă? Striga apoi punându-se drept în fața lui Șofron. Știi tu cine sunt eu? Un ticălos ești, un om de nimic, răspunse Șofron. Șofroane, strigă Simina, aruncându-se între amândoi. Haid, Iorgovane, urma apoi stăruitor, haid să intrăm, să petrecem. Nu-l vezi tu că nu știe ce zice? Ticălos eu? Strigă Iorgovan, voind să o deie în lături. Stai să vedem. Iorgovane, urmă ea, vrei tu să te pui aici la ceartă cu el? Haid, să intrăm. Care va să zic că tu vrei să te duci cu el? Întrebă Șofron rece. Da, ea voiește, răspunse Iorgovan și o apucă iar cu brațul ca să o ducă. Șofroane, grăi Simina plecând, tu vezi că trebuie. Sosit apoi în pragul odăii retrase, fata se opri în loc și se uită la masa încărcată, la țigani, la cei 2 tovarăși, se uită la Iorgovan și la cele 2 fete, apoi își trase cu vârful degetelor peste frunte. O apucase parcă un fel de amețeală, se uita parcă de sus, într-un mare adânc, și adâncul o trăgea spre el. Grozavă îi părea plăcerea desfrâului ce-i răsărea din păharele răsturnate, din fețele țiganilor și din părul încălcit al celor 2 fete. Dacă ție nu-ți este scârbă de aceste, să rămânem, zise ea fricoasă, să rămânem și să petrecem. Iorgovan se uită și el la masă, la cei 2 tovarăși, se uită la Simina și la cele 2 fete, se uită la Șofron, care stătea ca un stâlp de piatră în dosul Siminei. Nu vreau, zise el muiat. Apoi se întoarse și plecă șovăind mai departe. Simina îl apucă de braț ca să-l sprijinească, iar Șofron rămase în urma lor, călcând pe vârful degetelor, ca să nu-i supere prin zgomotul pașilor săi. Grozav se simțea de nenorocit și totuși îi părea bine. Lasă-mă, grăi Iorgovan peste puțin, dându-se la o parte. Merg eu și singur. Dacă te supără,
îi răspunse ea. Mă supără, grăi el, apoi se desfăcu, se mai duse câțiva pași și începu în cele din urmă să plângă. Simina își acoperi iar fața cu amândouă mâinile și se opri din drum, dar acum nu mai putea să plângă. Iorgovan se opri și el, se uită câtva timp la ea, apoi deodată se lăsă căzut înaintea ei și sărută picioarele și pământul de la picioare. Fata bătu îngrozită din palme și rămase o clipă cu mâinile încleștate. Haid, grăi apoi plecându-se spre el, să-l ducem, să-l culcăm. Iar Neacșu, ieșind într-un târziu de la mort, s-a uitat în toate părțile. Fata lui, unde era fata lui? Ce s-a făcut fata lui? Când Simina și Șofron se apropiau cu Iorgovan, bătrânul stătea în portiță. Ei se opriră. E taica, grăi Simina. Du-te și-i spune că să uite prin curte, ca să nu ne vază nimeni când intrăm cu el. Și Neacșu stătea de pândă, în vreme ce sluga și pădureanca îl furară pe feciorul lui Busuioc în graști ca să-l ascunză. Taică, grăi Simina, după ce se văzu singură cu părintele ei. Tu vezi că mâine nu putem pleca de aici. Neacșu dete din cap. Nu mai putea el să-și vază fata în casa aceasta, unde mortul e părăsit, stăpâna casei se pune în pismă cu stăpânul și feciorul umblă rătăcit. Fata mea, grăi el cu blândețe, tu știi că n-am vrut niciodată să calc voința ta, dar acum trebuie să fie cum zic eu. Nu pot, răspunse ea, nu că nu vreau, nu pot. Mi-e frică, taică, mi-e frică. Mă tem că o să mă blastem toată viața. Nu-l vezi tu unde a ajuns? Vedea Neacșu. Dar ce-i păsa lui de feciorul lui Busuioc, bogătoiul din Curtici? Avea el însuși o fată, una singură, ca puține în lume, și aceasta nu putea să mai rămâie aici. Haide, zise el hotărât, apucându-și o șuviță din părul cărunt și blăstemă părul acesta. Rămâi tu, îi răspunse ea, că tu poți. Vine, dacă mă vede pe mine plecând, își zise el. Rămâne dacă vede că eu nu plec, își zise ea. S-au înțeles toată viața lor. Cum să nu se înțeleagă acum când se află în culmea vieții? 12. Trebuie să se și supere omul câteodată, altfel ori se clocește, ori prinde mucegai. Aceasta era vorba cu care își sfârșea popa Furtună toate supărările. Des de dimineață, el era la Curtici și nu venise ca să-și iei secerătorii. Aceștia puteau să meargă și singuri, căci era acasă preuteasa și ea se pricepea la treburile gospodăriei mai bine ca dânsul. El era popă și trebuia să-și caute de popie. A venit cu patrahir, cu molitfelnic și odăjnii, ca să slujească și el la mortul de la casa lui Busuioc, fiindcă Busuioc îi era cumnat și casele lor erau una și aceeași casă. Busuioc îl știa pe cumnatul său și n-avea de ce să se mire. Simți cu toate acestea că îl trece un fel de jung prin inimă, când îl văzu dându-se jos din căruță. Ca nealte dăți, popa se dete așezat, iar nu pe sărite la pământ, apoi se scutură de praf și-și potrivi hainele pe trup, batropoti chiar cu picioarele ca să-și curețe încălțămintea, ceea ce el nu făcea decât la scările vlădicului, poate. Busuioc se uită îngrijat la el, dar nu numai că nu-l întrebă despre cele petrecute, ci ar fi voit să-l roage că deocamdată să nu-i spuie nimic. Avea destule pe capul lui. Însă popa Furtună nu era omul care tace când are ceva de spus. Nu ți-am spus?" grăi el cam răstit, după ce se văzu în casă. Ce mi-ai spus, cumnate?" întrebă Busuioc fricos. A intrat holera și la noi," răspunse popa. Ieri au murit 2 și astăzi o să mai moară câțiva." Busuioc rămase câtva timp înlemnit. Să pună caii la căruță, să-i încarce pe oameni și să-i ducă de unde îi luase. Acesta era gândul care îl cuprinse mai înainte de toate. Însă ar fi trebuit să iei o hotărâre ca să o poată face aceasta și acum, când îl avea pe pupăză mort în casă și aștepta să o mai vază și pe Simina plecând, el nu mai putea lua nicio hotărâre. Și chiar dacă ar fi putut, nu l-ar fi lăsat popa, care avea 20 de lanțuri de pământ, pe care voia să le secere cât mai curând, ca să nu-l apuce toiul holerei cu ele în câmp. Cum socotești tu, ce vrea Dumnezeu, grăi Busuioc, și ei nu mai vorbiră despre aceasta. Aveau ei și alte treburi. Văzându-l pe Busuioc de tot mirat, popa și Vica se întreceau a umbla în voile lui. Vica stăruia să-l mute pe mort în casa cea mare,
iar popa ținea să-l prohodească 7 preoți și să-i sape groapa în mijlocul morminților. Însă Busuioc ridica mereu degetul și zicea că toate trebuie să rămâie așa precum sunt, căci dacă nu face nimic, omul nu are de ce să se mustre. Iar Iorgovan ședea înfundat în iatacul său. Strivit de gândul celor petrecute, el nu mai avea în el destulă putere ca să dee față cu oamenii. Un ticălos, un nemernic, așa îi zisese sluga și sluga putea să-i o zică aceasta. Așa stăteau lucrurile când Neacșu se gătea de plecare. Oamenii porniseră încetul cu încetul la socodor și el îi vedea depărtându-se, într-un șir lung, spre marginea satului. Trebuia să plece și el și neapărat că pleca, însă parcă uitase ceva. Simina ședea pe bușteanul de la colțul casei și nu se mișca. Îl văzuse pe popa dându-se din căruță, o văzuse pe Vica scoasă oarecum din ale ei, îl văzuse pe Busuioc de tot muiat cum era, îl văzuse pe Iorgovan întorcându-se cu ochii în pământ de la grajdi, o vedea întreaga această casă învrăjbită și nu putea să se miște din loc, nici să înțeleagă încăpățânarea tătâne său. Neacșu de mult acum își rupsese gândul de a o mai face să plece cu el, dar simțea că în curând ea va pleca în urma lui. Și dacă totuși nu ar fi plecând, el nu putea să-și ridice de sargii de la pământ. Și totuși, el trebuia să plece cât mai neîntârziat, chiar acum să plece, pentru ca să nu se poată împăca cu omul ce-i desparte. Și dacă totuși se împacă, atunci eu nu mai am fată, răsună lung în sufletul lui. Nu, el avea fată și fata lui era a lui. Cum i-o fi data, grăi el îndeptându-se. Ea are dreptate. Când știi că moartea poate să te ajungă în tot ceasul, nu trebuie să-ți calci pe inimă. Și asta o știe omul. El se depărtă spre casele slugilor ca să-și iei ziua bună de la șofron. Noroc bun să-ți dee Dumnezeu, îi zise el, întinzându-i mâna. Șofron strânse mâna și o ținu lung în a sa, ca și când ar fi voind să-l oprească, ca să-i mai spuie ceva. Căci avea ce să-i spună, fiindcă sluga popii îi șoptise în taină o vorbă. Care va să zic că te duci la socodor?" întrebă el. Mă duc," răspunse Neacșu. Uite," grăi Șofron, țindu-l mereu de mână. Știi că la socodor au murit mai mulți oameni de holeră?" Neacșu își scoase mâna dintre-a lui și rămase câtva timp drept, înalt și cu fața uscată înaintea lui. Mai dăm și o lumânare," grăi el apoi. Șofron se întoarse în casă și i-a aduse un colac și o luminare, căci colac și luminare de ceară se dau de pomană la morți, colacul pentru zilele vieții și luminarea pentru ceasul morții. Dumnezeu să-l ierte, grăi bătrânul primind colacul. Dumnezeu să primească, îi răspunse Șofron. Puindu-și apoi luminarea în sân, bătrânul se duse cu colacul în mână la fiică sa. Eu mă duc, fata mea, îi zise el. Simina se ridică, îi potrivi de sagii pe umăr, apoi ieșiră împreună la uliță, mergând tăcuți, el înainte, iar dânsa ceva în urma lui. Când ea se plecă să-i sărute mâna, el îi sărută creștetul, apoi îi luă capul între mâini și se uită fericit în fața ei. Și dacă s-ar întâmpla să-ți fie de ceva, îi zise el, să-i spui băietului ăstuia și să nu-ți fie greu de dânsul. Știu, taică, îi răspunse ea. După aceea, Neacșu se depărtă cu pas iute, ca să-i ajungă pe ceilalți, iar Simina rămase privind în urma lui și așteptând ca el să se mai uite odată înapoi. El însă se ducea drept în calea lui și s-a dus până ce nu s-a pierdut din preajma vederilor ei, lăsând-o pe dânsa răzămată de stâlpul de la poarta casei lui Busuioc Bogătoiul. 13. În drumul Aradului, la mijlocul pustei Tövigesi-Haz, este o fântână largă și adâncă, cu 2 cumpene, 2 gheaburi lungi, unul așezat pe picioare, pentru vite, altul pus jos, pentru oi și 2 găleți, una în fântână, iar cealaltă atârnată în aer, clătinându-se mereu și scârțâind din când în când sub bătaia vântului. E zi de duminică, grânele sunt strânse și duse, pusta și șesul în lung și în lat e o pustie deșartă, închisă din toate părțile între valuri de apă ridicate de arșița soarelui de miază zi în văzduh. Pe aici pe colo se ivește mai pe aproape, mai pe departe,
câte un copac, câte o cumpănă de puț, câte o casă, câte un turn de biserică, năluciri neastâmpărate, cufundate acum în apă, întoarse apoi cu susul în jos și aruncate iar în aer, după cum se schimbă vântul și după cum se mută ochiul. Din când în când, vântoasele se dau vârteji, adună paie și frunze și prav, le ridică volbură înaltă în aer și se duce, stâlpul rământându-se peste câmp și de-a lungul pravului de pe drum, până ce nu se sparge de izboară fărămăturile în toate părțile. Apoi, o nevăstuică își iese din gaura pusă în margine de drum, se pune în două labe, se uită ca o păpușă isteață împrejur și iar, vâșc, intră la adăpost. În vârful cumpenei de la puț șede o cioară pribegită și cârăie din când în când apustiu, iar în dreptul stâlpilor este un car cu doi boi legați la proțap. Și de mult trebuie să steie carul acesta aici, căci abia a mai rămas înaintea boilor câte o fărămătură din cocenii de porumb și ei o adună cu limba, o risipesc chiar și iar privesc cu ochi mari, când la cocenii din car, când la șgheabul cu apă crocită. În car e culcat un om cu o doniță lângă el. Nu doarme, nu e mort, ci zace. Busuioc se întoarce de la Arad și Iorgovan mână ca ei cei buni, de le rămâne praful cale de 3 pușcături în urmă. Stai, voiește Busuioc să zică, văzând bietele vite chinuite. Mână, Iorgovane, mână mai iute, zice el când vede și omul. Ce a văzut el în drumul lui să nu vază nimeni și nimeni să nu simță ce a simțit el. E grozav lucru moartea, mai grozav e moartea năprasnică și mai grozav moartea între străini, dar moartea în margine de drum, la loc neumbrit, asta nu poate să fie cu voia lui Dumnezeu. Și el, Busuioc, bogătoiul din Curtici, și-a trimis feciorul cu 2 căruțe, cale de 2 zile, ca să îi le aducă încărcate de oameni în drumul acesta. Sosind acasă, el îl găsi aici pe popa, care l-aștepta cu nerăbdare, ca să-l vestească despre moartea lui Neacșu. Iorgovan rămase ca lovit de trăsnet. Nu se putea altfel, grăi Busuioc râzând. Asta de sine se înțelege. Ce holer ar fi aceea care i-ar lăsa neatinși pe oamenii mei? Și mai ales pe Neacșu. E bun Dumnezeu, grozav de milostiv. Grăind aceste, el se plimba mereu în sus și în jos, și iar în sus și în jos, în vreme ce popa sta la o parte și îl privea cu un fel de mulțumire, căci era mulțumit popa totdeauna când se petrecea vreun lucru deosebit. Bine, a murit și o să-l îngropăm, grăi Busuioc în cele din urmă, oprindu-se în fața cumnatului său. Dar cu fata cum rămâne? Mai știu și eu, îi răspunse popa. Te uiți la mine, parcă eu l-aș fi adus aici. Când l-ai trimis pe Iorgoban după secerători, știai prea bine că s-a evit holera. Nu ți-a păsat atunci. Nu-ți pese nici acum. Moare cine n-are zile. Eu însă, strigă Busuioc răstit, nu mai am zi bună în viața mea, dacă fata rămâne pe drumuri. Tu știi cum ție, grăi popa, aici să nu mă pui pe mine judecător. Și iar se plimbă Busuioc în sus și în jos. Iorgovane, grăi apoi, oprindu-se în fața feciorului său. Nu pentru că vrei tu, nici pentru că doresc eu, ci fiindcă așa e rânduit de la Dumnezeu. Mai înțeles? Iorgovan se cutremură în tot trupul. Nu, zise el umilit, s-o lăsăm aceasta. Busuioc se depărtă fără ca să-i bage cuvintele în seamă și se duse la Vica. Peste puțin, toată casa știa că Neacșu a murit, dar nimeni n-avea voie să-i o spuie aceasta și Siminei. Vica ținea ca fata să nu afle nimic și să rămâie la Curtici, pentru ca nu cumva să se îmbolnăvească și ea. Popa îi spusese chiar că Neacșu e bine și nu îndrăznea nimeni să mai spuie că nu este adevărat ceea ce a spus popa. Simina se obișnuise a umbla ca între ouă și cuțite. De 4 zile, de când se depărtase taică-său, era ca roabă în casa lui Busuioc. Umilită în gândul ei prin ceea ce făcuse, câteva ceasuri după plecarea lui Neacșu, își adunase trepșoarele ca să plece și ea în urma lui, însă mai era și Vica la mijloc. Îmi alungă fata de la casă, striga Vica de câte ori Simina voia să plece. Îmi nenorocește băietul, striga ea de câte ori își vedea feciorul mereu cu ochii în pământ. Iar Simina n-avea în ea destulă vârtute ca să-și calce pe inimă, nu putea să plece cu gândul că îi rămâne o casă învrăjbită în urmă.
Era obișnuită Simina să umble ca între ouă și cuțite, dar acum viața îi părea totuși prea nesuferită. Vedea că s-au schimbat toate fețele, că toți o ocolesc, că ceilalți vorbesc din când în când prin ascuns și se frământa mereu să-și dea seamă ce oare s-a petrecut. Un lucru știa numai, că schimbarea în fețele și în purtările oamenilor e de când a sosit popa la casă și-și aducea mereu aminte ziua în care a rămas ea singură, la crucea de grâu, în mijlocul miriștii țepoase. Dar cu toată strășnicia Vicky, aceasta nu putea să ție mult. Era la casa lui Busuioc un om care le îndrăznea toate. Aflând despre moartea lui Neacșu, Șofron își luă pălăria din cap și o puse în cui, apoi se duse să o caute pe Simina, acum, de grabă, fără întârziere. El o găsi jos, la spălătoare, și făcu semn să iasă, ca și când o ar fi chemat Vica. În mijlocul curții, el o opri din drum. "Simino," îi zise, "ce neamuri ai tu?" "Un văr și o mătușă acasă la Zimbru," îi răspunse ea mirată, "și un alt unchi aici, la Cerechi." "Nu-l cunosc, dar taica vorbește adeseori de el. Dar de ce mă întrebi?" "A murit taică tău," grăi Șofron așezat. "Taica, a murit?" șopti ea. Înțelegea bine, nu se îndoia că e mort când i-o spunea Șofron, dar cuvântul acesta mort îi suna gol în ureche. Nu putea să și-l închipuiască mort pe tatăl ei. Nu-l vedea, nu-l simțea mort. "Și cum a murit?" întrebă ea fricoasă. "De coleră." "Și nu știi cum a murit de coleră?" "Nu știu," răspunse el. "Știu numai că luminare avea la dânsul." Simina ridică mâna și o trase peste frunte și începu a se freca între sprâncene. Nu era cu putință. Aici, la loc străin, așa cum a plecat, singur și părăsit, el nu putea să moară. Și totuși era mort. "Ce trebuie să fac eu acum?" întrebă ea. "Nu prea știu nici eu," răspunse el. "O să întreb în vreo babă. Acum du-te și-ți despletește părul, iar eu mă pun călare. Mă duc la Cerechi și până la miezul nopții mă întorc cu unchiul tău la Socodor, ca să-l scalde și să-l întinză de priveghie. Până atunci vino și tu ca să-l bocești." "E bine așa?" "Bine," îi răspunse Șofron și grăbi spre casă, pentru ca să-și ceară bani și un cal de la Busuioc. Simina rămase privind în urma lui. Scăldat, întins pe masă, privegheat, bocit. Tatăl ei, bocit de dânsa. Ea îl vedea, acum îl simțea mort. "Șofroane," strigă dânsa plecând în urma flăcăului, "nu te duce. Să meargă vreun altul. Tu nu mă poți lăsa pe mine singură." Șofron se opri. Așa era. El nu putea să o lese pe dânsa singură. Ea înaintă spre el un pas, 2 pași, câțiva pași. Apoi se opri și scoase un țipet sfășietor. "Unde îl întindem pe taica? Unde-i facem priveghea?" "La mine în casă," îi răspunse popa grăbind la dânsa. Simina îi sărută mâinile, apoi începu să plângă și urcă, despletindu-și părul, scările casei. 14. 9 săptămâni de zile Simina nu și-a împletit părul. 9 săptămâni de zile, în toate serile, ea și-a încheiat rugăciunea cu cuvintele: "Iartă, Doamne, greșelile mele și-i dă lui odihna morților fericiți." Popa l-a îngropat, i-a făcut pomenile, i-a citit iertările, i-a ținut în casa lui fata. Popa, nu, preoteasa, căci popa era popă și trebuia să-și caute de popie. În zădar stăruia Vica, în zădar unchiul de la Cerechi, în zădar mătușa de la Zimbru. Simina nu putea să plece de la Socodor, nu putea să-l lese pe mortul ei singur. Nu plângea nici pe față, nici în ascuns, nu se ducea nici în cimitir, ca să-i ude mormântul cu lacrimi, dar stătea și voia să stea în satul acesta. Și de câte ori au încercat gândul de a se depărta, ea se trezea pe dealul din Zimbru, mai sus de beserică, între crucile mari, vopsite în fel de fețe, și îl vedea cu ochii, viu îl vedea, puindu-și bățul pe țelină și îl auzea grăind: "Vezi tu, aci, tocmai aci este înmormântat bunică tău. Aici a fost groapa, s-a prăpădit, l-au călcat oamenii, dar aici a fost, și colo a bunichitii. Iar aici e înmormântat taica." Răsuna lung în sufletul ei și ea rămânea. Și dacă ar fi vrut să se ducă, n-ar fi lăsat-o preoteasa, căci era singură preoteasa,
Și mai înainte de a fi venit Simina la casa ei, ea nu știuse cât e de rău de a fi singură. Și totuși, tot prebuteasa i-a adus aminte că a rămas pustie casa din Zimbru și că trebuie să-și caute alta. Se peptena Simina și preuteasa se uita la părul ei. Greu se descurcă, zise ea și luă peptenul și peptenă părul și începu să-l împletească. Simina simțea că o năpădesc lacrămile, dar nu zicea nimic. Odată trebuia să fie împlătit. Apoi au început amândouă să plângă și-au plâns, până ce n-au încetat a mai plânge. Și apoi Simino grăi în cele din urmă preuteasa, de la Curtici la Socodor nu e cale lungă. Așa, din duminică în duminică, tot o să ne mai vedem noi. Pui de cuc în cuib de cioară, Simino, fata mea, răsuna în sufletul Siminei. Până atunci o să mai treacă multă vreme, răspunse ea cuprinsă de frică, dacă o fi vreodată și asta. Vine Busuioc duminică. Simina își plecă ochii și tăcu. Duminică? Acum? Duminică? Știa dânsa ce voiește Busuioc și se obișnuise cu gândul că așa are să fie. El însă îi venea prea în curând. Trecuseră 2 luni de zile de când n-a mai avut timp de a se gândi la aceasta și acum nu mai putea parcă să-și aducă aminte de cele petrecute. Seara, mai înainte de a fi adormit, ea stete mult timp trează și dusă cu gândul în trecut și în viitor. Ea însăși le-a făcut, le-a simțit și le-a suferit toate, dar acum, privindu-le cu ochiul ei limpezit în durere, parcă nu le mai credea. Gânduri și simțiri se așezaseră cu totul altfel de cum au fost în sufletul ei și de câte ori se gândea la Iorgovan, obrajii îi se umpleau de sânge și o pornire de neîndurare îi trecea prin suflet. Precum pohoiul surpă, dărâmă, ia, duce și nămolește, tot astfel și durerea mare curăță sufletul. Precum după pohoi, abia pe aici pe colo se mai zăresc urmele celor foste, tot astfel și după durerea covârșitoare, depărtate ni se ivesc și acoperite în uitare, cele simțite mai înainte. Dar precum pe urma pohoiului de primăvară crește iarbă verde, tot astfel și durerea mistuitoare lasă în sufletul tânăr o nouă sete de viață. Câtă nebunie, câte dureri pe urma ei. Și totuși, simțindu-se cumințită, Simina începu să plângă. Era trezită din aiurirea ei, dar pierdut era și farmecul vieții. Și de câte ori se încerca să reînceapă povestea curmată, îi răsunau și iar îi răsunau în ureche vorbele. Pui de cuc în cuib de cioară, Simino, fata mea. Nu, prea era în curând. Îi trebuia timp ca să se mai gândească. Și totuși, ea nu se simțea destul de tare în ea, ca să se pună împotriva voinței lui Busuioc. Eu am o mătușe, grăi dânsa, și un unchi. Să văd ce zic aceștia, să mă ceară de la dânsii. 15. Popa Furtună se făcuse om așezat. Nu-i vorbă, tot mai mergea el la vânătoare, tot mai mâna caii, tot mai ținea la prepelicarul lui, însă parcă nu-i mai pria nimic. Mult ar fi dat să-l poată face viu pe neacșu. El nu era de vină că a murit, dar tot ar fi fost mai bine să trăiască ori, dacă îi era data să moară, să fi murit la el acasă. Cu toate acestea, Simina, fiica mortului, era în casa lui și de câte ori o vedea, trebuia să-și aducă aminte de răposatul ei părinte. Și oriunde se duce, Popa Furtună nu putea să scape de neacșu, fiindcă Busuioc, cumnatul său, era om știut de toată lumea. Și cine oare n-ar fi voit să știe, dacă este ori nu adevărat, că Busuioc și-a pus în cap să-și iei o pădureancă nor în casă? Mai ales rubedenile cele multe ale lui Busuioc erau foarte nedumerite. Unii erau de părere că bine face Busuioc, fiindcă e om cu stare, n-are nevoie de noră cu zestre și nu este pe lumea aceasta lucru mai bun decât dragostea între nevastă și bărbat. Dar, mai presus de toate, Simina era frumoasă și nora frumoasă e podoaba casei. Alții erau însă de părere că Busuioc nici nu voiește în adevăr să-și însoare feciorul, dar n-are încotro, fiindcă Iorgovan e stăpân în casă, el face tot ceea ce voiește. Și nici nu se putea să fie altfel. Iorgovan ăsta, ce era el dacă e vorba? Nici plugar, nici om de carte. Umblase cât umblase la școală, până când a pierdut rostul plugăriei, apoi când a văzut că e lucru greu cartea, el s-a apucat de plugărie,
adică la drept vorbind, a rămas de gură cască pe acasă. Iar alții știau că nici Iorgovan nu ține să o iei pe Simina de nevastă. Cum ar și putea un om ca dânsul să se îndrăgească de o pădureancă? Ea însă l-a momit cu farmecile ei, îl ține de scurt, i-a mai murit apoi și părintele, și Iorgovan, milos cum e, nu mai putea să scape de dânsa. Popa Furtună știa că toate acestea nu sunt adevărate. El însă dădea din umeri și zicea că nu știe nimic. Le dădea tuturora dreptate ca să scape de dânsii. Un singur lucru știa el, că dacă n-ar fi murit Neacșu, Busuioc nu s-ar fi plecat la voința feciorului său și că niciodată Iorgovan n-ar fi stăruit împotriva voinței tătânesu. De aceea, de când cu moartea lui Neacșu, Popa Furtună se ferea de a vorbi fie cu Busuioc, fie cu Vica, fie cu Iorgovan despre Simina. Busuioc o simțise aceasta și la început, parcă prea puțin îi păsa. El însă era deprins să ceară sfatul cumnatul său în toate treburile și încetul cu încetul se nedumeri. Ei, spune, grăi el în cele din urmă, vorbește și tu odată, ce zici? Popa se uită zâmbind la el. Ce mă mai întrebi? Îi răspunse. Parcă tu poți să faci altfel decât așa, precum te bate pe tine capul. Măcar odată în viața ta, acum când e vorba de însurătoarea feciorului tău, fă ce știi. O iau în spinarea mea, grăi Busuioc, și de aici înainte lucrul era hotărât. Cât pentru Iorgovan, el trăia pe așteptare. Era îmbrăjbit cu el însuși și firea și dorințele îi se schimbau pe ceas, pe minut. Simțământul de strâmtorare însă, care îl cuprinsese atunci la Zimbru, când Neacșu se învoise ca să plece cu Simina la câmpie, mai ales acest simțământ îl stăpânea mereu. N-ar fi voit și n-avea în el destulă vârtute ca să nu voiască. Își aducea aminte de cele petrecute, de vorbele ce grăise atunci noaptea, de mânia lui Șofron, de mâhnirea lui Neacșu, de hotărârea Siminei, își aducea aminte de beția sa și de moartea lui Neacșu. Era preste putință ca el să mai poată privi după toate aceste în ochii Siminei, fără ca să o urască. Nu, aceasta nu se putea. Simțea în el că dacă Simina i-ar aduce aminte cu un singur semn măcar de cele petrecute, el ori s-ar târî ca atunci noaptea la picioarele ei, ori ar trebui să închiză ochii și să o omoare. Și totuși el nu putea altfel, îi era preste putință să-și rumpă gândul de la dânsa. Adeseori, când îl vedea pe Șofron, căutându-și liniștit de treabă, se pomenea că privește cu un fel de sfioasă uimire și parcă îi era frică de dânsul. Știa că o iubește pe Simina, știa că dânsa nu-l iubește pe el și gândul că s-ar putea să-l iubească vreodată nici nu intra în mintea lui. Însă tot atât de bine știa Iorgovan că Simina ține la Șofron mai mult ca la un frate mai mare și că Șofron le știa toate. Era preste putință ca el să nu-i zică Siminei. Ferește-te de ticălosul care astăzi te-a batjocorit, iar mâine îți sărută pământul de la picioare. Și totuși el nu putea altfel. Plecând dar la Socodor, Iorgovan nu era în voie de nuntă, iar Busuioc o simțea și el aceasta și venea să-l certe. Intrând în curtea popii, Iorgovan începu să tremure în tot trupul, iar când dete față cu Simina, vederile îi se împăienjeniră și venea parcă să amețească. Busuioc îl vedea și numai cu a nevoie se mai putea stăpâni. Când apoi preuteasa l-apucă la o parte și începu să-i vorbească despre neamurile Siminei, el se făcu rece ca sloiul de gheață. Atât i-ar mai fi lipsit. N-avea oare el însuși destule neamuri? Dar nu-i intra lui Busuioc în cap gândul că o fată rămasă pe drumuri ar mai putea să stea în chibzuiri când el o pețește pentru feciorul său. Nazul muierești. Zi să vie încoa, grăi el aspru și începu a se plimba prin casă. Lucrul ăsta trebuia să ajungă odată la capăt. Peste puțin, Simina intră și rămase cu capul plecat înaintea lui. Simino, își zise el cumpănind vorbele, pentru ca nu cumva să pară prea de tot doritor de a-i fi socru. Cum rămâne cu tine? Mai stai aici, te duci la unchiul tău, ori vii să stai toată viața la casa mea, unde atât de mult ești dorită. Simina își ridică capul, își trase cu mâna stângă peste frunte, ca să-și scoată câteva fire de păr din față, apoi rămase o clipă nemișcată. Știa cu cine vorbește. Acum nu mai putea să rămâie aici.
și era foarte greu să plece. Deocamdată, răspunse ea plecând iar ochii, o să mă duc la unchiul. Busuioc rămase ca trăsnit din senin. La asta nu s-a așteptat. Cum rămânea el față cu lumea, față cu rudele lui? Îi venea să-și înfigă ghearele în carne. Simina își ridică iar ochii și îl privi ca și când ar fi voind să-l întrebe dacă mai are ceva de zis. Nimic, grăie el, voiam numai să știu. Deocamdată voiești așa. O să ne vestești când vei fi voind altfel. Da, îi răspunse ea încet. Apoi se plecă, îi sărută mâna și ieși cu pas domol. Iorgovan o aștepta în pridvor. El trecu repede înainte, ca omul ce n-are timp de a mai sta de vorbă. El îi se puse neclintit în cale și câtva timp ei rămaseră privind cu încordare unul la altul. Ce-i?" întrebă el. Nimic nu e," îi răspunse ea strâmtorată. Ceva este," grăi el, ceva ce s-a pus între mine și tine." Vorbește. Fu cum ai fost odinioară. Vorbește-mi fără de milă, cum i-ai vorbit atunci lui Șofron. Dacă n-a perit el atunci, n-o să pierd nici eu acum." Eu nu știu ce vrei tu să zici," îi zise dânsa turburată. Voiesc să zic că atâta om ca Șofron sunt și eu." Lasă-l pe Șofron." Eu îl las," grăi el cu patimă, dar nu te lasă el pe tine." Simina se îndreptă, se uită aspru în fața lui, apoi începu să râză. Știi că mi-e frică de tine," zise ea încet. Spune-mi că te omori, fă-ți obiceiul. Tu știi că cu aceasta mă poți muia de mă târâs la picioarele tale. N-ai decât să vrei și mă dau în placul tău." Grăind aceste, ea se întoarse ca să se depărteze. Ce-ți pasă ție acum dacă mor sau nu?" strigă el. Apoi da," grăi dânsa întorcându-se iar spre el. Tu mori odată ca să mă omori pe mine în fiecare ceas și mie prea puțin îmi pasă." Tu vorbești de Șofron?" adause ea aspru. Tu?" Șofron e om, Iorgovane." Ea se depărtă înspăimântată oarecum de cuvintele ce grăise. O să vezi tu că și eu sunt om," grăi Iorgovan într-un târziu, ca deșteptat dintr-un vis. Pot eu să trăiesc și fără de tine." Ba nu pot, nu pot," adause apoi peste puțin și căzu frânt pe o laviță din apropierea lui. 16. Plecând Busuioc la Socodor, curticiul întreg știa în ce treabă o să-i fie umblarea. Știa și Șofron. El pusese caii la căruță. Chiar el cu mâna lui îi dăduse biciului Iorgovan. I-a văzut plecând, le-a zis noroc bun. S-a uitat în urma lor. La urma urmelor, știa el de mult că așa o să fie lucrurile. Era obișnuit cu gândul acesta și n-avea de ce să-și mai facă inimă rea. Și totuși, întorcându-se la grajdul lui, el nu mai vedea parcă cu ochii. Fără de veste, se întoarseră toate cu susul în jos, în capul și în inima lui. Una era să știe și să gândească numai, și alta să vadă că se și petrec lucrurile astfel. Acum ar fi voit să-i oprească în loc și să le zică: mai stați ca să mă mai gândesc și eu. El se lăsă frânt pe un sac cu grăunțe și stete mult timp așa, cu mintea oprită în loc. I se înfundaseră toate. De multe ori își zisese el că nu e Simina fată de seama lui și era rușine că s-a gândit vreodată, om ca dânsul, să o iei de nevastă. Acum însă iar simțea în el că tot nu e om pe lume care să-i fie potrivit ca dânsul, fiindcă grozav îi era dragă. Dacă ar fi fost om mai iute în hotărârile lui, el n-ar mai fi stat pe gânduri, ci ar fi luat un cal din grajdi, s-ar fi aruncat în spinarea lui și s-ar fi întins drumului ca să sosească mai înainte de Busuioc la Socodor. Numai însă unul câte unul se întremau gândurile în mintea lui și de câte ori voia să se ridice, el își aducea aminte că a pățit odată rușine, mare rușine, și rămânea înfipt la locul lui. Ține la mine, mult ține, își zise el, aducându-și aminte de cele din urmă zile pe care le-a petrecut cu dânsa, de noaptea în care îl aduseră pe Iorgovan de la Birt, de ziua când ea îl rugase să nu o lase singură, de dragostea pe care i-o arătase în timpul înmormântării lui Neacșu. Ține la mine, zise el, dar asta e alta. Așa era rânduit. El însă, ce se făcea el? Cum rămânea cu însurătoarea lui? Ce se alegea de locul lui de casă? Unde se ducea el? Acum își urma viața mai departe?
Gândurile plăcute pe care și le făcuse el mai înainte de a o fi văzut pe dânsa, erau ele pierdute, toate pierdute? Nu se poate, asta nu se poate, strigă el și sări în picioare. Uitându-se apoi împrejur, ele și din grajdi, și din curte, și din sat, și luă drumul socodorului, pe jos, încet, dar întins și cu pasul bine călcat, ca omul care știe că n-are să sosească prea târziu. Și cât ține drumul de la Curtici la Socodor, peste bătături, peste miriști și ogoare, Șofron s-a dus mereu, dar mintea i-a stat în loc, asupra gândului că asta nu se poate. Sosind la casa Popii, el s-a oprit în loc și parcă începuse a șovăi în gândul lui. Mare rușine a pățit el în viața lui. Curtea era deșartă, Busuioc plecase de mult, iar slugile erau duse la joc. Ce făcea el acum? Cu ea singură voia să vorbească. Cum s-o puia asta la cale? El intră sfiicios în curte, înaintă spre casă, urcă scările, apoi iar se opri și începu să tușească, doar îl va auzi Simina și va cunoaște glasul și va ieși la el. Simina era înfundată în iatacul preotesei, unde își dădea silința să plângă, dar nu putea. Era însă preoteasa prin apropiere. Auzind tușitul în pridvor, ea tresări, apoi ieși spăriată din casă. „Ce-i, Șofroane?" întrebă ea, oprindu-și răsuflarea. „Nimic," îi răspunse el. „Am venit eu așa de capul meu. Nu Busuioc m-a trimis. Am o vorbă cu Simina, dacă se poate." Simina sări spăriată în picioare când preoteasa intră la ea și îi spuse că Șofron are să-i spui o vorbă. Dacă ar fi știut ce vrea Șofron, preoteasa ar fi lăsat-o pe Simina să se întoarcă singură la el. O vedea însă atât de scoasă din ale ei și parcă de sine se înțelegea că nu trebuie să o părăsească. Iar Șofron nu era nici el omul care le zice preoteselor chiar la ele acasă: „Te rog, ia mai fă bine să ne lași singur." Ei intrară toți trei în casă. Preoteasa și Simina se așezară, iar Șofron rămase stând la ușe și dacă mintea a stat vreodată în loc, acum ni se înțelenise. „Șezi, Șofroane," grăi Simina, ca să zică și ea ceva. El se așeză, apoi se uită la preoteasa și la Simina și iar la preoteasa. „Uite," grăi, dar mai departe nu putea. Știa el ce voiește, însă nu era încă hotărât și ar mai fi voit să se gândească, căci una era să-și facă el lucrurile în capul lui cel săc și alta să stea față în față cu Simina. Uitându-se în fața ei, el nu mai cuteza să aibă gândul cu care venise și ochii lui deodată se umplură de lacrimi și lacrimile începură a curge peste obrajii lui rumeniți de vânt și de arșița soarelui. Și nu e lucru de glumă să-l vezi muiat până la lacrimi pe un om ca Șofron, care stă ca un munte înaintea ta. Simina rămase cu ochii pierduți în trai lui, cuprinsă de fiori la vederea focului ce ardea în ei, își strânse umerii și se dete puțin înapoi. Simțea că vine ce vine, conneacă, conăbușește plânsul. Preoteasa se ridică și rămase mirată între amândoi. „Nu e nimic," zise el râzând. „Uite, m-a apucat așa fără de veste, dar trece. Voiam numai să-ți spun că e bine," urmă el din greu. „E prea bine așa. Și mie îmi pare bine că te măriți după Iorgovan." Pe Simina o necă plânsul și câtva timp ei stăteră toți trei tăcuți și nemișcați. „O, cât sunt eu de ticăloasă!" strigă ea după ce se mai ușură. „Nu o să mă ierți tu pe mine niciodată pentru cele ce ți-am făcut." „Eu?" întrebă Șofron mirat și se uită la preoteasa, doar îi va spune ea de ce să o ierte pe Simina. „Nu, Șofroane," urmă Simina luându-și iar liniștea ei obișnuită. „Asta a trecut pentru vecie. El m-a despărțit de taica în ziua morții lui. M-a despărțit de tine acum, când viața mi este mai grea. Căile noastre s-au despărțit și nu se mai pot întâlni în viața aceasta. Uite," adăuga apoi preste puțin, „nu pentru mine, căci eu sunt nevrednică, ci pentru că ai ținut la fie iertatul și a ținut și el la tine. O, dacă ai ști cât a ținut! Uite! Ție tot una ți este, tot n-o să mai rămâi la Busuioc. Mută-te aici la Socodor, ca taica să nu rămâie singur." Grăind aceste, ea se depărtă. „Apoi se înțelege că viu." „S-ar putea oare să nu viu?" răspunse el
și, făcând un pas în urma ei, îi apucă mâneca de la cămașe și sărută pânza străvezie. Și era foarte fericit Șofron că are unde să se ducă și putea să steie cu neacșul la socodor. 17. Ar fi vrut Busuioc să o poată lovi pe Simina și simțea că nu se poate apropia de dânsa. N-are în lumea aceasta averea niciun preț. Era un bogat. Ce folos avea de bogățiile lui? E bine, grăi el când se văzu față în față cu Bica. Cum așa bine? Strigă Bica. Eu vă văd pe amândoi, parcă nu v-ar fi toate caprele acasă. E foarte bine, grăi iar Busuioc. Mai bine nici că se poate. Tu înțelegi că așa trebuie să fie, adică te cum? Sunt eu dintre oamenii ce-și adună casa de pe drumuri? Are și ea neamurile ei. Să se pună la cale cu ele, să-și gătească zestrea, ca să nu fie rușine când o voi primi în casa mea. Îi dau și eu de la mine, dar să ceară, atât măcar. Asta o înțelegea și Vica. Săracul, dacă-i sărac odată, să-i facă bogatului măcar mulțumirea de a cere. Apoi, urmă Busuioc, trebuie să o pețesc cândva, să o cer de la cineva, să o iau de undeva. Se duce, dar deocamdată la unchiul său, la Cerechi, așa voiesc eu. Vica se mulțumi și în curând știa tot satul cum s-au pus lucrurile la cale, ba peste câteva zile o știau și cei de la Cerechi. Simina a început să răsufle mai ușor. Înțelegea de ce Busuioc nu i-a spus nici chiar nevestei sale adevărul. Încetul cu încetul se uită toate, chiar și rușinea pățită de el. Parcă nici n-ar fi fost. Acesta era gândul lui Busuioc și nici Simina nu avea altă dorință. Așa este, le zicea dar celor ce o supărau cu întrebări și ca să-i încredințeze că în adevăr așa a rămas vorba, ea se puse pe lucru ca să-și facă zestrea, însă numai așa, azi un petec, mâine altul și peste câteva zile strica iar ca să înceapă din nou. Iar dacă se găsea pe aici, pe acolo, câte cineva ca să-i dea zor, ea zicea că n-are grabă, că tot n-are să-i fie asta niciodată. Și parcă știa gândul. Și Busuioc scăpa pe aici, pe acolo, vorbă că n-are grabă, că cine știe. Poate că și Iorgovan se va mai răzgândi. Peste câteva săptămâni știa toată lumea că Busuioc nu vrea, iar Iorgovan nu prea se opintește nici el. Și să stai și să te miri, tot astfel zicea și Iorgovan. Nu poate pentru că s-ar fi răzgândit, nu. Cu una, cu două, omul în dragoste nu se răzgândește. El știa însă în el, era pus într-un colț tainic al sufletului său, că Simina se va răzgândi ea și dacă o va lăsa el pe ea, nu-l va lăsa ea pe el. Șofron, în sfârșit, era frânt și tâmpit, bună oară, ca omul ce a stat toată noaptea pe drum, bătut de vânturi și de ploaie. Mulți ziceau că e om prost Șofron. Nimeni nu-și aducea aminte ca el să fi făcut vreodată vreo prostie. Era numai târziu la minte, atât de târziu, încât ar fi stat cu mintea oprită în loc, dacă l-ar fi luat cineva repede și l-ar fi întrebat dacă e bărbat ori femeie și ar fi dat seamă de ce îi se face întrebarea, cum trebuie să o înțeleagă, ce trebuie să răspunză și în cele din urmă tot ar fi răspuns. Ia stai să mă mai gândesc. Atât de mult se temea ca nu cumva să zică ori să facă vreo prostie, încât ținea capra de coarne și tot nu îndrăznea să spuie că nu e ciută. Și cu toate acestea el făcuse o prostie, cea mai mare prostie, o ticăloșie nemaipomenită. Sunt un nemernic, își zise el, întorcându-se de la socodor, și dacă Șofron își făcea vreun gând, acesta fie bun, fie rău, rămânea înfipt în el. Nu era bine, nu-i părea bine că Simina se mărită după Iorgovan. El cu toate acestea a zis că e bine și că îi pare și lui bine. S-a dus anume ca să-i spuie Siminei că nu se poate. Cu toate acestea, i-a zis că e bine, că îi pare și lui bine. Dacă nu i-a lăsat timp să se gândească, ce să facă el, dacă l-a făcut Dumnezeu așa de slab, de-și pierde mințile îndată ce se află în fața Siminei? Dar Simina a zis că n-are să fie lucrul acela niciodată. A zis? Ce mai ținea el seamă de cele zise de dânsa? El știa ce a zis, știa ce gândește, știa cum și-a pus el în el lucrurile la cale și își mai aducea aminte că trebuie să se mute la socodor pentru ca mortul să nu rămâie singur. Sosind la Curtici, el nu-și mai găsea locul.
Îi era groază să fie singur, cu gândurile rele, care zile întregi nu-l mai părăseau, dacă și le făcea odată, și îi era rușine să deie față cu oameni. Când îl vedea pe Busuioc, îi se răcea tot sângele în vâne, iar de Iorgovan se ferea, ca nu cumva să-l apuce fără de veste și să-l strivească. Știa el, nu-i vorbă, că Simina nu e de seama lui, dar și Busuioc trebuia să știe că nu-i Simina de nor în casa lui, nici Iorgovan om pentru o fată ca Simina. Și ce le pasă lor? Merge cât merge, își zicea el câteodată și atunci îi venea să strige. Feriți-vă de mine, luați-mă și mă legați, puneți-vă cu ciomegile și mă omorâți ca pe un câine turbat. Dar lumea început să vorbească despre biata Simină și să spună că Busuioc nu vrea, iar Iorgovan nu stăruie. Șofron parcă nu înțelegea bine. Căile noastre s-au despărțit și nu se mai pot întâlni în viața aceasta. Așa zisese dânsa. Care va să zic așa este? Îi era rușine lui Șofron, dar nu putea să-și dea seamă dacă îi este rușine de rușinea ei, ori de nedreptatea ce o făcuse lui Busuioc în gândul lui, nici dacă îi părea bine ori rău de rușinea sa. Simțea numai că acum poate să-l vază pe Busuioc, fără ca să îi se mai răcească sângele în vâne, că nu-i mai venea să-l apuce pe Iorgovan și că Simina nu-i mai părea atât de strașnică. Sărmană copilă! Acum parcă nu s-ar mai fi sfiit să vorbească cu dânsa și să-i spună verde în față ceea ce gândește, fiindcă el era mai în vârstă, mai așezat ca dânsa și ținea la ea, mare minune cum ținea. Mai ales acum, Șofron nici n-ar fi stat de vorbă cu omul, care ar fi zis că el nu se va muta după Sfântul Dimitrie la Socodor. Ăsta era un lucru care de la sine se înțelegea, dar nici nu zicea nimeni că n-are să se mute. Ziceau toți că se va muta, fiindcă așa zicea și el, și asta era treaba lui. El știa mai bine ce și-a pus de gând. Și fiindcă de sine se înțelegea că are Șofron să plece de la Curtici, tot de sine se înțelegea și că este de vânzare locul de casă. Așa zicea și el, și asta iar tot el trebuia să o știe mai bine. Trecuse însă 1 an și jumătate de când își cumpărase acel loc și în timpul acesta se înfipsese în el gândul că locul acesta e al lui, că pe el are să-și zidească o casă, că acolo are să-și petreacă el viața cu nevasta și cu copiii lui. Cu 1, cu 2, nu putea să părăsească el acest loc, de care se legau toate gândurile plăcute ce-și făcuse în timp de 1 an și jumătate. El nu se putea gândi pe sine altfel, decât avându-și locul lui de casă și fără de acest loc, el parcă nu mai era tot el. Nu-i vorbă, Șofron nu zicea că își vinde locul, dar când se găsea câte un cumpărător, îi spunea că vrea să se mai gândească. Și se tot gândea Șofron. Sfântul Dimitrie era aproape, dar el nici pe departe nu se apropia de plecare. 2 săptămâni înainte de Sfântul Dimitrie, întorcându-se de la târg pe la Socodor, din vorbă în vorbă, Busuioc află despre cele petrecute între Șofron și Simina. Pe drum până acasă și acasă, plimbându-se de la ușă până la fereastră, el își răsucea mereu mustața. Acum se putea apropia de Simina și vorba era numai cum să o apuce, ca soție strânsă. Banii lui Șofron erau în mâinile lui. Nu-i ținea el, îi dăduse cu împrumutare pe la alți oameni, însă de la el atârna când să-i înapoieze datornicii. Erau dați cei drept până la Sfântul Dimitrie, dar greu ar fi fost să-i capete mai înainte. Mai târziu, nimic mai lesne. El chemă pe oanea lui Toader, unul dintre datornici, la sine și începu să-l strângă în chingi. Datornicii se află în strâmtorare totdeauna când le cer banii, iar oanea mai și păgubise de cu primăvară cu un bou. El se rugă dar să-l îngăduie 1 lună, 2 măcar. Bucuros, chiar și 1 an, îi răspunse Busuioc, dar tu știi că banii nu sunt ai mei. Vorbiți cu Șofron. Îl știa Busuioc pe Șofron că nu știe stărui și că nu se poate depărta fără de banii lui. Ține la banii săi omul care i-a câștigat în sudoarea feții sale. O știa și Șofron aceasta și tocmai de aceea dăduse banii lui Busuioc, la care nu putea să-i piarză, pentru că avea din ce să-i înapoieze și avea destulă trecere ca să-i scoată de la datornici. Șofron stete dar mult pe gânduri când datornicii veniră să-l roage ca să-i mai îngăduie. Eu n-am bani la voi, grăi el în cele din urmă.
Banii ce am avut i-am dat lui Busuioc. La el am bani. Și nu e treaba mea ce a făcut cu ei. Asta așa era, dar dacă Șofron era om cu minte, nu erau nici datornicii mai proști și înțelegeau că Busuioc i-a trimis la Șofron, fiindcă vrea să și-l mai ție slugă, să-l aibă legat, ceea ce le venea și lor la socoteală. Dacă e așa, apoi sănătate bună. Nici noi n-avem să-ți dăm bani, ziseră ei și se duseră în trebile lor. Sosind ziua de Sfântul Dimitrie, Șofron era hotărât ca totdeauna să plece, dar altfel toate erau ca mai înainte. El se duse la Busuioc ca să-și facă socoteala de simbrie. Și o și făcu. Busuioc îi numără până la cel din urmă crețar, ceea ce îi mai rămăsese, îi pofti noroc și spor la toate, dar de bani nu-i pomeni nici cu o vorbă măcar. Se vede că a uitat, își zise Șofron și mai așteptă, că doar își va aduce aminte. Busuioc însă începu să-i vorbească de toate, numai de banii lui nu. Șofron plecă în cele din urmă, se mai opri din drum, mai înainte de a ieși din casă, se opri încă o dată, după ce închise ușa în urma sa, stete cât stete și începu să se scarpene în dosul urechii. O să mă mai gândesc, zise el plecând. Se vede că tocmai acum nu-i are la îndemână. Și iar începu Șofron să se gândească. Trecu o zi, trecură două, trecu o săptămână, dar Busuioc nu-l mai chema să-i dee banii. Stătea așa la casă, făcea treburile ca mai înainte, dar nu mai era slugă cu simbrie și parcă îi era rușine să mai stea așa, fără de niciun rost, la casa omului și să-i mănânce pâinea. Nici nu trecea însă seară fără ca el să-și zică: mâine vorbesc cu el. O zicea, dar nu o făcea. Era totdeauna ceva la mijloc. Mai că Busuioc avea oameni la casă, mai că Vica se certase de dimineață, mai că o slujnică spărsese vreo oală. Dar dacă nu se ducea Șofron, el se gândea să se ducă și cu cât mai mult se gândea, cu atât mai îndărătnic se făcea în hotărârea lui de a se duce. De la o vreme ajunse de s-ar fi dus chiar dacă ar fi trebuit să treacă prin foc și sabie. Busuioc știa de ce vine, se simțea cu toate acestea cam strâmtorat când îl văzu intrând în casă și venea să-i zică să nu închiză ușa în urma sa. Parcă nu mai era tot omul pe care îl știa el și fără de voie își aduse aminte de noaptea când îl văzuse mergând spre Iorgovan. Apoi am venit și eu, grăi Șofron, să văd ce mai e cu banii pe care ți-am dat astă toamnă. Trageți seamă, Șofrane, îi răspunse Busuioc. Mie nu mi-ai dat nimic. Tu știi că eu n-am trebuință de banii tăi. Ți-am căutat numai oameni care ți-au luat cu împrumutare. Ba nu, îi întâmpină sluga, ți-am dat banii. Când ne-am tocmit, am pus-o și asta în simbrie. Eu știu cât am muncit până ce am adunat și n-am vrut să-i dau oricui, ci mi-am căutat un om cinstit și bogat care poate să-mi dea oricând. Iacă, am zis, primește banii aceștia, ca să mi-i dai la anul cu cametele lor. Dacă o primești și asta, mă bag slugă la dumneata. Dacă nu, îmi caut alt om care o primește și asta. N-a fost așa vorba? Busuioc ar fi voit să-l poată da afară, dar nu putea. El, Busuioc bogătoiul, nu putea să-l dea afară pe sluga lui care se obrăsnicea. Așa e, Șofrane, zise el, dar eu tot n-am luat banii tăi, tot nu m-am folosit de ei. Tu știi că nu sunt la mine. Dacă vrei, ți-i dau de la mine. Dacă mai îngădui, o să-i dau pe datornici în judecată și să ți-i scot de la ei. Dă-mi, răspunse Șofron, că dumneata poți să-i scoți când vrei de la dânsii. Busuioc nu-l mai cunoștea pe Șofron. Chiar acum, neîntârziat? Întrebă el râzând. Chiar acum, răspunse Șofron întunecat. Și dacă s-ar întâmpla să nu vreau, ori să nu pot, zise iar Busuioc. Văd eu că nu vrei, ori că nu poți, și nu știu de ce, grăi Șofron turburat. La asta nu se gândise. Așa era. Cum rămâne dacă Busuioc nu vrea, ori nu poate? Trebuie însă să mi-i dai, urmă el. Nu se poate să nu mi-i dai. Eu m-am gândit bine mai înainte de a ți-i fi dat și am zis: dacă îi dau lui Busuioc, n-am nicio grijă, el mi-i dă iar înapoi. Ai dreptate, Șofroane, grăi Busuioc. Îi puse mâna pe umăr și se uită drept în ochii lui. Nici o grijă să n-ai. Banii tăi nu pot să fie puși mai bine decât la mine. Am să ți-i dau, dar nu astăzi, nici mâine. Trebuie să mai îngădui o zi, două, o săptămână, poate chiar și două. Ia gândește-te tu cu capul tău. Mi-ai dat banii pentru că știai că eu pot să-i scot oricând de la datornici,
fiindcă sunt om cu trecere, nu-i așa?" Așa e," răspunse Șofron. Oamenii însă nu prea pot să-i plătească acum și mă roagă să-i mai îngădui," urmă Busuioc. Vrei tu să-i dau în judecată, să le vând casele? Vrei tu să mă stric cu ei? Dacă aș face asta, nici într-un an nu ți-ai mai vedea banii." Dă-mi de la dumneata," grăi iar Șofron, și fă apoi ce vrei cu dânsii." Ba nu, Șofroane," îl întâmpină iar Busuioc, căci și atunci tot acolo ar ajunge treaba. Acum ei se sile să plătească, fiindcă știu că banii sunt ai tăi. Dacă ar ști că sunt ai mei, ar zice că eu sunt bogat și mai pot aștepta și nici că s-ar gândi să plătească. Nu e oare mai cu minte să mai aștepți, să stărui tu însuți ca ei să ți plătească? Iar dacă nu vor, le spun că mă strâmtoresc tu și îi strâmtoresc și eu pe ei." O să mă mai gândesc," zise Șofron. 18. Busuioc, bogătuiul de la Curtici, feciorul său Iorgovan, Simina, fata crâsnicului din Zimbru și Șofron, care tot mai stătea la casa lui Busuioc, toți patru erau foarte mâhniți și parcă se temeau de vreo primejdie. Dacă l-ar fi întrebat cineva pe Busuioc până când o să-l ție pe Șofron cu minciuna și să-l amâne de pe o zi pe alta, el n-ar fi putut să-i răspunză. Nu știa nici el. Își închipuia însă că pe Simina trebuie să o doară când știe că Șofron nu s-a mutat încă la Socodor și nu se putea lipsi de mulțumirea de a-i face această durere. O să-i dau în ziua când îl voi vedea gata de a pleca și fără de ei. O să-i dau când nu va mai rămânea alta, își zicea el. Era un fel de ștrângărie în ceea ce făcea el. Și o mărturisea chiar și el însuși aceasta și adeseori îi era rușine, ori se temea, dar nu se putea stăpâni, nu putea să-și calce pe inimă. O vedea pe Simina scoțându-și cu vârful degetelor cele câteva fire de păr din față și uitându-se apoi drept în ochii lui. Era preste putință să o uite el aceasta. Adeseori, dacă ar fi stat Simina înaintea lui și i-ar fi poruncit să taie, să spânzure, să deie foc la casa lui, el s-ar fi supus orbește. Tocmai de aceea însă el nu putea să împlinească dorința ei. Îi era ca și când ar ști că dacă nu o va împlini, va veni ea însăși la el să stăruiască. Nu era răutate în Busuioc, era însă dâca omului zăcaș, care nu-și prea dă nici el însuși seamă despre supărarea sa. Dâcă, supărare, mânie, pică. Zăcaș, rău, răzbunător. Numai atunci se muia Busuioc, când îi trecea prin minte gândul că se poate ca ei prea puțin să-i pese dacă Șofron se mută ori nu la Socodor. Iar gândul acesta foarte adeseori îi venea lui Busuioc. Căci un lucru era care nu putea să intre în mintea lui, că Simina ar putea să-l iubească pe Șofron. Și asupra acestui lucru, Busuioc, Iorgovan și Șofron, el însuși, erau de aceeași părere. Mai ales acum Iorgovan s-ar fi simțit foarte nenorocit dacă Simina ar fi putut să iubească pe un om ca dânsul, un ticălos, o gură cască, un vai și amar de el care nu știe face nimic. Se mira Busuioc de ce nu mai vine Șofron să-și ceară banii. N-avea de ce să se mai mire. Ce-i păsa lui acum de bani? S-a frământat o zi, două, apoi le-a lăsat toate. Dar ce-ar fi putut face el? S-a gândit să-l dea în judecată pe Busuioc. El pe Busuioc. El să aibă judecată cu cineva, ba chiar cu Busuioc. Nebun ar fi trebuit să fie. S-a gândit să se ducă și să-i spuie satului întreg că Busuioc nu e om cinstit. Nu putea să o facă, fiindcă Busuioc tot om cinstit era, tot rămânea cu trecerea lui. S-a gândit să-l iei de scurt și să-i spuie că-l omoară, că-i dă foc la casă, dacă nu-i dă banii. Asta, mai ales asta, ar fi voit să o facă. Nu pot, zise el. Dacă o zic și el tot nu-mi dă banii, trebuie să o și fac și nu vreau să o fac. Să mă ferească Dumnezeu. E grozav lucru când omul se simte neputincios, însă mai grozav e când știe că-l știu și alții. Simina însă parcă le știa toate. I-a spus că se mută la Socodor și nu s-a mutat, pentru că n-avea în el destulă vârtute să se mute, pentru că n-a putut să-și vânză locul de casă și să-și scoată banii de la Busuioc, pentru că nu e om. Nici nu mai voia să se mute, nu mai voia să dea față cu dânsa, nu mai voia să știe de dânsa, nu mai voia nimic. Trăia așa cum trăiește, cu viața înfundată, fără ca să-i mai pese de ceva. Și adică de ce să facă el ceea ce zice dânsa? Ce este el ei? Ce este ea lui? De unde și până unde să schimbe el toate gândurile, fiindcă ea voiește așa?
Mare rușine a pățit el în viața lui. Și cine știe? El acum se frământă ca un nebun, iar ei poate că prea puțin îi pasă, dacă el se duce ori nu la socodor. Ea poate că nici nu știe că el n-a plecat. A zis-o atunci, cum a zis, că nu-l lasă pe Iorgovan. De ce să-și amărască el viața de dragul ei? Și așa, viața lui tot nu mai era viață. Astfel, frământat mereu de gândurile sale, Șofron ajunse în cele din urmă să nu mai voiască a se muta la socodor. Își rupsese el de mult gândul de Simina. Acum însă îl rupsese de tot. Ea ajunsese pentru dânsul o sarcină prea grea. Și cine știe, noi ne frământăm între noi, zicea și Iorgovan, iar ei nici că-i pasă. Ea poate că își petrece cu altul. Ar fi vrut Busuioc să o vază pe Simina și să știe ce mai zice și mai gândește, ar fi vrut și Șofron, dar mai mult decât toți, ar fi vrut-o Iorgovan. O să-i pară ei rău de ceea ce a făcut și o să vie căită la mine. Aceasta era mângâierea lui Iorgovan. O să vază ea că sunt om și eu, zicea el, și oriunde se afla, de ori și ce se apuca, își dădea mereu seamă ce-ar zice ea oare, dacă l-ar vedea ce face, dacă ar ști ce gândește. Dar ea nu-l vedea, nu știa ce gândește el, ba poate că nici nu voia să-l vază și să-i știe gândurile. Asta îl muia pe Iorgovan și îl făcea din zi în zi mai nerăbdător. Ar fi voit să mai afle ceva, să se mai întâmple ceva, îi era și lui infundată viața. Mai muiată însă decât toți era Simina. Pe ea o munceau ziua gândurile, iar noaptea visurile. Simțea acum că a rămas singurică pe lumea aceasta. Șofron a părăsit-o și el, și nici că se putea altfel. Și-a bătut joc de slăbiciunea lui. Abia trecea noapte, fără ca să-l vază în vis, și pe el și pe Neacșu, acum desculț, mâine flămând, poi mâine însetat și totdeauna supărat și făcându-i mustrări. Diminețile apoi stătea ceasul între și plângea, apoi dădea pomană și pânea de la gură și cea din urmă haină ce-i cădea în mână. O ajunsese blăstămul părintesc, pentru că fusese oarbă și nu ascultase sfaturile lui, pentru că îl părăsise în ceasul morții, pentru că și-a bătut joc de slăbiciunea omului, la care ținea atât de mult răposatul. Ședea singură, se gândea la cele petrecute și cu totul altfel le vedea acum. Își aducea aminte de ziua când l-a văzut întâia oară pe Șofron, când el a luat-o lângă el în căruță și i-a pus cojocul să șează pe el, își aducea aminte de vorbele lui, pe care atunci nu le băga în seamă, iar acum și le reamintea atât de bine și cu o sete nespusă. Și cum a sărutat-o el, cum fugea să prinză prepelițele din zbor și cum ea l-a lovit fără de milă atunci noaptea, în fața lui Iorgovan și a lui Neacșu, și cât de nenorocit era Neacșu. Iar ea nu putea nici măcar să le ceară iertare, să cază în genunchi, să le sărute mâinile, să sărute capul păză ca Iorgovan, pământul de la picioarele lor. Și dacă ți-a fi de ceva, spune-i băiatului ăstuia. Nu mai era băiatul. Îl alungase ea însăși de la dânsa. Astfel, zi cu zi, noapte cu noapte. Ea nu mai putea să poarte viața aceasta. Toamna târziu, când abia mai era pe aici pe acolo câte o frunză pe copaci, într-o zi de duminică, ea și aruncă o cârpă în cap și plecă drept spre morminții din Socodor. Cale de câteva ceasuri, cât merse până acolo, ea se ducea dusă și ștergând din când în când câte o lacrămă. Intrând apoi în morminți, o înnăbuși un plâns zgomotos, ea se aruncă cu fața la pământ, sărută țărâna și rămase timp îndelungat buiguită, ca și fără de simțiri. Înspre amurgul serii, ea sări în picioare. O ceată de băieți cânta Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Se aducea un nou mort ca să fie așezat la veșnica odihnă. Murise Stanca lui Martin și Martin, cei 4 copii rămași fără de mumă, Floarea, sora Stancii, Ana și Marta, surorile lui Martin, ajalnicele, prietenele răposatei, toți cu toții, începură să se vaite în gura mare, când secriul fu așezat la marginea mormântului. Ajalnică, vocitoare. Simina rămase plângând și ea la o parte, gropa și sloboziră coșciugul în groapă, rude, prieteni și oameni de casă, aruncară toți, din toate părțile, câte un pumn de țărână peste el, preoții cântară în veci pomenirea ei, apoi lumea se risipi, jălitorii se depărtară încetul cu încetul.
Rămasă iar singură, Simina se uită lung în urma lor. Îi pierise parcă deodată toată mâhnirea din suflet. O cunoscuse pe Răposata. Era o femeie harnică și bună de gură. Îl cunoștea pe Martin. Un om de vreo 40 de ani, blând și îngăduitor, dar slăbănoc și sfiicios. Ce se făcea el acum cu gospodăria lui și cu 4 copii rămași pe capul lui, ca vai și amar de ei? Ea fusese singură la taică-su, care n-avea stare și era om cu vârtute ca puțin numai, și totuși mereu se plângea fie iertatul. Dar nenorocitul acesta de om, cu 4 copii și cu o avere frumoasă, ce se făcea el fără de femeie la casă? Era parcă l-a scos Dumnezeu în calea ei și a scos-o pe ea în calea lui, căci nu mai putea Simina să se depărteze de aici, unde se simțea acum atât de mângâiată. Ea plecă încet pe urma jelitorilor. Voia să vorbească cu Martin, să-l mângâie, să-i fie de ajutor, să-l roage ca să o primească pe ea în casa lui, ca să-i coacă pâine, să-i gătească bucate, să-i poarte grijă de casă și de copii. Dar ce o fi zicând lumea? Ce-i păsa ei? Cui îi păsa de dânsa? Martin o cunoștea pe Simina. Nu era cu putință ca ea să stea peste 2 luni de zile în sat, fără ca toți să o știe și să vorbească despre ea. Nu știa însă Martin cine e Simina. Își aducea numai aminte că murise taică-său, pe care îl înmormântase popa ca pe un văr și că după moartea bătrânului, ea a rămas la casa popii și preoteasa o ducea în toate duminicile cu ea la biserică. Când dar una dintre vecine veni să-i spună că pădureanca are să-i spuie ceva, el, sfiicios cum era, începu să se învârtească zăpăcit în loc. Nu știa ce să facă, unde să o poftească, ce să-i zică. Cele 2 case erau pline de oameni adunați la pomană, alte 3 mese, pentru tineret și sărăcimea din sat, erau în curte, iar Simina spusese că vrea să vorbească numai cu el singur. Simina intrase în curte și aștepta la portiță, nerăbdătoare și supărată, de oamenii care își îndreptară cu toții privirile spre dânsa. În fundul curții, mai spre grădină, era o căpiță de fân. Ce vrea, ce caută, de ce a venit?" se întrebară cu toții, când Martin se duse la Simina și o duse așa oarecum fără de voie în dosul căpiței, ca să nu stea cu ea în vederea tuturora. Nu vorbise niciodată cu dânsa, n-aveau nimic de împărțit unul cu altul. Credea dar că vine din partea preotesei. Popa Furtună, care fusese și el la înmormântare și era acum în casă, venise să sfințească bucatele și când Simina se depărtă cu Martin spre căpiță, el ieși cu cartea și patrahirul sub soară, ca să se întoarcă acasă, se opri în capul scărilor și se uită nedumerit în urma ei. O zărise parcă și în morminți, dar de unde ar fi putut să-i vie lui gândul de a se uita mai cu din adinsul? Era însă chiar ea, nu mai rămânea nicio îndoială că ea era. El stete câtva timp nedumerit, apoi plecă și el spre căpița de fân. Martine, grăi Simina, văd că a murit ieri tata și ai rămas cu copiii și cu casa fără de femeie. Vei fi vrând să-ți găsești pe cineva să-ți facă trebile casei și să-ți caute de copii. Numai de nu m-ar fura, zise el fricos și smerit. Eu nu te fur, Martine, îi răspunse ea. Martin era un om înalt, uscat, bălan, cu fața lungăreață, cu ochii albaștri și cu un nigel la aripa dreapta nărilor. Dumneata, zise el dându-se un pas înapoi. Eu te rog să mă primești, grăi dânsa, și să mă dai cape netrebnică din casă, dacă te vei căi, ori copiii vor simți vreodată că nu mai au mamă. El se uită lung și nedumerit la dânsa, apoi dete de câteva ori din cap. Asta nu se poate, zise el. N-am eu casă pentru dumneata. Nici sunt om să pot purta cămăși spălate, ori să mănânc pâine frământată de mâna dumitale. N-aș mai avea tignă cât e ziua, nici odihnă cât e noaptea. Nu vezi, dumneata, că abia mai stai pe picioare? Ce te-ai făcut de când nu te-am văzut? Erai rumenă și tare ca mărul copt, și acum nici vântul să nu te atingă. Străinătatea, Martine, singurătatea m-au săcat, îi răspunse ea. Chiar rudele mele mă chinuiesc, fiindcă nu pot să fac ceea ce nu mă iartă inima și voia răposatului, a taichii, fie iertatul. Dar nu te uita la fața mea. Brațele acestea știu să muncească. Fie-ți milă de copiii tăi și lasă-mă să-mi câștig mângăierea de a avea și eu pe cineva aici aproape de mormântul taichii. Acum sosi și părintele Ioan la dânsii.
Martin și Simina tresăriră amândoi, iar preotul rămase încremenit când o văzu pe Simina înaintea sa. "Ce-i, draga mea?" întrebă el mișcat. "Ce faci tu?" Pe Simina o năpădiră lacrămile. Ea se duse la el, îi luă mâna s-o sărute și rămase înnecată de plâns, cu fruntea pe mâna lui. "M-au părăsit toți m-au părăsit. M-a ajuns blăstămul, tati," strigă ea în cele din urmă. Popa ar fi voit să trântească patrahir și carte de pământ și să frângă tot ceea ce-i cade la îndemână. "Ei, păcatele mele," strigă el, "hai cu mine, hai la Priuteasa, mai sunt și oameni pe lumea aceasta." 19. Busuioc, bogătoiul din Curtici, feciorul său Iorgovan și Șofron, care tot mai stătea și acum la casa lui Busuioc, săriră toți trei în picioare, când aflară că Simina s-a mutat la Socodor, ca să-i frământe până lui Martin și să poarte grijă de copiii lui. Busuioc preste puțin se domoli. Era cei drept foarte neastâmpărat, era așa acum ca și când s-ar teme de o primejdie, dar nu putea să-și dea seamă dacă se bucură, ori se necăjește mai mult. Îi părea bine că ea s-a întors la Socodor. Era lovită și simțea lovitura. Ar fi dat însă, mult ar fi dat să o poată scoate din casa lui Martin. Și totuși era bine așa. O vedea în gândul lui tăvălită, aruncată în uliți, și întâia oară simți lămurit că dacă ar găsi-o așa cum o vedea în gândul lui, ar ridica-o, ar curăți-o și și-ar încărca toată bogăția pe ea. Îi era rușine de această simțire, dar nu se mai ferea de ea. El se plimba prin casă, când Șofron intră fără de veste și se opri în fața lui. O clipă ei steteră nemișcați și cuprinși amândoi de o pornire îndărătnică. "Eu mă duc," grăi Șofron, "la Socodor și mă întorc mâine ori poimâine să-mi iau banii. Ți-o spun de acum, pentru ca să o știi." Busuioc știa de ce se duce el la Socodor și dacă a umblat până acum să-l ție cu minciuna la Curtici, acum ar fi fost în stare să-și spună toată trecerea ca să-l oprească. Și putea Busuioc să facă multe. N-avea decât să spună că l-a furat, că a ridicat cuțitul asupra lui și să ceară să-l închiză și să-l judece. "O să-i chem pe oameni," zise el, "și o să-i strâmtorez." Șofron făcu un pas înainte și se uită lung și aspru la el. "Să le lăsăm aceste," îi întâmpină. "Eu sunt om prost și nu știu multe. Mi-am tras seama cu mine. Nu mă împinge la păcat, că viața mea tot nu mai prețuiește nimic. Dar dumneata ești om cu avere și cu copii. Mă tem eu de mine însumi. Teme-te și dumneata." Grăind aceste, el se întoarse și ieși, ca să nu și-l mai simță aproape pe omul de la care îi venea nenorocirea. Busuioc rămase timp îndelungat, stând ca un stâlp de piatră, la locul unde lăsase Șofron. Da, el avea stare și copii. Avea și un fecior, care poate că și el era gata să plece la Socodor. Nu. Iorgovan încărca sacii din hămbar, liniștit ca și când nimic n-ar fi știind despre Simina. Era joi și joile, Busuioc își făcea socoteala la moară și trimitea făina adunată peste săptămână la Arad, ca să fie pe târgul de vineri acolo și să cumpere ceea ce mai face trebuință pentru casă și moară. După ce încărcară sacii, Iorgovan se duse la moară. Moara lucra ca totdeauna și oamenii stăteau de vorbă. Unul încărca sacii, altul descărca grăunțele, iar altul își avea grăunțe în coș și vreo 3-4 așteptau să le vie rândul. Ca la moară, dar nu mai era pupăză ca să-i facă să râză. Intrând în moară, într-un colț de la stânga era meșcioara cu condica deschisă. "A plecat Șofron?" întrebă morarul, în vreme ce Iorgovan rânduia pe masă. "Da," răspunse Iorgovan. "Se vede că tot nu se lasă de pădureanca." Iorgovan începu să tremure. El se așeză, luă pe Ana și o întinse în călimară. "O ticăloasă," grăi apoi și începu să facă socoteala, adunând numeri cu glas tare. Făcea greșeli în adunare și morarul trebuia mereu să-l îndrepteze. Încheind socoteala, el se ridică, se mai învârti prin moară, apoi se opri în fața mașinii și rămase uitându-se la fuga neastâmpărată a roatelor. "Uită," zise el, "eu nici acum nu pot înțelege cum i s-a întâmplat lui Pupăză nenorocirea aceea." "Apoi că nici nu era aici," răspunse morarul, "ci la mașina de trierat." "Așa e, frate," strigă Iorgovan. "Vorbesc și eu alandala.
Aici nici n-ar fi cu putință una ca aceea. Mai ales, grăi morarul, care ținea să se știe câte de strașnică moara lui. Început dar să-i arate lui Iorgovan roatele cum se învârtesc, cum ar putea să-l apuce pe om, cum l-ar arunca una într-alta și cum i-ar sfărâma într-o clipă oasele. Doamne ferește, grăi Iorgovan și se depărtă. Avea grabă, trebuia să fie de seară la Arad. În Arad, el trăise timp de 6 ani. Avea aici prieteni și cunoscuți, pe care îi întâlnea tot la 2-3 săptămâni și care îl așteptau cu oarecare dor, fiindcă le venea totdeauna cu plin. El trase ca de obicei la gazda Frăținesu, lăsă pe argatul de la car să caute și de cai și se duse pe aici încolo, ca să se mai întâlnească cu lumea, să mai vază, să mai auză, să mai steie de vorbă. Trecuseră luni de zile de când cu noaptea petrecută în birtul de la Curtici. I se urca sângele la cap când își aducea aminte de aceea noapte și se ferea de oamenii cu care se obișnuise a-și petrece. Nu voia să știe de petreceri, îi era scârbă de ele. Acum îi căuta parcă din adins pe oamenii de viață. Ceilalți îi păreau prea sarbezi. În cafeneaua din strada domnească, el întâlni pe proprietarul său, Virgiliu Bărgăuț, un om de vreo 23 de ani, scurt și gros, neastâmpărat și cam rău îmbrăcat, unul dintre tinerii ușuratici care trăiesc pe apucate, câștigându-și pâna ca scriitor, azi aici, mâine colo și poi mâine nicăiri. Să mergem undeva, să facem ceva. Ce stăm aici ca niște țapi umpluți cu câlți?" îi zise Bărgăuț. Unde să mergem? Ce să facem?" întrebă Iorgovan, deși știa prea bine ce înțelege Bărgăuț când zice că vrea să facă ceva. Ai fost vreodată la moara dracului?" Ce e aceea?" Un bir cinstit, unde omul poate să facă ceea ce vrea, fără ca lumea să-și caște gura la el. Se bea, se cântă, se joacă în cărți." Nu mă duc," răspunse Iorgovan. Și totuși, de ce să nu se ducă? De ce să nu-și petreacă? De dragul cui? Om domol și așezat, Iorgovan nu înțelegea petrecerea altfel decât așa, ca el să privească pe când alții își petrec în socoteala lui. El însuși nu era beutor. Un păhar, 2 de vin îl amețeau și îl făceau ursuz. Îi plăcea însă să-i vază pe alții, bând până ce nu mai pot să se ție pe picioare. El însuși nu cânta, nici nu juca. Cântecul și jocul îi păreau lucruri nepotrivite cu un om care ține la sine. Îi plăcea însă să vază pe alții jucând. El însuși era foarte cuvincios și alegea atât în vorbe cât și în bucate. Îi plăcea însă să vază pe alții îmbătându-se. Acum ar fi voit să aibă gălăgie, joc și cântece, sticle sparte și vin vărsat pe jos, certuri și îmbrățișeri, să vază oameni ce se dau orbiși desfrâului. Îi era însă rușine de ceea ce ar fi voit. Mai ai tu un rând de haine?" îl întrebă el pe Bărgăuț într-un târziu. De ce?" Să le îmbrac," răspunse Iorgovan. Așa cum sunt, mi-e greu să mă duc. Plugarului nu îi se iartă ceea ce voi ăștilalți faceți în toate zilele." 20. Popa Furtună era om iute ca piperul, dar nu se pripea niciodată. Văzând-o pe Simina atât de perită, el își făcea mustrări, căci, dacă ar fi fost el atunci când era vorba, Simina acum n-ar fi fost singură și părăsită de toți. El cu toate acestea simțea și acum că e mai bine așa. O știa pe soră sa Vica, îl știa pe cumnatul său Busuioc, îl știa pe nepotul său Iorgovan și nu-și putea închipui un trai bun între dânsii, fiind și pădureanca la mijloc. De ce n-a putut nici el să o spună? Simțea numai că nu poate să se împace cu gândul unei însoțiri ca aceasta. Acum însă Simina îl luase pe dinainte, îl scosese oarecum din sărite și el ar fi fost gata să se ducă la Busuioc și să-l silească a veni încă o dată să o pețească pe Simina. De ce n-ai voit tu să te măriți după Iorgovan?" o întrebă el după ce sosiră acasă și mai stătură câtva timp cu preuteasa. Bine a făcut," grăi preuteasa. Eu n-am zis că nu voiesc," răspunse Simina, ci numai că ar fi bine să mai așteptăm." E bine, acum vrei?" o întrebă popa. Acum nu," zise ea, mai puțin decât ori și când." De ce nu?" Nu pot." Preuteasa știa de ce n-a voit și nu voiește, de ce nu poate. O văzuse stând față în față cu Șofron. Ce mai la deal la vale?"
zise ea, să nu mai umblăm cu minciuna. Simina se mărită după Șofron. Popa se uită mirat la amândouă, iar Simina tresări. Ferească Dumnezeu, strigă ea. Taica, fie iertatul, n-ar avea odihnă în mormânt, dacă aș face una ca asta. Iar eu îți spun că ai să te măriți după Șofron, grăi preoteasa hotărât. Ferește-l, Doamne, zise iar Simina, și nu ne pedepsi. Aici trebuie să fie ceva la mijloc, își zise popa. O să vedem. Iar preoteasa știa hotărât că așa are să fie, precum zice ea. De asta se temea și Simina. Căci de ce n-a venit el la Socodor? Îi era frică și nu mai voia să se întâlnească cu dânsa. Se ferea cum se ferește omul de toată primejdia. A zis el că-i pare bine, dacă ea se mărită după Iorgovan. Dar ea a văzut și lacrămile lui, a auzit și glasul lui. Ea a înțeles de ce vorbește așa și a simțit ce gândește el. Nu putea el să uite lovitura pe care i-a dat-o, întocmai precum Iorgovan nu poate să uite vorbele pe care i le-a zis la despărțirea lor, nici s-ar astâmpăra toată viața lui, dacă ar ști o măritată după Șofron. Soarta ei era făcută. Nu-i rămânea decât să umble singură pe cărările vieții. Sosind câteva zile în urmă la Socodor, Șofron o găsi la casa lui Martin. Câtva timp steteră amândoi încremeniți, cum stai în fața potopului ce vine asupra ta. Tot drumul, cât a venit de la Curtici până la Socodor, el s-a gândit cum să-i spuie de ce n-a venit mai înainte și cum să-i ceară iertare. Acum, dacă i-ar fi pus cineva cuțitul la gât, el tot n-ar fi făcut nici una, nici alta. Nu putea, nu trebuia, n-avea de ce să le facă. De sine se înțelegea că n-a venit, pentru că nu s-a putut să vie. Altul era simțământul care îi stăpânea acum pe amândoi. Vrei, nu vrei, n-ai încotro. Erau stăpâniți unul de altul. Ea simțea că trebuie să facă ceea ce zice el și el că trebuie să facă ceea ce zice dânsa. El îi întinse mâna lui cea aspră. Și mie îmi pare bine că te găsesc, îi zise. Uite, credeam că o să-mi pară rău și îmi pare bine. Eu nu știu, răspunse ea. Ce mai face Leica Vica, Busuioc, ce mai face Iorgovan? Sunt bine, zise el, toți sunt bine. Să-i ție Dumnezeu năravul, e foarte cu minte. Eu mă temeam că o să o apuce rău, știi tu, atunci, noaptea. Și eu, Șofrane. Doi dintre copii, o fetiță de vreo 3 ani și un băiat de 5 ani, stăteau lângă Simina și se uitau cu ochi mari la el. Ăștia sunt copiii? Grăi el. Uită, am uitat să le aduc câte ceva. O să le aduce altădată, zise ea și început să-i spună cum fac copiii, ce fac, ce zic, în ce fel își petrec, ce mai e pe la casă, care este firea lui Martin, care îi sunt apucăturile, în sfârșit, multe și mărunte, cum e obiceiul femeilor. Apoi, ea urma a-și face treburile, ca și când ar fi tot singură ca mai înainte, iar el se așeză pe un butoieș din tindă și rămase umblând cu ochii după ea și vorbind mereu așa singur. Nu te teme tu, o să vezi tu. Eu sunt om cu mintea întreagă. Știu eu ce se potrivește și ce nu se potrivește. Eu n-am să te supăr, Simino, strigă el într-un târziu. Ai slăbit tu, ori nu mai îmi pare mie. Am slăbit, Șofroane, răspunse ea. Așa-i, ai slăbit, tare ai slăbit. Rău a slăbit, urmă el iar pentru dânsul. Mă miram eu de ce îmi pare de tot altfel de cum fusese. Da, e mai frumoasă. Tu, Simino, strigă iar, și când ai slăbit? De mult. De ce? Ea se uită râzând la el. De amarul tău, Șofroane, răspunse ea așa cam în glumă. Nu știi tu cât m-am frământat eu de când mi-am dat seamă că rău am făcut de te-am rugat să te muți aici. El se uită strâmtorat la pământ. Așa-i, zise apoi, mult a trebuit să te amărăști. Dar, vezi tu, acum știu de ce n-am venit mai înainte. Ce să fac eu aici? Știam că te afli la unchii tău. Acum că te știu singură, m-a apucat deodată și aș fi venit, Simino, chiar dacă ar fi trebuit să-mi las pe taica neîngropat. El se scula apoi, se duse la dânsa, îi apucă mâna și se uită în fața ei. Rău ai slăbit, urmă apoi. Dar să nu crezi, Simino, că mai umblu cu gândurile pe care le-am avut odată. Mă crezi tu, Simino? Te crezi, Șofrane, răspunse ea. Deodată însă o năpădire lacrămile. El rămase strâmtorat înaintea ei.
De ce plângi?" o întrebă apoi, îi puse mâna pe umăr, îi scoase perii din față și se uită în ochii ei. Parcă n-aș avea de ce să plâng. Întreabă-mă de ce nu plâng când nu plâng. Atât am plâns, șofroane, încât mi s-a făcut obicei și deseori mă pomenesc că plâng fără de veste, așa din senin, numai fiindcă îmi sunt de dați ochii pe plâns." Așa-i," grăi Șofron, asta vine de la sine." Îl iau eu pe răspunderea mea," strigă Popa Furtună, care intră cu o falcă în cer și cu alta în pământ, pe portiță, cu 2 jandarmi în urma lui. Se poate," răspunse unul dintre jandarmi, dar noi avem poruncă să-l ducem." Șofron și Simina se spăriară amândoi. Ce e, șofroane, ce s-a întâmplat?" întrebă Popa răstit. Nu e nimic," răspunse Șofron, întorcându-se spre Simina. Nu-ți face spaimă degeaba. Eu am fost cătană împărătească. Mie nu mi se face nedreptate." I-am tras odată căprarului o palmă, de i-au sărit 3 măsele din gură și a zăcut 2 săptămâni. M-a pus capitanul în fer scurt, dar a zis că bine am făcut. Mă duc, dacă e vorba, până la împăratul. O să mă închiză, dar o să-mi dee banii." Ce fel de bani?" întrebă Popa. Banii mei, 940 de zloți de argint," răspunse Șofron, pe care i-am dat. Și acum mă poartă cu minciuna." Ia hai să vedem," grăi Popa, să vedem noi, dacă ți-i dă sau nu." Nu-ți face inimă rea, Simino," zise Șofron. Apoi plecă cu Popa și cu jandarmii. Simina privi cuprinsă de spaimă în urma lor. Și asta tot eu am făcut-o," strigă ea desnădăjduită. Nu uită, Busuioc, nu iartă. Dar Iorgovan," urmă peste puțin, lui când o să-i vie rândul? El unde o să mă lovească?" Busuioc rămase ca trăznit din senin când văzu că Popa, fratele nevestei sale, se pune între el și Șofron. Dar el nu putea să rămâie de rușine. Nu-i dau pentru că nu-i dau," zise el când Popa îl întrebă de ce nu-i dă lui Șofron banii. Să-mi scoață cu judecată. O să-l învăț eu pe el a-mi pune cuțitul în piept." Iar eu îți spun și s-o știi," îi întâmpină Șofron, că n-am să umblu cu judecata. Ori te înjunghiu, ori îți dau foc. Odată tot o să ies eu din închisoare." O să ieși chiar astăzi," strigă Popa, iar de bani, grija mea. Mi-i lași mie să-i scot de la el și dacă ți-e de bani, ți-i număr mâne. O să vedem noi, care pe care. Aici e alta la mijloc." O să vedem," strigă și Busuioc. Era îndârjit de ar fi fost gata să-și pună toată averea. Seara însă el așteptă ca fiul său Iorgovan să se întoarcă de la Arad, cum se întorcea toate vinerile când umbla la Arad. Dar se înnoptă și Iorgovan nu mai venea. Vica, prepuielnică și fricoasă ca toate femeile, ca toate mumele, începu să-și facă fel de închipuiri, mai că se va fi întârziat și îl vor fi apucat oamenii răi pe drum, mai că va fi făcut ceva și îl vor fi închis și pe el ca pe Șofron. Argatul se întorsese cu carul. Zicea că a plecat joi seara, dar de atunci nu l-a mai văzut. Știe numai că s-a dus unde s-a dus, cu unul bărgăuț. A lăsat dar sacii acolo și s-a întors. Busuioc îl știa pe bărgăuț. Nu e nimic," îi zise el Vichi. S-a ticăloșit, asta e. Are să se întoarcă, dar mai bine ar fi să rămâi acolo." Și totuși, mult ar fi dat să poată pune pe cineva călare, ca să-l trimiță la Arad, să-l caute și să-l aducă. El însuși nu putea să o facă. Era feciorul lui și nu-l putea da de rușine. El se plimbă timp îndelungat, neastâmpărat prin casă. Deodată, apoi, ieși desnădăjduit afară și porunci ca sluga să se pună călare, să meargă la Socodor și să-i spună Popei că îl roagă să vie des de dimineață la Curtici. Nu," zise apoi răzgândit, lasă că mă duc eu." 21. Lasă-l," îi zise Popa lui Busuioc, fă-te că nu vezi, n-auzi, nu bași nimic de seamă. Se întoarce el de la sine. Nu e făcut Iorgovan să poată umbla pe calea ce a apucat. Așa a și făcut Busuioc. Sâmbătă după amiază zi, Iorgovan s-a întors acasă. Îi era rușine de slugi și de vecini, ar fi vrut ca taică-său să-l certe și venea să se spânzure, când vedea că nici nu-l întreabă măcar unde a stat, ce a făcut, ba nici nu era supărat. El îi dete banii pentru sacii de făină, pe care îi vânduse a doua zi, și spuse că l-a ținut neguțătorul de făină cu vorba de n-a putut pleca la timp.
Mințea Iorgovan. Nu numai că nu l-a ținut neguțătorul, dar banii nici că erau de la el. Îi luase cu împrumut, căci prețul făinei îl cheltuise. Întâia oară în viață se împrumutase și el, cu puțin numai pentru un om ca dânsul, dar datoria îl apăsă cu atât mai vârtos, cu cât n-ar fi voit să afle cineva cu are și trebuia neapărat să o plătească vinerea viitoare. De unde? Nu-i rămânea decât să-l înșele pe taică-său la socoteala morii. N-ar fi avut decât să ceară și știa că Busuioc îi dădea bucurosor și cât, dar tot îi părea rău. De ce să-l mai mâhnească? Așa și așa tot de la el ieșea. Acum odată în viața lui, la strâmtoare, putea să o facă. Și joia viitoare el îl înșelă pe taică-său la socoteala morii. Busuioc începu să tremure când văzu că feciorul său iar vrea să plece tot el la Arad, dar el nu se simțea destul de tare ca să-l oprească. Și nici n-avea de ce. Și-ar fi pus Iorgovan viața că se întoarce la timp, că nu mai stă de vorbă cu nimeni, că nu mai face toată viața lui datorii. Numai el știa câte amare de mustrări și-a făcut timp de 8 zile. Și s-a și întors Iorgovan la timp și datorii n-a făcut. El însă iar și-a lăpădat portul țărănesc, iar a petrecut toată noaptea, nu însă cu bărgăuți, cu niște oameni pe care nu-i mai văzuse în viața lui și nu în oraș, ci peste Mureș, la Schela, unde nu știa nimeni. Ba a cântat Iorgovan și a jucat chiar și el. Și totuși el nu-și mai făcea mustrări atât de amare ca în rândul trecut. A petrecut, dar la urma urmelor cu cine? Cu niște oameni pe care nu-i mai văzuse și care nu o să-l mai vază în viața lor pe el. Niște scârnăvenii. Ce-i păsa lui de ei? Busuioc se liniști când văzu că feciorul îi vine la timp și nu mai e atât de umilit în el cum fusese săptămâna trecută. Tot îi părea însă bine că s-a împăcat cu popa. Se temea că iar o să-i mai vie lui Iorgovan și nu era pe lume om să-l ție în frâu, afară de popa. Da, bucuros i-ar fi dat Busuioc acum lui Șofron și bani îndoiți, numai să nu se strice cu popa, căci a cui era vina, dacă se ticăloșea Iorgovan. A mea e vina, numai a mea, zicea Busuioc. Așa zicea și Iorgovan. Așa zicea când îl înșela la socoteala morii, așa când își petrecea, așa când cânta, juca și făcea lucruri de care mai înainte îi fusese scârbă. Din vinere în vinere, el se dedea tot mai tare desfrâului. De la o vreme, nici nu-și mai lepăda portul țărănesc la petrecerile lui. În cele din urmă, începu să umble la birtul din Curtici. Busuioc se trezi acum și fugi iar la popa. Însoară-l, zise popa, fie cu oricine, dar însoară-l. E oare ceva ce aș face mai bucuros?" strigă Busuioc. Tu știi că am voit, dar n-am putut și vreau, dar nu pot." Las-o pe mine," grăi popa. Tu n-ai vrut cum trebuie să voiești. Ați fost amândoi, și tu și el, niște netrebnici. Să vezi tu că vrea pădureanca, dacă-i vorbești cum trebuie." Spune-mi ce să fac și fac tot," îi răspunse Busuioc. Pleacă-te." Mă plec," zise Busuioc. Dar pleacă-te pe toată viața ta." Pe toată viața mea." Să-ți aduci aminte de asta," grăi popa. Acum lasă-le pe mine." Și poate că popa Furtună ar fi și putut să scoată lucrurile la capăt bun, dacă s-ar fi nimerit toate așa cum le știa el. Șofron se mutase la Socodor. Își cumpărase 2 boi, un car și un plug, luase pământuri în parte și își făcea arăturile de toamnă. Întâia oară în viața lui simțea și el câtă dulceață este munca pe care o faci în ogorul tău. În Socodor nu-l știa nimeni pe Șofron, era om venit în curând, o știa însă pe pădureanca și îl știau că se ține de dânsa, îi este rudă sau om din sat, știau că el umblă des la casa lui Martin, iar ea se duce adeseori de-i rânduiește prin casă și spală albitura și poartă grijă de el întocmai ca de Martin și de copiii lui. De aceea lumea îi zicea lui Șofron, Șofron al pădurencii. Iorgovan își petrecea în birtul de la Curtici. Mă, Iorgovane, grăi scrietorul, îți mai aduci tu aminte de pădureanca? Al dracului de frumoasă mai era. Iorgovan se uită lung la el. Îmi aduc, zise, grozav îmi aduc aminte. Măi, știi tu că fata aceea e fată, măi, cum nu mai e alta pe lume. Știi că acum se ține cu Șofron?
urmă scrietorul. Al dracului e pădureanul acela. Iorgovan se ridică în picioare, se uită câtva timp țintă la el, apoi își trecu ochii peste masă, căutând să găsească ceva vârtos și greu. Nu era decât sticla cu vin. El o apucă de gât, o ridică și o aruncă drept în capul scrietorului, care stătea uimit în fața lui. Se ține? Simina se ține? Răcni el apoi și se aruncă turbat asupra nenorocitului, care se răsturnă cu fața plină de sânge la pământ. Săriră toți din toate părțile ca să-i desparță. Iorgovan era feciorul lui Busuioc, bogătoiul, și putea să spargă capul scrietorului, fără ca să îi se mai întâmple și vreo altă nenorocire. Și aceasta îi era însă destulă. Doi dintre oameni îl apucară și îl scoaseră cu puterea din birt, ca să-l ducă acasă, și peste puțin se adună lume multă, mai ales copii, în fața birtului, ca să afle ce s-a petrecut și să vadă ce se petrece mai departe. Văzând că oamenii se iau droaie după dânsii, Iorgovan își veni în fire, se opri în loc și privi împrejurul său. A fost destul," zise el, nu mă mai faceți și asta. Lăsați-mă că mă duc eu singur, oriunde ați voi să mă duceți." Acasă," grăi unul dintre dânsii. Chiar și acasă," îi răspunse Iorgovan. Acum, oriunde ar fi mers mai bucuros decât acasă. Dar trebuia să scape de ochii lumii și el plecă cu pași iuți înainte. Mergând, el nu se uita nici la dreapta, nici la stânga, nici înapoi. Îi vedea cu toate acestea pe oameni, venind în urma sa, îi auzea întrebându-se asupra celor petrecute și ar fi voit ca prietenul lui să moară, pentru ca nimeni să nu afle de ce l-a lovit cu sticla în cap. Sosit apoi acasă, el stete neclântit, față în față cu taică-său, în vreme ce oamenii veniți cu dânsul spuseră cele petrecute. Unde ai ajuns? Ce-ai făcut, Iorgovane?" grăi Busuioc mâhnit până în adâncul inimii, după ce se văzu singur cu dânsul. Eu n-am făcut nimic," îi răspunse feciorul. Tu le-ai făcut toate." Grăind aceste, el se depărtă, ca să nu-l mai simți aproape de sine pe taică-său și să poată înnăbuși pornirea ce izbucnise fără de veste în el cu atâta putere, încât îi venea să-și iei lumea în cap, să se ducă departe, până ce nu îi se va pierde și urma. Busuioc alergă iar la popa. Acum, mai ales acum să-l lăsăm în pace," grăi popa, și dacă nu-și vine nici acum în fire, atunci e rău. Vorba e numai să punem lucrurile la cale și să facem ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic." Popa se duse dar la scrietorul, care zăcea bolnav, îl împăcă și lucrurile se neteziră, iar Iorgovan rămase nesupărat de nimeni. El avea însă destulă supărare în el însuși. I se tulburase toată firea și în tulburarea lui nu mai găsea nicăieri odihnă. Îl vedea mereu înaintea sa pe șofron, căutându-și molcom de treabă, îl vedea pe scrietorul răsturnându-se cu fața plină de sânge, se vedea pe sine lovind, fără cruțare în simina, bătându-și joc de norocul său, tăvălindu-se prin birturi, furând pe taică-său și auzea neîncetat cuvintele: "Șofron e om, Iorgovane." Da, șofron era om. Dar una îl strivea pe Iorgovan mai presus de toate: încordarea dintre el și taică-său. Tu le-ai făcut toate." Aceste vorbe, spuse așa, în pripa mâniei, Iorgovan nu putea să și le ierte. Trebuia să mai adauge ceva la ele, să le lămurească, să pună tot ceea ce avea pe inimă. Mai avem o vorbă," își ziceau ei amândoi de câte ori ochii lor se întâlneau. Niciunul nu avea însă destulă vârtute în el ca să deschiză vorba. Lui Busuioc îi era silă, iar feciorul său se temea ca nu cumva să se întâmple un lucru de care s-ar îngrozi un întreg colț de țară. Joi după amiază zi, 5 zile după cele petrecute la birt, Iorgovan îl întrebă pe taică-său dacă se duce el ori nu la Arad. O să mergem vinerea viitoare," îi răspunse bătrânul strâmtorat. De ce?" ar fi voit Iorgovan să întrebe. El însă se întoarse îndărătnic în călcâi, ieși din casă și plecă drept spre birt, așa din pornire îndărătnică, fără ca să-și mai dea seamă despre ceea ce face. Voia să-l doară pe taică-său. Intrând în birt, el simți că toți se feresc de el. Ceru vin, așteptă însă timp îndelungat și nimeni nu-i aduse. El începu să bată în masă. Vine,
îi răspunse unul dintre băieți, dar trecu iar timp la mijloc și nimeni nu veni. El începu să bată din nou în masă, văzând apoi că acum nici nu-i mai răspunde nimeni, se ridică mânios și se duse în partea cealaltă a bitului, unde îl văzuse pe băiet. Acesta stătea nedumerit într-un colț. "Cei?" grăi Iorgovan mânios. Băietul dete strâmtora din umeri, iar cei 4 oameni, care erau la una dintre mesele despre uliță, rămaseră privind cu încordare când la unul, când la altul. Busuioc a lăsat vorbă să nu-i mai dăm, grăi băietul întorcându-se spre ei. Iorgovan începu să râză. "Aici," zise el, "nu poruncește Busuioc, poruncesc eu. Tu mă știi că nu mă pricep la glumă. Adă vinul." Grăind aceste, el se întoarse iar în partea retrasă a bitului și se așeză din nou la locul lui. "Dumneavoastră vedeți că n-am încotro," le zise băietul celor 4 oameni și se duse de-i dete vinul. Râzând apoi așa în el, Iorgovan își beu încetul cu încetul cele câteva pahare de vin, mai stete cât mai stete fără de nicio treabă, apoi plăti și pe înserate o luă drept spre moară ca să-și încheie socotelile. Ca totdeauna erau și acum oameni la moară și câțiva dintre dânsii stăteau de vorbă cu morarul la lumina unei lămpi, ce era atârnată într-un cui deasupra meșcioarei din colț. Ei se sculară când Iorgovan intră. Iorgovan le zise bună seara, se așeză cam posomorât la masă, apoi luă Condica și Peana ca să facă socoteala. Nu era beat, vedeau însă cu toții că e cam amețit. "Nu e stricat nimic la moară?" îl întrebă el pe morar. "Nimic," răspunse acesta. "Ia să vedem," grăi Iorgovan ridicându-se. "Taica zice că nu o să ducem făina pe mână la târg. Mă duc însă eu singur și dacă e ceva de trebuință, e bine să știu." În moară erau 3 lămpi, una deasupra coșului, alta în fața locomobilei, unde lucra morarul, iar a 3-a cea atârnată deasupra meșcioarei. În partea dreaptă a morii, unde se aflau roatele cele primejdioase, era de tot întuneric. Văzând că Iorgovan pleacă spre această parte, morarul luă lampa din părete și plecă cu ea în urma lui ca să-i lumineze. Iorgovan cercetă cu deamănuntul roate, șuruburi și chinci, atingându-le mereu cu condeiul pe care îl avea în mână. La roate însă el lăsă condeiul să cadă fără de veste, apoi zise că e bine și se întoarse el la Condica de pe masă. Morarul atârnă iar lampa de cuiul ei. Iorgovan începu să caute pe masă. "Condeiul," zise el, "așa-i, l-am uitat." Morarul grăbi să-l caute. "Lasă, că mi-aduc aminte unde l-am scăpat," îi zise Iorgovan, și se întoarse iar spre partea întunecată a morii. Morarul sări din nou la lampa din cui, o luă și plecă cu ea în urma lui. Iorgovan se opri strâmtorat din drum. La asta nu se gândise. "Adă lampa," grăi el cu glasul înnăbușit și tremurând în tot trupul. Luând însă lampa de la morar, el o apucă așa, că tinicheaua strălucitoare rămase întoarsă spre fața lui și nu numai că nu-i arunca lumina în cale, dar îi mai lua și vederile cu strălucirea ei. Câtva timp se făcu liniște, încât nu se mai auzea decât învârtirea roatelor neobosite, bătaia coșului și pașii lui Iorgovan, care înainta oblu spre unul dintre stâlpii de la dreapta locomobilei. Deodată scoase un răcnet de se cutremură toată moara, hârburile de sticlă căzură sfărâmate peste fierăria locomobilei și moara se umplu de lumină. Grăbind să dea ajutor, oamenii îl găsiră pe Iorgovan sub stâlp, învăluit în flăcările care într-o clipă cuprinseră hainele de pe el. 22. Fă 3 cruci și zi, Doamne ajută, când treci pragul casei, fie ca să ieși, fie ca să intri, căci lumea din întâmplări se alcătuiește, iar întâmplarea e noroc sau nenorocire și nimeni nu știe dacă e rău ori bun ceasul în care a pornit, nici dacă va face ori nu ceea ce își pune de gând. Nenorocirea îl ajunsese năprasnic pe Iorgovan. A dat în graba lui peste stâlp, s-a izbit de el, a spart lampa și a căzut aprins la pământ. Cine e oare acela care s-ar încumăta să se laude că nu i s-ar fi putut întâmpla și lui una ca aceasta? Cine oare putea să nu fie cuprins de milă când vedea plin de arsuri tot trupul, o rană? Satul întreg era adunat la casa lui Busuioc,
când oamenii îl aduseră pe Iorgovan și nimeni nu se mai gândea să alerge la focul ce ardea în marginea satului, mistuind și moara și grâul din saci, și făina din coș și condica cu socotelile morii. L-au frânt și pe el roatele ca pe pupăză, zicea unul. Unii știau că e mort, alții că mai trăiește, dar nu s-o ducă până a doua zi, iar alții că n-are decât pe aici pe acolo câte o arsură, care o să-i treacă în câteva zile. Când doctorul sosi la casă, se îndesuiră cu toții în urma lui și curtea lui Busuioc se umplu de lume. Când doctorul intră, Iorgovan zăcea nemișcat și amețit de usturime. Doctorul îl căută cu deamănuntul, stete apoi pe gânduri și dete din numeri. E rău de tot, zise el, dar omul e tânăr și poate încă să scape. O să facem tot ceea ce va fi cu putință. Averea mea toată ți-o dau, strigă Busuioc, numai să-l mai văd încă mergând la birt. Iorgovan își ridică ochii spre el. Nu mai vreau, grăi apoi încet. O să vezi tu că nu vreau. Preste puțin, el apucă mâna doctorului, o strânse cu deznădăjduire și se uită lung și stăruitor în ochii lui. Ai răbdare, îi zise doctorul, că scapi. Am răbdare, mă vezi că nu mă vait, îi răspunse Iorgovan. Și avea Iorgovan răbdare. Ceasuri întregi, el zăcea nemișcat în culcușul lui, iar când se apropia cineva de dânsul, ochii lui râdeau. Liniște, multă liniște cerea doctorul, și liniștea îi intrase chiar și în suflet, căci omoară durerea trupească, orice simțire din om, și rămâne ea singură stăpână pe el. Primind vestea despre nenorocirea ce l-ajunsese pe Iorgovan, Simina sări în picioare. Nu-i adevărat, își zise ea. El minte și acum, și-a făcut el însuși nenorocirea. Apucată de gândul acesta, ea alergă la șofron. Du-te, zise el, că o să-i fie bine, dacă te vede și te știe aproape. Simina își încleștea mâinile, rămase câtva timp cu ochii ațintiți la el, apoi își acoperi fața cu amândouă mâinile și suspină adânc și lung. Ce-i? Întrebă el, apropiindu-se de dânsa. Șofroane, îi răspunse ea, luându-și iar firea ei așezată. Busuioc vrea, mi-a spus-o alaltăieri preoteasa, și eu nu mai pot, nu mai vreau, nu mă mai iartă firea să-i zic ba. Îl iubesc, șofroane, pe Iorgovan. Ce să mă fac, dacă îl iubesc cum aș iubi pe copilul meu? Și, Doamne ferește, mi-e groază de gândul morții lui, mai mult decât de al morții mele. Șofron se dete puțin înapoi. Atunci nu te duce, zise el. Nu-l iubești tu pe el cât te iubesc eu pe tine. O știu, strigă ea, asta e că o știu. Ca tine, șofroane, nimeni nu poate, că tu ești om, iar eu sunt o muiere ticăloasă care nu poate nimic. Pot eu, zise el, și nu te las. Dacă te iubesc și nu te vreau, e fiindcă văd că nu e bine nici pentru tine, nici pentru mine. Iar nu pentru ca să te las să dai nenorocirea pe care o văd, o simt. Am trăit-o de atâtea ori, stând de vorbă cu mine însumi. Viața ta e a ta și mie de-a lui prea puțin îmi pasă. Și ce vrei să-mi faci?" îl întrebă ea îndărătnicită. Ce vreau?" răspunse el. M-am gândit eu și la asta. Mult mă gândesc eu și tot la tine mă gândesc. Am destul timp. Când port coarnele plugului și potrivesc brazda, ca să fie dreaptă și potrivită în adâncime, n-am altă treabă decât să gândesc, fiindcă lucrul ăsta îl fac eu și prin întuneric. Atât de bine îl știu. Mi-l face mâna ea de ea, oarecum fără de știrea mea. Apoi știu eu ce-i în mine și nu se poate în lumea asta să o știi și tu, fără ca să ții la mine, măcar cum țin eu la coarneșul meu, fiindcă e al meu și trage bine și mă cunoaște. Mă simte, Simino, de departe, și când mă duc să-l iau de la iarbă, se întoarce spre mine, își ridică ochii și mă așteaptă uitându-se în calea mea. Și dacă nu vrea coarneșul un lucru, nu pot nici eu să-l fac cu toată inima. Tu fă ce vrei, dar știu că nu poți. Iar dacă poți, Simino, atunci e mai bine să fii dobitoc decât om. Simina rămase câtva timp pierdută și cu ochii la pământ înaintea lui, apoi începu să plângă, îi apucă mâna și o sărută de mai multe ori. Nu pot, zise ea, ce să fac dacă nu pot? Șofroane, nu mă părăsi. Niciodată, răspunse el, tu știi că niciodată nu o să te părăsesc.
și s-a dus Simina la curtici, fiindcă nu mai putea să rămâie. Busuioc era gata să-și dee toată averea ca să-și vază încă o dată feciorul pus în picioare, dar nu i-a spus doctorului că a venit Simina Pădureanca să-l vază și să-l caute pe bolnav. Ce știa doctorul? Te pomenești că ar fi zis că nu e bine să o vază, nici ea ca să-l caute. Când Simina intră în casă, Iorgovan zăcea pe spate, liniștit și nemișcat ca de obicei. Ea se apropie tremurând și fără de zgomot, apoi când ochii lor se întâlniră, rămase neclântită în loc, sub farmecul ochilor lui mari. Vai, Doamne, tu, Simino, săracul de mine!" șopti el. Apoi își adună toate puterile, ridică amândouă brațele spre ea, o apucă de umeri, o aduse spre el și sărută gura, apoi un ochi, apoi celălalt, apoi o depărtă, ca să se poată uita drept în fața ei și iar o sărută. Ea îi luă mâna și o dete încetinel înapoi, se lăsă pe pat lângă dânsul, își puse capul lângă al lui și câtva timp rămaseră așa tăcuți și nemișcați. Și șofron ce mai face?" întrebă el într-un târziu. Ea tresări, se ridică puțin, apoi se întoarse asupra lui, îi luă capul între mâini și îi sărută fruntea. Cuprins de fiori, Iorgovan își strânse încă o dată toate puterile, ridică din nou brațele ca să o cuprinză cu ele, apoi dete un gemet lung, brațele îi căzură înapoi și răsuflarea îi se curmă. Simina se dete îngrozită înapoi, se îndreptă, stete câtva timp ca scoasă din fire, apoi se întoarse repede, se uită prin casă, se duse de deschisă ușa și strigă tare, dar cu glasul așezat și deschis. O luminare!